Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know, they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In
Da, bun baby, suntem live în seara de cripto, episodul 9 din sezonul 9, magie, vrăjitorie, taco, Trump la datorie. Uite-l aici, în continuare Trump ne face surprize din ce în ce mai interesante, deoarece săptămâna asta a zis că a negociat cu oricine era disponibil din Iran și făceam și o glumă pe internet, mai ales că astăzi este 1 aprilie și desigur vă salut pe toți, o să fie glume nelimitate pe internet. Bine ați venit în acest live care e desigur unul epic pe care inteligența artificială nu poate să-l recreeze încă, adică nu poate să miște așa ca Daniel Niță, dar revenind la Trump care săptămâna asta a negociat cu oricine a găsit el în Iran și făceam o glumă fix pe tema asta, că Iranul are 15.000 de lideri. Dacă te uiți, are și președinte, mulți dintre voi ați aflat acum câteva zile că are președinte deoarece Trump cică negocia cu el. Ați văzut că are lider suprem, ați văzut că are ayatollah, ați văzut că are șeful la armată, ați văzut că are șeful la rachete și fiecare în parte negociază, să zicem, în felul lui. Iar Trump pare că a negociat cu președintele din Iran, iar desigur peste câteva ore vine cel care e liderul suprem sau ayatollahul și zice că nu este adevărat și nu este niciun fel de negociere între Trump și Iran. E foarte important ce se va întâmpla astăzi dimineață, dacă vreți să vă treziți să vedeți, undeva pe la ora 4 și o să discutăm despre asta, deoarece Trump o să aibă un discurs destul de important în ceea ce privește Iranul. Și o să discutăm și în acest live care sunt teoriile, adică ce o să ne zică Donald Trump în acest discurs și desigur cum vor mișca piețele, pentru că la asta ne uităm cu toții. Acest live o să ne concentrăm pe partea economică și desigur pe partea de investiții și de piețe financiare destul de mult, da? Ca de fiecare dată, dar o să discutăm și ce se mai întâmplă în lume, deoarece toate sunt interconectate și asta cumva fie ne bagă bani în buzunar, fie ne scoate bani în buzunar. Până acum Trump ne-a cam scos bani în buzunar, sperăm să ne aducă înapoi banii și vom vedea ce se întâmplă la ora 4, deoarece la ora 4 va avea un discurs în ceea ce înseamnă războiul din Iran și imediat o să trasăm niște idei, adică să vedem la ce ne putem aștepta și ce reacții ar putea avea piața. Oricum, noi știam și vă ziceam câteva chestii destul de interesante. Vă ziceam că Trump cel mai probabil se va retrage din Iran, din acest război și va lăsa alți actori în zona respectivă. Deja am văzut că Israelul probabil va rămâne, deja am văzut că e posibil Arabia Saudită să intre și ea în război și Emiratele, rămâne de văzut, dar cel mai probabil Trump se va retrage și probabil asta e una dintre teorii că ne va spune că în 2-3 săptămâni el se va retrage din acest război, că și-a atins toate țintele și papa, la revedere, să duce spre Cuba. Asta era și ideea mea principală, zicea lumea, păi cum poate Trump să încheie acest război? Fix așa. Acum discutăm, este viabil ca Trump să se retragă din zona respectivă și să-i lase pe ăștia acolo, pe Israel și pe țările din zona arabă, sau nu este viabil și e doar un teatru ce face în momentul de față ca să se pregătească de alte lucruri, cum ar fi o invazie terestră, nu? Că toată lumea se gândește la asta și vă ziceam și eu că e foarte posibil să vedem și ceva acolo. Eu zic că s-ar putea întâmpla amândouă, dar dacă rămâneți aici un pic mai târziu o să discutăm fix despre scenariul ăsta, cum s-ar putea întâmpla amândouă. Acum, mai desigur și un scenariu în care Trump o să zică că nu se retrage din regiunea respectivă și merge peste ei acolo, că face un pact cu Uniunea Europeană și se duce și ia frâiele în strâmtoarea Hormuz și o să deblocheze toată strâmtoarea Hormuz, ok? Și de-abia apoi o să plece. Mai e o teorie că o să facă un deal cu Iranul, ceea ce pare că momentan nu e chiar așa de ușor de făcut, având în vedere că i-a bombardat pe aia de nu mai știau pe unde să fugă, ați văzut și voi, i-a bombardat peste tot, dar au munții respectivi care, e foarte greu să ajungi la ce au ei acolo la bazele lor, deoarece mare parte dintre ele sunt construite în zona muntoasă, da? Și nu o să poată asta niciodată. Da, o să le luăm la rând să vedem care e teoria și ce ne va spune Trump undeva pe la ora 4 dimineața. Vă ziceam și încă ceva în legătură cu NATO. Vă ziceam că cel mai probabil următoarea mutare pe care Donald Trump vrea să o facă este să se retragă din NATO. Și acum noi am mai discutat chestia asta. Țările din Uniunea Europeană au făcut eforturi destul de mari în ultimele luni, așa s-au trezit și ele în ultima clipă, în ultimul ceas. S-au trezit că, domnule, mamă, ce ne face Trump că vrea să iasă din NATO, că nu mai vrea să dea bani, că nu știu ce, și hai să ne înarmăm și noi. Ne vrem să ne înarmăm și noi și vrem și noi acum să fim importanți fără Statele Unite și să băgăm bani în zona de armament, da?
Ceea ce, desigur, e prea târziu dacă mă întreb pe mine, e o încercare acolo, dar după cum le-a zis Trump și acum a amenințat destul de puternic că ar vrea să iasă din NATO și probabil asta o să fie următoarea mișcare. Acum, vă și ziceam că nu poate să iasă din NATO atât de ușor, deoarece trebuie votat în Congres, trebuie votat în Senat, dar ce poate să facă Donald Trump e ce a făcut și la acest război. Ce acest război putea să-l înceapă Trump? Nu, avea nevoie de aprobare, avea nevoie de aprobare de la Congres, avea nevoie de aprobare de la Senat și ce a făcut Trump? A zis, băi, nu este război. A făcut aceeași mutare pe care a făcut-o Putin, este o operațiune specială sau este o operațiune de nu știu cum, da? Și n-a mai trecut votul deoarece nu este război. Atâta timp când nu este război, omul poate să se ducă să facă ce vrea el, da? La fel probabil o să facă și cu NATO. O să zică, ok, nu putem ieși din NATO, nu vreți să votați să ieșim din NATO, având în vedere că Statele Unite dă atât de mulți bani, e ok, nu mai dăm niciun ban, tăiem toată finanțarea pentru NATO. Și atunci, îți dai seama, dacă Statele Unite nu mai are niciun fel de implicare din punct de vedere financiar, poate nici din punct de vedere al armatei, e ca și cum a ieșit din NATO, numai că rămâne acolo doar cu numele. Mai probabil asta se va întâmpla, dacă mă întrebați pe mine, și toți cei care ziceau nu poate să iasă din NATO, poate să iasă în felul ăsta, adică să rămână acolo doar așa, de dragul doar rămâne, că nu poate să voteze Senatul ce trebuie, nu? Dar dacă vrea Donald Trump, crede-mă că se poate întâmpla și asta. Și a trimis semnale nenumărate prin Rubio, ați văzut ieri, Rubio a zis, suntem foarte dezamăgiți de NATO și ce s-a întâmplat acolo, că nu ne dau bazele, nu vor să se implice deloc în războiul ăsta, iar țările europene, Franța și toate astea importante, Germania, Merz a zis că nu este războiul nostru și nu ne implicăm noi. Ceea ce este adevărat. Ce să caute NATO, care este o zonă cu membrii de apărare, adică cam asta e. Membrii care sunt în NATO au format această organizație pentru apărare, nu pentru atac. Deci în mare parte înțelegi, da? Acum, nu știu dacă înțelegi pentru a nu da bazele americanilor, măcar să-și țină avioanele acolo. Asta nu știu dacă poți înțelege. Ați văzut că România acolo a mutat destul de bine. Nicușor a zis, da, domnule președinte, yes, Mr. President, make a taco great in Romania. Please, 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 please. Și s-a dus, bam, și a făcut taco în România, deoarece noi le-am dat voie să folosească acele baze desigur care au fost create și cu ajutorul, mare parte cu ajutorul americanilor, da? Și scutul de la DVSL și multe alte lucruri. Deci Trump, dacă vrea, se poate delimita de NATO și cel mai probabil asta o să facă și apoi o să se ducă spre Cuba. Acum, hai să revenim la teorii, că ziceam că vorbim de teorii, ce o să zică Trump. Spuneți și voi pe chat și dacă sunteți aici pe chat, lăsați un comentariu, nu uitați și de butonul de like pentru a duce live-ul ăsta cât mai sus în algoritm, da? Deci hai să vorbim un pic de teorii, că ne mai strângem aici, suntem 568, bun, vorbim de teorii, da? Deci prima teorie cu cea mai mare probabilitate e că Trump o să zică că războiul ăsta s-a terminat sau se va termina. Eu cred că o să zică că se va termina în 2-3 săptămâni și cam astea sunt toate preconizările în momentul de față că va zice Trump. 2-3 săptămâni își atinge toate țintele și pe urmă, bam, pleacă de acolo din regiunea respectivă și după cum zicea el, nu mai este problema mea, Hormuz, ok, dacă o deblocăm bine, dacă nu o deblocăm să vină europenii să o deblocheze, să vină ăia din Golf să o deblocheze, să vină asiaticii să o deblocheze dacă au nevoie să treacă petrolul pe acolo, pe noi ne interesează că avem petrol, avem petrolul nostru propriu, adică americanilor, da? Din zăcămintele lor de petrol și desigur acum au și petrolul din Venezuela, deci pentru ei nu e chiar atât de rău, nu? Să stea fără petrolul ăla din zona respectivă. Pentru celelalte țări este mult mai rău. Acum pot să zică și cum ziceam mai devreme că se duce și atacă regiunea respectivă. Eu zic că o să fie o îmbinare între cele două. Eu zic că el o să zică că se retrage din conflictul ăsta în 2-3 săptămâni. Acum întrebarea e de ce 2-3 săptămâni și nu instant? Știi, de ce 2-3 săptămâni? De ce nu acum? De ce nu ieși din conflictul ăsta acum și pleci? Păi nu prea poate, știi? Deoarece ăia din Arabia Saudită, din Qatar, din toate zonele alea, pierd foarte mulți bani în momentul ăsta și a zis, bă, Trump a început războiul, acum și termină-l, nu? Adică nu poți să pleci acum să ne lași. La fel și ăștia din Israel. Ce faci, mă, acum? Trump pleci după ce ne-ai ajutat atât, ai făcut, ai dres, nu știu ce. Ce cred că o să facă ca să-i împace? Păi ăștia probabil o să facă un atac un pic mai larg și probabil unul terestru în regiunea respectivă, da? În regiunea respectivă a strâmtorii Hormuz. Și asta pot să văd că se întâmplă până când Trump pleacă de acolo. Dar după ce își atinge și ținta asta și pune și niște soldați în zona aia, nu știu dacă or să fie neapărat americani, posibil să fie din Israel, ați văzut că ei au chemat
foarte mult personal în ultima perioadă pe partea asta de armată, e posibil să fie de acolo, dar cred că asta se va întâmpla. Cred că va da deploy la, nu știu, câteva mii de soldați în zona respectivă și va mai ataca de câteva ori zona aia. Și atât. Va încerca să facă un deal cu Iranul. Iranul probabil nu o să poți să faci deal pentru că ați văzut că e destul de descentralizat la ei. Faci deal cu președintele, nu vrea șeful la armată, nu vrea Ayatollahul, nu vrea ăla, nu vrea ăla. Deci e foarte greu să faci un deal în momentul de față, pentru că trebuie să le dea foarte mulți bani, trebuie să repare foarte multe orașe pe care le-au bombardat, trebuie să facă multe lucruri. Ok? Bun. Ce înseamnă asta pentru piețele financiare? Dacă Trump o să ia decizia asta în 2-3 săptămâni, în prima fază probabil piețele financiare o să aibă o reacție bună după cum vezi acum. Da? Piețele financiare urcă, Bitcoin adisese mai devreme $69.000, S&P-ul a urcat ieri pe aceeași știre că se face un deal acolo între Iran și Trump. Ați văzut din nou aceeași mutare ca săptămâna trecută. Vă ziceam, urmăriți-o dacă ați citit update-ul pe care îl fac în fiecare luni, vă ziceam același lucru vă și săptămâna asta, un short squeeze, deoarece din nou shorții se aglomerau destul de tare duminică luni și au fost din nou lichidați, mai ales pe bursă de data asta față de zonele trecute încât ai văzut pe zona de cripto, dar și pe petrol. Erau foarte mulți long, da? Erau mulți long din zona aia de 105. Și ați văzut că au fost lichidați similar ca săptămâna trecută. Acum se va întâmpla similar ca săptămâna trecută și finalul de săptămână va fi unul foarte volatil și destul de negativ, da, pentru bursă și pentru cripto. E o probabilitate, numai dacă Trump face așa, zice ok, în 2-3 săptămâni ieșim și asta zice mâine la ora 4. Iar joi noapte, da, deci o zi mai târziu, adică vineri dimineață, se duce și atacă cu un ultim foc și cu un ultim heirup, da, zona respectivă și dă deploy la trupe, atunci da. Dacă Trump pune trupe pe teritoriul iranian, piețele o să corecteze foarte puternic, da, o să ne uităm imediat, da. Țineți cont că se închide bursa joi, vineri nu se mai deschide, este închisă, este Good Friday, o de asta la ei, da. Nu mai au, să zicem, au câteva sărbători, da? Asta cum se numește și asta, Good Friday, de asta, vinerea bună, da? Vinerea bună. Și nu e deschisă bursa. Asta înseamnă că Trump are un spațiu, are un weekend mai lung în care poate să-și desfășoare activitatea, pentru că piețele financiare nu sunt deschise. Și da, asta aproximez că va spune că el se va retrage, plus va pune presiune foarte mare pe NATO și va spune că vrea să se retragă probabil și din NATO. Ok? Și chiar dacă Senatul și Congresul nu o să-i dea aprobarea, el tot o să facă mutarea respectivă. Și din nou, cine este pierzătorul? Europa. Europa și Asia în mare parte. Poți să te gândești, bă, ăsta a fost de fapt planul lui Trump? Nu știi, adică nu știi ce-i trece prin cap acestui om de aici, da, acestei portocale, nu știi ce-i trece prin cap și dacă ăsta a fost planul să destabilizeze zona europeană pentru că a fost nemulțumit că nu i-au dat Groenlanda. E și asta o posibilitate, da, ar fi și asta o posibilitate, să zic ok, cum îi nenorocim acum? Păi, intrăm în Iran, da, blocăm strâmtoarea Hormuz, nu mai trece petrolul pe acolo, ați văzut că țările europene, în mare parte dintre ele, au nevoie de petrol din zona respectivă, că nu produc foarte mult, dacă România e al treilea producător din Uniunea Europeană de petrol. Imaginați-vă! Și noi de-abia ne descurcăm noi, că și exportăm mare parte din el, din asta și România acum a dat stare de urgență pe zona de carburant, pentru că nu mai avem, exportăm o parte din el, suntem al treilea exportator din Uniunea Europeană, țineți cont de asta. Și au zis Trump, băi, dacă ăștia n-au cum punem presiune pe ei? Păi fix așa punem presiune pe ei, zicea că este un tigru de hârtie, da? Trump a zis că Uniunea Europeană este un tigru de hârtie, exact cum a zis și Putin, da? Și a fost de acord cu el, da, este un tigru de hârtie, hai să-l punem la încercare acest tigru de hârtie, să vedem ce se întâmplă, da? Acum nu știm, asta e doar o teorie, dacă Trump chiar a gândit-o el, a avut un master plan de genul ăsta să norocească Europa și de ce are făcut asta? Că până la urmă e cam singurul tău aliat așa, major în momentul ăsta. Clar că se mai schimbă geopolitica acum. Statele Unite ați văzut, se mai înțelege cu Rusia, acum se mai înțelege cu China, s-a certat cu China, se înțelege cu China, nu mai știi în mare parte. Dar e destul de clar că poate Statele Unite nu mai vrea să aibă controlul planetar, așa, și totul se reduce la datoria aia pe care o au ei, o datorie de 39, aproape 40 de trilioane. Și asta e o problemă pentru Statele Unite, doar ce trebuie să scape de ea. Și cum ar putea să scape de ea? Desigur, printr-un reset, care probabil la un moment dat va veni.
A venit și Buffett, da? Deci Buffett câți ani are? Spuneți-mi voi, 90, a făcut 90, ne uităm imediat să vedem câți ani are, 92, 93, 95, 100, cât naiba are. În continuare Buffett vine și râde în fața noastră și zice, corecție pe bursă, păi asta nu este corecție, eu stau pe 360 de miliarde în cash, nu mă gândesc să dau acum deploy la ea 360 de miliarde, dar îi ține acolo în caz că vine o corecție. Și la întrebare portărița, păi n-ai avut corecție? Și Buffett a râs, vă arăt imediat, și a râs. Ce corecție? Asta este corecție? Niciun caz nu este corecție. Vorbim când vine o corecție mai mare și a zis că în viața lui, nu știu, a văzut, cel puțin după 2000, a văzut 2-3 corecții majore și ultima mai majoră a fost în 2008. Deci aia e corecția pe care Buffett ar vrea să o cumpere și asta așteaptă Buffett. La 90 și câți ani are? Ia să ne uităm aici la Buffett să vedem. Buffett age, ia. Să vedem cât are Buffett age. Are 95 de ani, băi, deci 95 de ani. Deci la 95 de ani e născut în 1930. Omul în continuare așteaptă dipuri la 95 de ani și noi cumva suntem, domnule, suntem speriați că corectează Ethereum, că corectează bursa americană și ăsta de-abia așteaptă, înțelegi, să corecteze. Clar că are și capital destul de mare, 360 de miliarde, poate chiar un pic mai mult. Zicea că a vândut Apple prea devreme, apropo. Dacă vreți să vă uitați și la o acțiune interesantă, uitați-vă la Microsoft, da? Deoarece din 2013 Microsoft nu a mai scăzut sub media mobilă de 200 de săptămâni și asta este important, deci din 2013. Faceți voi socoteala, sunt aproximativ 13 ani, da? Deci de 13 ani n-a mai scăzut sub media respectivă, ceea ce este destul de important pentru o acumulare pe termen lung, dacă vă place acest Microsoft. Interesați-vă. Acum, nu intrați cu toată casa, nu băgați toată casa în Microsoft, ci încercați, dacă vă place acțiunea, da, Microsoft, să vă uitați la ea în mai multe regiuni. Prima, din punctul meu de vedere, ar fi la $300 și sub $300 pentru Microsoft. Dar o să ne uităm imediat să vedem. Dar țineți-o pe radar, deoarece este important acest aspect la Microsoft și mai sunt și altele pe care le vom discuta în acest live. Bitcoin este destul de volatil, merge în zona 68-69, analiza cam rămâne aceeași. Cred că vedem la un moment dat zona de 78-80 de mii, poate un pic peste 80 de mii pentru Bitcoin. ETH s-a ținut foarte bine, am și o teorie acolo ce ar putea urma după zona respectivă de 80 de mii, care se lasă așteptată, după cum vedeți, pentru că ai volatilitate. Făceam și o glumă, nu știu dacă mai e glumă. Nici nu mai trebuie indicator. Deci la tranzacționare și la investiții în 2026 nu-ți mai trebuie indicatori. Te duci direct, deschizi Twitter-ul sau deschizi orice news outlet, te duci pe știri și vezi ce a mai zis Trump. Sau ai nevoie de Trump și 1-2 ayatollah. Cu un Trump și 1-2 ayatollah ai închis tranzacționarea. Nu mai ai nevoie de nimic altceva, ok? Deoarece acolo, dacă Trump zice ceva să înțelege cu Iranul, bam! Pump. Dacă pe urmă vine liderul din Iran și zice că nu este adevărat, bam, dump, n-ai ce să faci. Adică pur și simplu n-ai ce să faci, ați văzut. Lucrurile arătau, bam, gata, oamenii șortau, urșii șortau, arată rău, vine Trump, dă un tweet, bam, i-a lichidat pe toți. Păi ce facem? Bă, cumva ne e dor de Biden, nu? Cumva ne e dor de Biden, că acolo nu se întâmpla nimic. Ăla stătea și mânca înghețată și absolut nimic nu se întâmpla în lume. Putea să facă lumea orice, ăla mânca înghețată și piețele să tranzacționau măcar într-un range important. Am avut și altcoin season, am avut și Bitcoin că a urcat, am avut și ETH că a urcat în mandatul lui Biden. Trump ne-a nenorocit, ăsta este adevărul. Ne-a nenorocit. Bun. Bun, hai să vedem ce spăcea, lăsați comentarii, o să discutăm și despre ce vreți voi în acest live. Adică dacă aveți subiecte interesante, le putem discuta desigur. V-am pregătit aici câteva subiecte destul de interesante despre care vom discuta. Vom sta vreo 2 ore, 2 ore jumate. Ați văzut, data trecută am stat 3 ore la discuții. Bun, lăsați comentarii pe chat acum. Vă aparține. Puteți să faceți și glume de 1 aprilie, nu știu, gen TIA se tranzacționează la $50. Bun. La Eniță, în câte luni crezi că le capătă MSFD 500 de USD?
Ne uităm, depinde foarte mult de trendul bursei și am și acolo o teorie. Cred că bursa va mai corecta de aici, cred că se va duce 6200-6000 cel mai probabil după bounce-ul ăsta pe care îl vedem acum. Depinde și ce va zice Trump mâine dimineață, da? Și următoarele săptămâni. Apoi cred că va corecta undeva spre mai-iunie, iar din mai-iunie probabil până în septembrie, octombrie, noiembrie se va întoarce la 7000. Cel puțin asta cred că se va întâmpla. Acum, ce se va întâmpla și cu cripto și cu Bitcoin? Păi s-a ținut mult mai bine după cum ați văzut. Și asta cumva trebuie să fie o întrebare pentru urși care așteptau un nou minim cu începerea acestui conflict dintre Iran și Statele Unite, ceea ce nu s-a întâmplat. Și dacă nu s-a întâmplat, înseamnă că, la fel ca în cazul precedent în care Bitcoin era pe la 120-125 și erau numai știri bune și Bitcoin n-a mai crescut la all-time high ce a scăzut și acum e cam similar, dar invers. Adică Bitcoin n-a mai făcut un nou minim pe știri negative, ceea ce din nou este acolo ceva important, așa, e un semnal din punctul ăsta de vedere. Dacă Bitcoin urcă în 80, 85, poate 90.000 de dolari și pe urmă bursa se corectează undeva în mai când vine nou șef al Fed, undeva înapoi la 6.000, e posibil Bitcoin să se retesteze low-ul sau aproape de low-ul respectiv, dar eu cred că îl ține. Și atunci pe durata verii e foarte posibil să vezi Bitcoin și cripto care performează mai bine decât bursa americană. Apropo, țineți minte, acum câteva luni când corecta Bitcoin foarte puternic, iar bursa urca și făcea all-time high, vă ziceam că sunt câteva teorii aici. Și teoria ar fi că fie Bitcoin corectează înaintea trendului și este risk on asset care corectează înainte, da, în timp ce bursa merge în continuare în sus, fie Bitcoin corectează care nu are niciun fel de legătură cu macro și cu ce va urma și apoi recapătă și se îndreaptă pe unde e bursa americană, adică se îndreaptă peste 100, 110, 120 de mii și face și el all-time high. Pare că a fost prima parte, adică ați văzut, Bitcoin a corectat și apoi a corectat și bursa americană imediat după și acum pare că ajung un pic la paritate, deoarece era o discrepanță mare, nemai văzută niciodată de atunci din octombrie, din ce s-a întâmplat atunci. Știți foarte bine, bursa a făcut all-time high 3-4 luni la rând, iar Bitcoin se ducea și făcea numai minime și minime și minime și altcuiurile erau decimate din punctul ăsta de vedere. Deci cumva pare că se echilibrează situația și asta cred. Cred că pe timpul verii vom vedea un raliu mai extins pentru Bitcoin și pentru cripto, iar pentru bursă, da, la fel, dar poate mai slab un pic decât ce o să vedem pe cripto, deoarece pe bursă e și frică mare în momentul de față cum era pe cripto în trecut și probabil orice raliu un pic mai avansat spre zona de 7000 probabil va fi vândut la un moment dat, dar asta cred că 6000-6200 în continuare poate retesta bursa, cred că va ține regiunea respectivă și cred că până în midterms în toamnă va avea un raliu pe durata verii, deoarece vrei să faci fericiți oamenii, nu? Mai ales după ce ai făcut necăjiți că prețul la petrol acum a urcat la 4-5 dolari per galon în Statele Unite, vrei să le dai și lor ceva și să arate bine. Probabil și asta a vrut Trump, a zis, băi, hai să corectăm bursa, că oricum era mult prea ridicată și dacă o mențineam așa la 7300, puneam un top macro, poate un 7500, hai să o corectăm, similar cum am făcut anul trecut în 2025, cu conflictul ăsta, lovim și bursa, lovim și Europa, lovim și NATO, lovim și petrolul, lovim tot ce se poate, ok, în momentul de față. Pe urmă ne retragem, încheiem conflictul ăsta, îi lăsăm pe ăștia să se certe între ei acolo, nu știu ce. Oricum economia noastră este puternică, avem petrol, avem gaze, avem toate cele, iar probabil bursa va urca pe durata verii. Probabil asta a fost ideea și lui Trump, cel mai probabil în ceea ce înseamnă bursa și tot ce se întâmplă aici, plus noul șef al Fed care va veni din mai, deci Jerome Powell mai are o singură ședință, cea din aprilie, pe care o să o vedem aici, cred că pe 28-29 aprilie în regiunea respectivă și apoi papa la revedere. Vom vedea ce se întâmplă din iunie, da? Că mai probabil e pauză din câte știu. Deci din iunie o să avem prima ședință Fed cu un nou șef. În care probabil va fi Kevin Warsh, dar e destul de clar că cel mai probabil se va tăia dobânda de referință, da? În mandatul lui, poate nu din prima ședință, dar ulterior cel mai probabil da. Ok, bun. Deci asta este ideea în ceea ce înseamnă perioada următoare pentru cripto și pentru acțiuni, dar o să intrăm și o să ne uităm un pic mai avansat pe grafice, dar așteptați-vă la volatilitate, mai ales că mâine este joi. Ați văzut că joia, de vreun an de zile, e corecție aproape în fiecare joi, și pe bursă și pe cripto, dar mai ales pe cripto. Nu știu dacă va fi diferit mâine în niciun caz.
Desigur, mai avem și șomajul, care probabil se va raporta, chiar dacă bursa americană este închisă și avem Good Friday vineri, se va raporta și ăla e un moment cât de cât important. Așteptarea e undeva pe la 4,5% în momentul de față pentru șomaj și la NFP pe la 50.000 din câte am văzut eu, dar o să ne uităm imediat pe Daniel Niță pe roșu, o să vedem. Bun. Daniel Niță, nouă la Ayatollah. Bun, ce glume aveți de 1 aprilie? Hai să vedem aici, da, glume bune să fie, puteți să le legați de orice vreți voi, țineți totuși într-un parametru așa, cât de cât, puteți să faceți despre Trump, puteți să faceți despre Daniel Niță, puteți să faceți despre ce vreți voi, live-ul ăsta vă aparține și vouă, lăsați un comentariu pe chat și imediat mă uit aici, ok? Ați văzut că Naționala României de fotbal nu s-a calificat la campionatul mondial, cu toate că eu vă ziceam că 1-1 este un scor pe care îl văd, n-a fost absolut departe, pentru că se putea cu bara respectivă, dar clar turcii mult peste noi, nu mult, dar peste noi în mare parte, plus că noi doar ne-am apărat, că asta știm din istorie să ne apărăm. Problemele fotbalului românesc sunt mai mari și nu țin neapărat de Mircea Lucescu și doar de meciul ăsta sau de fotbaliști, că lui mai înjură și toate cele. Eu am zis-o așa, să zicem că ai un Ferrari, da? Dacă n-ai infrastructura, degeaba ai Ferrari și mergi cu el până în România și dai până gropi. Asta zic, nouă ne trebuie infrastructură, da? Care infrastructura aia durează între 5 și 10 ani. Dacă vrei să o faci ca lumea, da? Și să scoți această corupție din fotbal și să scoți politica din fotbal și multe altele, ca să poți să ajungi la un rezultat. Dacă nu, o să ai așa niște rezultate pe aici pe acolo câteodată, da? Ați văzut că și italienii, nici ei nu s-au calificat la campionatul mondial. Deci nu mai dați vina pe jucători, că oamenii au făcut și ei ce au putut, cum au putut în felul ăla și respect lor, pentru că să fii fotbalist nu este ușor, dar da. Asta e, n-avem momentul de față mai mult. Bun, aveți aici butonul de like, ok, aveți aici butonul de like, bam, îl puteți apăsa și bam, bubuie, o să facem așa ca să se vadă mai bine, perfect, acum se vede perfect, bun. Deci puteți să vedeți aici butonul de like dacă vă place, nu vă obligă nimeni, nu vă obliga niciodată și o să mă uit pe chat să vedem. Ia să vedem, nu știu de ce apare așa, apare XA, zici că suntem pe stream de chinezi aici, nu știu dacă este păcăleală de la YouTube sau ceva, dar uite cum apare, vedeți? Apare chestiuța asta, zici că e japoneză sau ceva, bun. Petrol and 5 lei, like if you like the Daniel on air community, zice Florin Claudiu aici. Daniel the new Ayatollah, bun. Big like and I'm watching it again. Bun, dar de ce le văd în engleză? E ceva, probabil YouTube-ul face chestii interesante și trolează aici sau ceva. Uite, vedeți? Eu le văd în engleză. Băi, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Asta este întrebarea. Uite, buy polka dot, le văd în engleză. Ceva s-a schimbat în matrice aici. Puteți să observați? Văd comentariile în engleză, dar nu știu de ce. Ia stai 2 secunde. N-am dat eu aici nimic. Fii atent aici că ne trolează YouTube-ul. Ceva se întâmplă. Asta e destul de clar. Ce habar n-am. Pentru că n-am dat aici nicio traducere, nimic la chestia asta, dar ne uităm imediat să vedem dacă ceva. Bine, nu, uite, apar în engleză, nu știu de ce. Nu știu de ce, chat, apar comentariile în engleză, le văd aici în română, uite. Turul 2 înapoi, un mare like și mă uit în reluare, ok? Bun, mai lăsați comentarii că le văd acum, voi le vedeți aici în engleză, nu știu din ce motive, le văd că le traduce el, cred că s-a activat acest translate singur, dar nu știu, eu n-am făcut nimic de ce s-ar fi activat, habar n-am. De ce s-ar fi activat singur așa de nebun, nu știm neapărat. Bun. Se termină războiul cu Ucraina. Momentan se termină asta cu Iranul și vedem și după. Dar v-am zis, probabilitatea crește în momentul de față să ai o terminare a acelui război, având în vedere că Putin își reface banii în momentul de față cu petrolul la $100 și având destul de mult. Se schimbă situația geopolitică. Europa are cât de cât nevoie de Rusia, fie că vrea, fie că nu vrea. Deci ar putea, într-un fel, să se ajungă la un acord și acolo. Dar ați văzut că e încăpățânare mare din ambele tabere, și a rușilor, dar și a ucrainienilor din punctul ăsta de vedere. Deci nu știm, întâi să vedem cum se rezolvă situația de aici, ok? Bun. Și eu aceeași problemă pe YouTube. Da, uite, vezi? Trolează YouTube-ul aici astăzi, de 1 aprilie. De 1 aprilie ne trolează YouTube-ul, nu mai avem nevoie de altceva. Bun, it has been active since April. Uite cum nu mai văd comentariile aici, nu mai putem. Băi, nu ne mai lasă nici să vorbim în română. E interesant, nu? Bine că nu ne-a pus comentariile în japoneză, că asta mai lipsea, să ne pune comentariile în japoneză. Bun, mai departe. Daniel, ce țară e favorită la Cupa Mondială? E foarte greu. Nu Anglia.
Anglia mi se pare destul de slabă în momentul de față, deci ei nu știu, Spania, probabil Portugalia. Ok, bun. Ce mai aveți aici? Mai lăsați comentarii, că acum le văd. If you have a VPN, dacă ai VPN, se mai întâmplă. Da, nu știu, n-am VPN activat în niciun caz. N-am VPN activat, n-am nimic activat. Pare că nu e doar de la mine. Bun. Hai să mergem pe lună. Apropo de lună, ați văzut că americanii se întorc pe lună? Cred că tot în noaptea asta decolează spre lună. De atunci, de prin 1900, dacă țin-o bine minte, 69 de când au pus piciorul pe lună cu Armstrong. Da? Acum se întorc pe lună și o să dea mitul ăla la o parte că Statele Unite n-a fost niciodată pe lună. Au fost și eu v-am zis că au fost pe lună și e foarte simplu să faci exercițiul ăsta, că de ce Statele Unite a fost pe lună. Și v-am mai zis, pentru că dacă nu ajungeau pe lună, ziceau ceva chinezii, ziceau ceva rușii, care erau foarte puternici pe zona de satelit, ați văzut că aveau înaintea celor din Statele Unite, deci dacă nu se întâmpla să aterizeze pe lună, ziceau ăia, ok? Nu e să zici că, bam, a plătit Statele Unite pe ruși ca să zică, băi, au ajuns Statele Unite înaintea noastră pe lună. Nu, niciun caz, îți dai seama, dacă se întâmpla să n-ajungă pe lună, ziceau ăștia, bă, n-au fost pe lună. Deci au fost proporții de 99,9. Acum, desigur, teoriile de conspirație sunt multe. Bun. Dacă americanii merg pe lună, n-ar fi bine să meargă și cripto încă o dată la lună? One more time, baby! One more time! Dacă se poate să meargă și cripto încă o dată la lună, că nu s-a mai întâmplat nimic de aproximativ câte luni? 5-6 luni de zile din octombrie, numai dildouri roșii am văzut. Apropo, s-a închis luna, în sfârșit am văzut o candele după vreo 5 la rând, cred că 5 au fost roșii, în sfârșit și pe Bitcoin și pe ETH am văzut una verde aici, deoarece Bitcoin a închis peste 67.000, ETH chiar bine, aproximativ 7%. E suficient pentru a spune ok, s-a terminat corecția și mergem la stele? Nu, trebuie în mare parte să urcăm măcar pe ETH 2600-2700, poate chiar 2800 ca să fii sigur că s-a terminat corecția și ai un bottom, iar la Bitcoin trebuie să reiei măcar zona de 85-90 de mii ca să poți să te gândești că asta a fost, ok? Dar o să discutăm imediat ce cred că se va întâmpla. Bun. Cine a zis că se întorc? Trump, kinda to the moon, băieți. Da, cred că mâine, ia să vedem aici. Moon, space, tomorrow, să vedem aici, dacă. Uite, în 53 de ani, NASA counts down to first moon mission în 53 de ani. Acum nu știu dacă, cred că asta e prima misiune, nu știu, dacă voi aveți mai multe detalii, nu știu dacă vor pune piciorul pe lună pe prima misiune, cred că o să fie a doua sau a treia, acum posibil doar să survoleze perioada, să survoleze în jurul lunii. Ok, nu știu, n-am citit prea mult, doar am văzut știrea, uite, NASA will launch a mission to the moon tomorrow, dar nu cred că e. Nu cred că e misiunea aia, să pună piciorul, ci e prima dată, cred că de survolare și apoi vom vedea dacă se întoarce după. Bun. Uită-te la NIO, pare că decolează. Dă-i, Doamne, să decoleze, că e singura acțiune pe care o am pe minus și vreau să treacă și ea pe plus. Și atunci pot să vin să mă laud că am toate acțiunile pe plus, ok? Chiar și după corecția asta pe care am văzut-o aici. Bun, în noaptea asta pleacă, parcă, da, în noaptea asta, dar nu știu dacă e acea misiune care va pune oamenii pe lună. Poate leagă și cripto, da, poate leagă și cripto de rachetă, nu? Asta zic, dacă leagă și cripto de rachetă, ziceți-mi ce glume știți pe 1 aprilie asta, zic că, nu știu, ceva de Trump, o glumă, ceva de Trump ar fi bună, nu știu, cu Nicușor Dan, Trump cu Nicușor Dan. Bun. Da, e a doua. Da, cred că din a doua încercare se vor duce și vor pune piciorul încă o dată pe lună. Doar orbitează, da, ok. Înseamnă că am citit binișor, adică doar orbitează în jurul. Adică o văd, îi zic papa la revedere și apoi, vezi, nu se leagă. Deci dacă se duceau și puneau piciorul pe lună, atunci da, cel mai probabil și cripto decola. Așa, dacă doar survolează, ce înseamnă asta? Înseamnă că e posibil să vezi o urcare, dar la un moment dat probabil o să cedeze urcarea respectivă, până când se întorc din nou pe lună. Bun. Azi este lansarea și doar fac survol. Artem 2, Artemis 3 lansează, da. Doar fac un conjur, ok. E a doua misiune cu echipă și doar orbitează. Luna nu se aselenizează. Corect, da. Bun. Nu stagnează pe lună. La un... Stagnează pe lună, da, rămâne ea blocați acolo pe lună. Nu se poate, deci noi nu putem să trăim pe lună, nu putem trăi nici pe Marte. Asta că era visul umed al lui Elon Musk, că vrei să trăiești pe Marte sau pe lună.
Nu prea poți. Pe lună poate hai că ai mai putea, să zicem așa, deoarece gravitația e un pic mai ok. Dar pe Marte, de exemplu, gravitația e foarte nasoală acolo. Deci dacă te duci să trăiești pe Marte, oasele tale s-ar micșora. Nu știu dacă ai putea să mergi, adică nu știu dacă ai putea să te ridici, chiar în costum. Dacă ai sta o lună, 2, 3 pe Marte, n-ai putea să trăiești prea mult acolo, deoarece gravitația este diferită și corpul tău va fi în fibrilații în fiecare zi, da? Și alte planete din sistemul nostru solar. N-ai putea să faci asta. Plus că cu rachetuțele astea noi nu ne putem descurca să batem viteza luminii niciodată și am mai discutat despre asta. Asta mi se pare, nu cu rachetele ajungi să bazi viteza luminii, ci trebuie să rescrii fizica ca să poți să bazi viteza luminii sau nu neapărat să o bați, măcar 99%, că Einstein zicea că nu poți să atingi viteza luminii, 99% zicem din viteza luminii. Bun. Survolează, adică fake pump, asta ziceam și eu. De ce a trimis Donald Trump un mesaj pe Twitter azi? Ca să anunțe că va construi un zid între el și glumele proaste. Bun, bineînțeles, doar o glumă ușoară, fără intenții serioase. Deci Trump are astăzi un discurs pe 1 aprilie. Eu știu, poate zice că face o glumă. Asta zic. Bun, trimit Dogecoin-ul pe lună. Bun, nu ne mai minți, Daniel, nu ai văzut Interstellar? Am văzut Interstellar, sunt foarte pasionat de aceste filme science fiction, mai ales pe partea asta cu sistemul solar. L-am văzut și pe ăsta, ultimul, cum se numește? A fost foarte bun, l-am văzut chiar la cinema, foarte bun, foarte bun. Cum îi zice, mă? A fost și carte, nu știu, spuneți-mi chat, spuneți-mi pe chat aici că pare creierul m-a părăsit astăzi. Noul film cu planete. Bun, de ce să mai ne obosim și cu atâtea glume? Primul om al planetei are glumele la el, deci soft aterizare. Da, nici nu mai ne trebuie glume, Trump vine deja cu ele. Aici. Project Hail Mary, uite, mi-am amintit, a revenit creierul. Bam, ați văzut? A revenit creierul, fără să-mi zică chat-ul. Deci Project Hail Mary, de văzut. Nu e mai bun ca Interstellar, dar e pentru mai masă, așa. Pentru mai mase mai largi. Interstellar e un pic mai dificil, ok? Bun. Mai merge trading pe MicroStrategy. Ne uităm imediat. Ne uităm, suntem live de 41 de minute. Aveți puțină răbdare. De ce nu am acces la update-ul de luni? Depinde care, cum. Păi îl vezi aici, update-ul de luni. Deci e unul free și unul pe care îl găsești în Patreon. Deci la free, mergi pe danielniță.ro, adică aici. Și apropo, am făcut niște chestii interesante. Lucrez în continuare la infrastructură, știi, adică la infrastructură. Când vine bull market-ul trebuie să mergem cu Ferrari-ul ca lumea până el, față de cazurile precedente în care nu aveam absolut nimic, eram toți goi, nu mergeam cu nimic, dădeam din groapă în groapă de multe ori, da? Și lucrez la infrastructură, să avem o infrastructură mai bună pe următoarea perioadă. Dar te duci aici la update, da? Și îl găsești aici, uite, pulsul pieței, l-ai găsit, da? Deci mergi aici și îl găsești în secțiunea de dashboard. Și uite, după cum vedeți, le-am împărțit, o să vă explic imediat, am băgat și BVB-ul aici, ok? Am băgat și BVB-ul dacă mergeți la secțiunea de acțiuni. Desigur trebuie să aveți cont, doar atât pentru a vedea această secțiune. Uite, nici eu n-am cont, vezi? Trebuie aici. E și o problemă asta, am văzut că mulți au zis că se deloghează după o zi, două. O să o rezolvăm și pe asta și nu o să se mai delogheze. Mai durează un pic, aproximativ o săptămână. 2 secunde. Să mă loghez ca să vă și arăt. Bun, partea asta. Unde e? Am atât de multe aici că e foarte greu să le găsesc. Aveți puțină răbdare. Rămâneți cu Trump. Luați de la Trump. Bun. Dacă am reușit să mă loghez, n-am reușit. Cred că am băgat gotul greșit. V-am zis, creierul m-a părăsit azi. A ieșit din orbită aici. Bun. Hai că de data asta cred că îl nimeresc. 1, 3, 0. E ok, mă ajută chat-ul. Chat, ce cod am pus eu aici, știți? Mai știți? Sau uite că până la urmă l-am dibuit. Bun. Deci dacă ne uităm aici la dashboard, mergeți la secțiunea Stonks, la acțiuni și aveți S&P-ul, desigur îl vedem aici cât de cât pe verde, astăzi cu S&P-ul la 0,68, o să adăugăm și DXY aici, aveți și aurul și petrolul, care apropo, același play ca săptămâna trecută, short petrol, long equities la început de săptămână merge extraordinar de bine. Desigur am adăugat și BVB-ul aici.
ca să dăm top pe BVB, desigur este o glumă, nu? Mai mult sau mai puțin, dar am adăugat și BVB-ul aici, avem indicele BET, avem Euro-RON și avem USD-RON de la BNR, cursul BNR și putem să vedem aici ce volatilitate e, ce nu e. După cum vedeți, în continuare se ține destul de bine bursa românească, marea ei problemă e că nu are lichiditate, adică dacă tu bagi 100.000 la un moment dat într-un proiect mai cu lichiditate scăzută, nu în H2O, adică în hidroelectrica, deci că bagi în altceva, nu știu, uite mergem pe agricultură, că a avut aici la nivel de agricultură, am apăsat pe altceva, bun, agricultură, dacă mergem la secțiunea de agricultură, puteți să vedeți că aici mai multă volatilitate, da, ba sus, ba jos, ba sus, ba jos, dar aici, de exemplu, dacă ai băgat Navicola, Esta Slobozia, aici ceva, 100.000, dacă ai mai vrea să vinzi și ăsta ar crește, poate n-ai avea cum să vinzi pentru că n-ai lichiditate. Știți cum era pe cripto înainte, băgai într-o criptomonedă, avea lichiditate 10 milioane, 50 de milioane, 1 miliard, pe urmă peste 6 luni de zile vedeai lichiditate 5.000 și atunci că nu mai puteai să retragi. Da, asta e o problemă aici, că lichiditatea este mică, cred că multe altcoin-uri bat rău de tot lichiditatea pe care o are BVB-ul. BVB-ul ar fi interesant să facă și ei aici o implementare cu USDC, nu? Poate cer prea... Poate cel prea mult, da, aveți aici și toate aceste acțiuni, o să le mai discutăm multe dintre ele, și puteți vedeți Digi, uite, are o zi bună astăzi, e Societatea Energetică Electrica, a avut o zi bună zilele trecute, partea asta, cum ziceam, de agricultură, pentru că e posibil să vină acea criză pe mâncare, pe energie, pe apă, cum zicea cineva la un moment dat, știți foarte bine cine. Așa, e posibil să vină și atunci, da, România are mult teren arabil și ar putea să fie acel grânar al Europei, nu? Că asta trebuia să fie România, nu trebuia să fie Ucraina, Ucraina acum e război, România trebuie să ia locul, da? România nu are infrastructură, știi, adică n-are pe unde, ok? N-are pe unde. Cum vă ziceam și la fotbal, bă, n-ai infrastructură, oricine ar veni, dacă tu ai gropi și vine unul, poate să-ți vină antrenor oricine, poate să vină Messi să joace, degeaba dacă tu n-ai infrastructură, ce face? Merge cu Porsche-ul până gropi? N-ai cum, știi? Același lucru și aici. Dacă ne uităm, da, îl puteți vedea secțiunea asta, aveți și S&P-ul BVB-ul, băgăm și Europa și avem tot ce ne trebuie aici, toți indicatorii și aceste acțiuni, S&P-ul, Nasdaq-ul, BET-ul, vedem aici, care stă bine în continuare, dar mare atenție că a urcat destul de mult și n-a corectat absolut deloc. Dacă ne uităm la dashboard aici, am mai implementat și futures-ul, dacă ne uităm pe acțiuni, da? Vedeți futures-ul aici. Futures-ul care se tranzacționează de luni până vineri, are pauză o oră, adică după ce se închide bursa, puteți să vă uitați aici, cred că de la, dacă țin eu bine minte, de la 12 la 1, ceva de genul ăsta e pauză, dacă țin bine minte. În rest se tranzacționează, plus că se deschide și duminică noapte, la fel. Acest future se deschide mai devreme decât aici. E bine să-l vedem ce se întâmplă și înainte ca piața să deschide și după ce se închide piața. Îl puteți vedea aici. Deci piața se închide, pam. Puteți să vedeți ce se întâmplă după. Ok, bun. Dacă ne uităm aici la altceva, aveți desigur toate datele astea pe care le-am mai văzut aici, plus când e deschis bursa, frică extremă, aveți și în cripto aici, zona de altcoin season care pare că nu e momentan, se poate vedea, le aveți pe toate dalință.ro, vă pun aici pe chat, pe chatul englezesc. Ăsta e chat englezesc, deci e incredibil așa ceva, dar așa este, uite, chat englezesc, vezi? Chat englezesc, ce am făcut? De ce îmi apare... Băi, de ce apare ceva aici? Bun. Am cumpărat pui de acolo. Bun, Daniel, suntem tot bearish. Eu știu că e mai bine să fii bullish ca influencer, dar nu e mai bine să am fost și bearish, am fost și bullish. Nu țin cont de asta. Eu țin cont de ce cred că se va întâmpla. Cred că în următoarea perioadă Bitcoin în mod normal ar trebui să urce măcar în zona respectivă de 80.000. Și apoi vom vedea dacă face nou minim sau nu face nou minim, rămâne de văzut. Dar șansele sunt, da, să mai testeze 60.000 după o urcare. Asta istoric. Acum nu știu, deoarece se mai schimbă lucrurile. Nu înseamnă că dacă s-a tranzacționat în cazurile precedente, la fel se va tranzacționa și acum. E pueril să crezi asta pentru că nu merg piețele așa. Dacă te uitai la Nvidia, urca odată la 2 ani, pe urmă n-a mai urcat 15 ani. Asta zic. E pueril să te uiți că dacă s-a întâmplat așa în trecut, se va întâmpla așa acum. Chestia asta merge pe perioade scurte de timp sau în asset-uri foarte tinere de obicei. Dacă când ele se maturizează, nu prea mai merg atât de bine aceste date istorice, plus că nici Bitcoin nu are o mare dată istorică dacă te uiți atât de mult la el, că nu are 50 de ani, 30 de ani să te uiți să zici, mamă, ce date istorice avem. Bun, mai departe.
Bun. Ce crezi despre Chainlink? Îmi place Chainlink, îmi place și în continuare acumulez Chainlink, mai ales sub zona de $10. KillXBT, care a prezis marketul perfect până în ziua de azi, până și topul pe Bitcoin în 2025. Vreți să vă spun cum fac ăștia pe internet sau nu vreți să vă spun? Dacă vreți vă spun, dacă nu, nu vă spun cum fac mulți și e și cazul lui din câte am citit. În general fac așa, îți pun 7 postări, ok? Iau o armată de boți, majoritatea au boți, dacă nu v-ați prins. Dacă intrați în comentarii, dacă unul nimerește, de exemplu unul nimerește, cum e băiatul ăsta de aici, și nimerește, să zicem, un chart, dar el a pus 5, ok? El a pus 5. A văzut că ăla s-a întâmplat, a venit cu armata de boți și armata de boți l-a pompat. Plus că dacă intri în comentarii, o să observ o chestie interesantă. Întreabă mereu Grok dacă e adevărat. E adevărat Grok, a prezis și Grok o să zică da, pentru că îți vede acel chart din trecut. Dar Grok nu poate să vadă că tu ai mai avut 7 pe lângă asta, că tu te referi doar la topul respectiv, ok? Și au o armată de boți care îi pompează algoritmul, adică undeva la 70-80% dintre ei sunt boți și ați văzut multe vizualizări, multe comentarii și apoi ți-l duce în algoritm, ok? Bun, eu v-am mai explicat, băi, totuși, am trecut până câteva cicluri. Încă vă uitați să vă găsiți pe cineva care a prezis exact topul sau care a prezis exact bottom-ul? Nu s-a învățat nimic? Adică, bă, nu s-a învățat nimic din ciclicitatea asta? Pare că nu. De ce? Retail-ul are memorie scurtă. Okay? Retail-ul are memorie scurtă. Nu retail-ul. Omul, în general, are memorie scurtă în ceea ce privește ce a zis X, ce a zis Y, cum a făcut X, cum a făcut Y. Okay? Puteți să luați opiniile, puteți să luați, să zicem, o analiză, una în stânga, una în dreapta, țineți cont că toți or să greșească la un moment dat. Și n-ai vrea să fii prins pe decizia altcuiva, așa, fără să ai, să zicem, un echilibru în ceea ce înseamnă investiția, ceea ce întotdeauna v-am învățat aici. Bă, cum să gândiți voi cu creierul vostru. După atâta timp, unii sunteți din 2020, unii din 2019, unii din 2020, bă, după atâta timp, cred că poți să gândești tu cu creierul tău, ok? În ceea ce înseamnă o analiză, că am trecut un ciclu în momentul de față. Deci nu cred că mai ai nevoie exact de cineva. Poți să te uiți pentru a vedea o direcție, poți să te uiți pentru a vedea o analiză, poți să te uiți pentru să vezi dacă, să zicem, opinia altcuiva care e diferită de tine are probabil niște argumente mai bune. Și cam atât. Dar să te uiți doar la cineva care îți pompează algoritmul artificial și 90% dintre cei care sunt super vizibili fac asta, ok? Da, șterg tweet-uri vechi, ok, în care au zis X, nu s-a întâmplat, l-au șters pe ăla, l-au lăsat pe ăla, îți pompează algoritmul doar pe ăla și tot așa. Se fac, asta eu le știu, adică eu le știu foarte bine, având în vedere că sunt aici, eu n-am făcut asta niciodată, dar le știu, ok, le știu extrem de bine. Bun. Chat-ul e doar la tine în engleză, deci probabil ai făcut tu ceva. E foarte posibil. Dacă închid probabil și redeschid, e foarte posibil să se schimbe ceva. Ia să vedem. Mai sperăm să nu închid live-ul. Ia, dacă l-am închis și îl redeschid, ia să vedem. Dacă nu, atunci e o problemă. Ceva, nu știu, s-a întâmplat. Ceva s-o fi întâmplat. Ia să vedem. Imediat. S-a făcut update. S-a făcut update la Chrome. Poate de asta, nu știu. Chrome a luat el singur razna. Ia să vedem dacă acum, după un refresh, își revine. Vedem dacă își revine. Uite, titlul este în română. Deci titlul este în română. Ia să vedem chat-ul acum dacă este în română. Ia. Nu, tot în engleză este. Tot în engleză este. Tot în engleză este. Nu știu ce s-a întâmplat. Bun. Daniel, mai adaugi ceva în portofoliu de risc? Momentan nu. Ce mai e de adăugat, asta zic. Adică ce mai e de adăugat în momentul de față, că nu s-a mai listat aproape nimic. O să adaug Hyperliquid din portofoliu de bază și am adăugat Asterul, da? Cam atât. Bun. Mai departe, de ce graficul Morpho este așa de diferit de restul? Pentru că are market maker diferit și e un pic mai nou și se tranzacționează mai diferit. Ce n-ați mai văzut și în trecut? Mantra, n-ați mai văzut și altele, XPL-ul care se tranzacționează diferit și multe altele. De asta în mare parte. Okay, bun. Bun, foarte tare mă gândeam că ceva nu este în regulă, așteptam și părerea ta. Bun, ce crezi despre MicroStrategy acum? În continuare e bearish, probabil orice bounce probabil va fi vândut din punctul meu de vedere pe MicroStrategy. În continuare e bearish. La ce ne uităm acum? La STRC. Ați văzut că a urcat peste 100 și din nou asta îmi confirmă un bias bullish.
v-am zis, întotdeauna vă explic de ce am un bias bullish, de ce am un bias bearish, cu argumente, adică nu vin să vă zic, păi uite aici asta și gata, ăsta e argumentul meu, unul singur și pe valoare. Nu, v-am zis mai multe argumente de ce sunt bullish pentru zona de 80.000 de ceva timp, ok? Iar unul dintre argumente, că sunt mai multe argumente despre care vom discuta imediat când ajungem pe grafice, unul dintre argumente ar fi că Sailor în continuare poate să cumpere și asta se poate observa că STRC-ul a revenit peste 100 și atinsese astăzi 100. Asta înseamnă că de când e peste 100, el poate să împrumute bani ca să cumpere Bitcoin, ok? Ceea ce din nou asta înseamnă că în următoarele săptămâni va cumpăra, cel puțin de 2-3 ori, de obicei cumpără luni, n-a cumpărat în luna asta, probabil luna viitoare va cu luni, da, luni. În fiecare zi de luni cumpără de obicei, probabil va cumpăra. Din nou, plus aprilie, mai, de obicei sunt luni cât de cât favorabile pentru BTC. Iar dacă Trump ar încheia războiul sau măcar ar ieși din războiul ăsta undeva între 10 și 15 aprilie, și vom discuta imediat despre asta, ar putea fi furtuna perfectă pentru a aduce, să zicem, mișcarea respectivă în regiunea superioară pentru Bitcoin. Și atunci putem începe să vorbim. Mai face un nou minim sau nu mai face? Am văzut bottom-ul mai devreme sau nu l-am văzut? Și multe alte lucruri. Dar momentan vrem să vedem dacă vine mutarea respectivă la 80.000, care în probabilitate în continuare rămâne probabilitate mai mare și o să vă arăt asta și pe grafic cu mai multe argumente, ok? Bun. Bun. Foarte tare mă gândeam că ceva nu este în regulă. Da, cercetați, ok? Cercetați. Internetul în ziua de astăzi este foarte alterat. Era și în trecut și eu v-am mai discutat aici la alegeri și la multe alte subiecte din trecut. Voi credeți că vedeți o informație doar așa de dragul de a vedea, că informația aia ajunge așa la voi din neant? Sunt foarte puține informații naturale care ajung la voi. Foarte puține naturale. Majoritatea dintre ele sunt pompate, mai ales când vine vorba de alegeri, mai ales când vine vorba de politic, mai ales când vine vorba de toate zonele astea. De ce? Au foarte mulți bani ăștia și pompează în algoritm și au dat seama. Și au dat seama că trebuie să pompeze AI-ul și au dat, mai ales acum cu AI-ul, în trecut pompau algoritmul din diferite situații. Știți foarte bine cum s-au mai câștigat alegerile în România cu Cambridge Analytica, cu Facebook și cu toate alea. Dacă o informație ajunge la voi, să zicem, în mare parte trebuie să te întrebi dacă informația aia a ajuns la tine natural, ok? Sau cineva a pompat-o. Și poți să vezi cum o pompează, poți să te uiți să vezi comentariile. Dacă sunt pline de boți, e destul de clar că ți-a pompat-o cu boți și așa s-a dus în algoritm. Comentariile pe care le lași, ele duc algoritmul sus, da? Și pe urmă vine postarea respectivă la tine. Dacă nu ai boții respectiv în comentarii și nu dau comentarii, n-ai cum, știi, să faci chestia respectivă. Deci asta nu e doar de zona de influenceri, da? E și de zona de politici și de multe alte zone se folosesc din ce în ce mai mult acești boți. Și vă ziceam asta, dacă mergem aici pe Twitter, uite, vă ziceam ceva despre chestia asta cu Trump. Voi v-ați pus întrebarea de ce Trump și de ce Iranul în momentul de față fac aceste videouri cu Lego și de ce Statele Unite și Casa Albă pe TikTok și pe toate aceste rețele au niște videouri cel puțin ciudate? V-ați pus întrebarea asta vreodată? Băi, de ce se întâmplă asta? Probabil mulți dintre voi ați râs și a zis, ha, ce tare este Trump, ha, uite, Casa Albă a pus un video când bombardează iranienii și pe urmă a pus nu știu ce melodie cu Slow Macarena. V-ați întrebat vreodată de ce face Casa Albă asta și de ce fac iranienii și ei același lucru? Totul intră în războiul informațional, așa se duce. Și contra cine este acest război informațional? Contra ta este războiul informațional și te bombardează în fiecare secundă, în fiecare minut, în fiecare chestie, te bombardează cu aceste date. Ok? Și acum au venit cu aceste lucruri, da? Pentru că ele sunt mai ușor de suportat de creierul din 2026. Sunt cumva, zici, băi, ce interesant, uite Lego, mi-amintește de tinerețe, sau uite Lego, pare ceva fun, pare ceva așa, interesant. Adică nu-ți zice mamă că e vorba de război, nu-ți zice mamă că mor oamenii, nu zice mamă că ia uite prețul la petrol urcă, nu, îți arată niște desene acolo și tu zici uite ce tare, deci te bombardează, ok? Ca să îți distragă atenția de la alte chestii, ok? Da, vă ziceam un lucru și uite dacă îl caut aici, că era un lucru important. Pe ce trebuie să faceți research, ok? Vă ziceam eu aici imediat. Dacă îl caut, 2 secunde. Unde este? Nu asta.
Sper că n-am sărit de el. Aveți puțină răbdare că e destul de bun. E destul de bun. Nu cred că... Cred că am sărit de el. Cred că am sărit aici imediat. Îl caut în continuare, deoarece era destul de bun. Okay? Era destul de bun tweet-ul respectiv, dar pare că nu-l mai găsesc. Nu îl mai găsesc. Dacă are cineva tweet-ul respectiv... Bun. Uite, vă arăt și vouă că mă uit pe aici. Așa, mesaje, uite, când am shortat petrolul în regiunea asta, randamente, obligațiunile, le luăm pe toate la rând. Bitcoin flat, Nicușor, aici, Chuck Norris s-a murit, după cum ați văzut și nu este glumă. Ultimii ani au fost la șoc intens, da, salariile din România, cred că m-am dus prea jos, prea jos, aici. Ayatollahu, anul ăsta curățenie generală, da, am văzut că Rize, apropo, a pus video meu de pe TikTok, Rize aici, înseamnă că a fost de acord cu ce am zis în legătură cu România, corupția și cu el însuși, de fapt, și ce am zis despre el, bun. Bun, ce mai era aici? Altceva nu... Bun, despre România, da, despre România, misiune imposibilă și chiar a fost imposibilă. Despre Melania și robotul am discutat data trecută, deci nu ne interesează. Bun, pe aici trebuie să fie, dacă țin eu bine minte. Bun, asta e, uite. Asta e, am găsit-o. Deci, cine vrea să înțeleagă mai bine de ce Trump are discursul fără sens, în contradictoriu mai mereu, și de ce Casa Albă și Iran postează videouri ciudate pe internet cu caractere Lego și cu clipuri scurte fără sens, să facă o mică cercetare despre Itzhak Bentov, Gateway Process, din documentele CIA declasificate despre unde și frecvențe de sunet, și o să înțeleagă mai multe despre cum merge manipularea percepției și a realității și războiului informațional la care creierul nostru este supus zilnic, ok? Deci faceți această cercetare pentru cei care vor să înțeleagă un pic mai mult decât ce văd pe social media și în general. Faceți cercetarea asta despre băiatul ăsta, Itzhak Bentov, despre Gateway Process, ok? Despre asta și o să vedeți ce tehnici folosesc ăștia din trecut, de acum vreo 50, 60, 70 de ani, descoperite de domnul ăsta Itzhak Bentov, da? În care și multe seriale s-au bazat, inclusiv Stranger Things, dacă nu știați, e bazat pe aceste descoperiri pe care Itzhak Bentov le-a făcut și despre Gateway Process, ok? Da, deci e bazat pe ceva din realitate, dacă vă vine să credeți. Dar da, descoperirile astea sunt despre creierul uman și despre cum creierul uman reacționează la anumite frecvențe, la anumite unde, la anumite videouri, la anumite melodii, la anumite lucruri pe care le spui, ok? Pentru a manipula percepția. Totul în 2026 este despre percepție, mai ales în 2026, era și în trecut. Acum nu contează ce ai făcut, ce n-ai făcut, ai văzut. Percepția este cea care contează, iar percepția poate să fie deturnată, poate să fie greșită, dar oamenii să creadă că este corectă, de fapt, percepția respectivă. Dacă le bagi suficient în algoritm, dacă le bagi suficient în aceste videouri cu Lego, dacă le bagi în toate chestiile astea, oamenii o să zică, da, așa este, asta este percepția, asta este realitatea în care trăiești și asta este o realitate un pic distopică, dar nu ne pasă în mare parte că este distopică, ok? Deci dacă te-ai întrebat vreodată de ce Casa Albă și toți ăștia, inclusiv Iranul acum, pune videouri cu Lego despre Trump, de asta, ok? De asta. Vor să câștige percepție, vor să facă manipulare și vor atac informațional asupra creierului tău, ok? Vor să te facă să uiți, vor să te facă, în loc să te gândești la război că mor oamenii la asta, vor să te facă să te gândești la desene animate și că totul este un curcubeu de fapt, ok? Asta, în mare. Iar desigur, toate zonele astea de război și astea sunt tot distrageri, în mare parte. De la ce trebuie să te gândești în mod normal tu, ca persoană? Ce? Tu ca persoană ești făcută să lupți în războaie? Ești făcută să muncești de dimineață până seara să n-ai bani? Ești făcută să muncești pentru ăștia? Nu, știți foarte bine despre cine vorbesc? Nu! Nu ești aici pentru asta, ok? Ești aici pentru experiență în mare parte. Bun.
Mersi Ace, mersi Ace. Stă bine Ace, ați văzut. Stă bine pe zona asta de ber. Glove-ul încă merge, deci e bine. Poate fac și eu un episod cu Ace, dacă îmi găsește cameră și bicicletă când mai trec în România. Livrez și eu, facem și un bounty pe mine, îl ridicăm la $500 bounty-ul, cine mă recunoaște, nu? Și atunci îți dai seama că să plimbă oamenii până oraș, bam, am recunoscut pe Daniel Liț, am încasat $500. Bun. Tehnica de a face DCA pe dia de la 10 până la 0,1. Da, dacă faci DCA prea mult și îți mărești prea mult procentajul din portofoliu pe ceva super speculativ, nu e excelent după cum s-a dovedit, dar multe greșeli s-au făcut, multe greșeli se vor face, multe învățături s-au învățat și probabil nu se vor mai repeta. Bun. Daniel, vezi că dacă nu ai activat Translate pe pagina unde ai deschis YouTube, n-am activat Translate-ul, nu este Translate aici. Bun. Nu este Translate, deci nu este, pur și simplu aici ceva s-a întâmplat, au făcut ei un update sau ceva. Au făcut ei un update, dar deci nu e niciun fel de Translate. Habar n-am ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat aici? Uite, când dau pe YouTube îmi arată în engleză. Nu știu ce naiba s-a întâmplat. Ceva s-a întâmplat aici. Ceva s-a întâmplat, îmi traduce în timp real. De ce? Probabil pentru că sunt în Olanda, nu? Și se gândește, băi, ăsta nu știe aici ce se întâmplă și traduc eu direct. Dar nu vreau, știi? Adică... Bun, nu vreau. Bun, dar aveți aici, puteți răspunde la această întrebare. Face Trump un taco. Aveți aici, face Trump un taco. Taco înseamnă Trump always chickens out pe englezește, așa, da? Și uite, ți-a tradus și în engleză withdrawn from Iran, adică se retrage din Iran. Hai să vedem. Da, 60%, nu 40%. Opinia mea v-am zis-o. Da, se va retrage din Iran, dar nu înainte să mai dea un ultim atac și să încerce să ia strâmtoarea Hormuz. Pe urmă se va retrage, probabil, dacă ea nu mai vor să facă un deal sau ceva, se va retrage în 2-3 săptămâni, papa, la revedere. Și vor lăsa așa lucrurile. Dacă nu vor reuși să ia strâmtoarea Hormuz, e ok să vină europenii să o deblocheze în ce fel de problemă. Dar da, așa va ieși din războiul ăsta, se va retrage. Că își va pune în cap mulți aliați, absolut că își va pune în cap. El a făcut problema și acum pleacă, îți dai seama cum se vede. Deci el a făcut problema și acum pleacă. Ne lasă cu prețul la petrol unde e, ne lasă cu prețul la gaz unde e, cu prețul la energie unde e. Bun. Butonul de like dacă vă place acest live și pe englezește, îl aveți aici, putem face și pe englezește, desigur, mă pricep destul de bine să vorbesc și engleză, ok. Bun. Daniel, vezi dacă nu ai activat Translate? Nu. Percepția la proști. Băi, asta cu prostia știi cum e. Nu știu neapărat dacă ești prost sau deștept, dar mai bine ești inteligent decât prost sau deștept. Poți să fii și prost, poți să fii deștept, dar important e să fii măcar inteligent. La ce oră este discursul? Discursul lui Trump, hai să ne uităm și la asta, va fi la ora 4 dimineața, ora României. Hai să mergem un pic pe cripto aici și vă invit și pe voi să dați follow la această pagină, mi se pare printre cele mai bune, dacă nu cea mai bună pe România la nivel de știri și cum se duce informația, da? Și uite, Trump va confirma planul de retragere din Iran în discursul de miercuri. Deci e destul de clar că va veni cu planul ăsta să se retragă. Potrivit unui oficial de la Casa Albă, Donald Trump este așteptat să confirme în discursul său că SUA a intenționat să încheie operațiunile din Iran în 2-3 săptămâni aici. Ce știm, planul vizează un exit rapid în 2-3 săptămâni. Discursul vine într-un moment cheie pentru conflict. Ar fi cea mai clară confirmare oficială a strategiei de retragere. Trump a spus deja că SUA ar putea termina războiul în acest interval. Administrația vrea să-și atingă obiectivele militare și apoi să se retragă rapid. V-am zis din day one, din prima zi v-am zis că asta va face. Cum ziceau ăștia, băi, cum va ieși? Nu mai poate să iasă, fix așa o să facă. O să zică Trump, am câștigat. Papa, la revedere, ne-am retras, ne-am atins obiectivele, we obliterated Iran și papa, la revedere. I-am nenorocit pe aia și papa, la revedere. Și voi spălați-vă mai departe pe cap cu strâmtoarea Hormuz dacă vreți să o deschideți, bine, dacă nu vreți să o deschideți, bine. Ok, bun. Planul vizează un exit rapid, am zis așa. Aici, în paralel, continuă tensiunea și negocierile contradictorii. Și ce înseamnă asta? Posibil început de final al implicării SUA în conflict, cum vă ziceam, vor lăsa Israelul și țările din Golf. Piețele pot reacționa posibil la perspectivele de deescalare, rămâne incert ce se întâmplă după retragere, mai ales la Hormuz. Europenii ziceau, păi după retragere putem merge și noi acolo să vedem ce se întâmplă și să negociem noi. Ok, da. Mult succes europenilor, adică nouă să facem asta. Și făcea mișto Trump, făcea mișto de Macron și făcea mișto de flota din Marea Britanie. Au zis că le-au trimis o flotă învechită de 50 de ani și n-au avut ce să facă cu ea.
Deci dacă vă gândiți așa, o fi găsit-o pe aia lui Băsescu, nu știu. Deci probabil o fi găsit flota lui Băsescu aia pierdută până Marea Neagră, pe unde naiba s-a pierdut, că și România avea o flotă, că și asta e o glumă de 1 aprilie, că România a zis că trimite și ea o flotă să ajute Statele Unite. Păi care flotă, mă, că n-avem? Sau să ducă și România să ajute. Cu ce? Cu căratul de apă? Cu ce să ajute România? În momentul că n-are cu ce să ajute, doar cu soldați poate ar putea să ajute. De altă perspectivă n-ar putea. Dar asta a făcut mișto de Macron, care Macron a fost cam singurul așa care a vrut să-i dea o mână de ajutor. I-a zis că nu mai are nevoie de Macron, ci că e foarte dezamăgit de Macron și de Franța și de toate astea și e foarte dezamăgit de cei din Marea Britanie pentru că le-au trimis niște nave de-astea vechi de 15.000 de ani, de-abia au ajuns acolo. Știi? De asta. Și de-aia e supărat pe NATO destul de tare. Bun, pe scurt, discursul de miercuri ar putea marca momentul în care SUA anunță oficial ieșirea din război. Acum, miercuri este de fapt joi la noi, știți foarte bine că e un fus orar distanță destul de mare, 7-8 ore câteodată. Bun, deci asta, deci la 4 și putem să vedem aici din nou pe Trump, care amenință cu retragerea SUA din NATO, a declarat că va critica dur NATO în discursul său și ia în calcul o decizie majoră. Declarația sale va exprima dezgustul față de NATO aici, deci va vorbi și despre NATO, spune că ia în calcul absolut retragerea SUA din alianță și vă ziceam că asta va urma de acum, cred că 2 live-uri, dacă țin eu bine minte. Ăsta e următorul plan al lui Trump, să pună presiune că iese din NATO. Tensiunile dintre SUA și aliații europeni au crescut. Trump a criticat în repetate rânduri contribuțiile NATO. Declarația vine într-un moment de conflict global și instabilitate. Deci, din nou, Trump nu poate să iasă din NATO singur. Adică dacă vrea el să decide să iasă, trebuie votat în Congres, trebuie votat în Senat și ăștia nu vor vota. Dar ce poate să facă? Cum v-am zis, la fel ca la război, o să spună, știi ceva, da, rămânem în NATO doar pe hârtie, retragem toată finanțarea și pa, la revedere, vă descurcați și noi rămânem acolo doar cu numele. Pam, pam, pa, la revedere, la NATO. Iar ăsta Rutte, Mark Rutte, fostul prim-ministru de aici din Olanda, de unde stau eu, acum este șef la NATO, zice că fără America și fără Statele Unite nu există NATO. Deci n-ar putea Europa să se apere. Și cui îi convine? Din nou lui Putin. Na, Putin acum ar zice, băi, încheiem războiul dacă e la urma urmei, pentru că s-a făcut destul disrupt în Europa, Trump a făcut destule belele, hai cumva să încheiem războiul ăsta cu Ucraina și până la vedem cum mai deschidem altul până în altă parte la un moment dat. Plus că acum ăsta Putin își ia banii înapoi, cam asta se întâmplă cu prețul petrolului pe unde e și faptul că Europa e în mare declin la nivel de unde să-și ia petrolul, iar Trump a zis, luați de la mine, bă, luați petrolul de la mine, eu nu vă mai deschid strâmtoarea Hormuz, luați de la mine, că noi avem petrol dacă vreți și vă dau eu la $100 barilul dacă vreți de petrol. Deci ne-a nenorocit, bă, a nenorocit Europa asta. Bun. Tensiunile dintre SUA și aliații europeni au crescut, posibilă schimbare istorică în arhitectura de securitate globală. Da, uite, Trump, și vezi că asta nu va fi de întors aici ce face Trump. Pentru că gândește-te, democrații sunt în momentul de față rupți de realitate. Cine vine din partea democrată să candideze în 2028 contra lui, nu știu, Rubio sau lui J.D. Vance? Cine? Pe cine scot ei în momentul de față? Nu prea au. Acum te gândești și din perspectiva lor. Băi, lasă-l pe Trump să-și facă show-ul, nenorocește și partidul un pic republican din multe perspective, că oricum Trump avea ceva cu ei, avea niște război și cu ei și a zis, băi, dacă plec eu, partidul republican să pierdă și alegerile midterm dacă se poate și nenorocim și pe aia. Ok? Știe că democrații nu prea au ce înainta la nivel de candidat și e foarte posibil să te vezi cu J.D. Vance sau cu Rubio. Eu nu-l văd pe J.D. Vance președinte și ar fi un dezastru mai mare decât Trump J.D. Vance și am mai discutat despre asta, deoarece are o poziție mult mai radicală decât Trump J.D. Vance. Rubio ar fi printre cei mai ok, dar vezi că și Rubio are aceeași politică a lui Trump. A zis, băi, NATO nu prea ne mai pasă, Europa nu prea ne mai pasă, cu toate că dă una rece, una caldă. La München a avut un discurs pro cât de cât Europa acest Rubio. A zice că Rubio pentru 2028 ar fi o balanță cât de cât interesantă. Dar e destul de clar și asta probabil mulți dintre voi v-ați trezit la realitatea pe care v-am zis-o cu alegerile din România și v-am zis nu numai de alegerile din România, v-am zis la alegerile planetare. Nu există un politician să se ține de cuvânt. Zi-mi tu unul care s-a ținut de cuvânt 100%. Bă, n-a existat vreodată și nu va exista și vă zic de ce.
pentru a ajunge prim-ministru, pentru a ajunge președinte, pentru a ajunge congresmen, pentru a ajunge orice la nivel de politică, la nivel înalt, ai nevoie de bani foarte mulți, pe care majoritatea candidaților nu au acei bani. Ok? Și ce fac? Vin alții din afară, oameni de business, oameni shady de business, adică nu cei mai răsăriți, că aia nu se bagă de obicei, cei care vor să aibă monopol, cei care vor să facă lucruri nefăcute, cei care vor să manipuleze și ei să facă bani pe cârca populației. Vin și zic, ok, dau candidatului ăsta 1, 2, 3, 5 milioane, ok? Și când ajunge acolo, când ajunge la putere, îi dau un telefon. Ia vezi. Atac Iranul? Trump? Nu, n-atac Iranul. Mai ții minte că ți-am dat și uite te-am la mână cu nu știu ce. Atac Iranul? Cum să nu să trăiți? Cum să nu să trăiți? Exact asta s-a întâmplat și cu Trump. Că n-ajungea niciodată președinte dacă nu-l lăsau ăștia din establishment, din, cum știți, acest macro, cu aceste companii macro, de la Blackstone, de la BlackRock, de la Vanguard, de la toți băieții ăștia care sunt în spate și controlează de fapt tot sistemul economic mondial. Da? Nu-l lăsau să ajungă el președinte vreodată. Okay. Bun. De cine ajunge în pozițiile respective e destul de clar că este susceptibil la manipulare dacă nu ajunge. Păi îți dai seama tu, având miliarde de dolari, având trilioane, ce Elon Musk e doar fața. E doar fața, că e cel mai bogat om de pe planetă. Nu e cel mai bogat om de pe planetă, în niciun caz Elon Musk. Sunt alții, ok? Până Arabia Saudită, dar și alții din familiile vechi, pe care le știți foarte bine. Da? Familiile vechi, antice, care au acumulat mulți bani. Ok? Ăia din spate. Tu dacă ai avea banii ăia, l-ai lăsat tu pe unul să ajungă politician, să ajungă el președinte, să-ți decide ție soarta, tu care controlezi tot, să-ți decide un ca nimeni care vine de pe stradă și ajunge că îl votează populația președinte. L-ai lăsat tu pe ăla să-ți controleze ție soarta, tu care ai trilioane și controlezi tot, l-ai lăsat pe un ca nimeni de pe stradă, că vine el, că facem politică, dregem, l-ai lăsat tu pe ăla să-ți controleze ție soarta? Răspunsul este nu. Pune-te în locul ăla, nu? Care a ajuns acolo, n-a ajuns pe lucruri reale, normale, legale, în niciun caz. Pune-te în locul ăla care a ajuns acolo. L-ai lăsat pe unul să facă ce vrea el? Nu. Deci, concluzia e următoarea și v-am spus și la alegerile din România, dar și la alegerile din toată lumea. Rar, spre imposibil aproape, să ajungă unul la nivel de conducere la unei țări majore, un pion major sau mai mult de un pion, o regină sau un rege, să ajungă cineva care nu este manipulabil în pozițiile respective. Ok? De asta Trump a făcut schimbarea. A zis, băi, n-atacăm niciodată. Niciodată eu nu vreau să atac Iranul. Cum? S-au făcut greșeli. Intrăm noi în război cu Iranul. S-au făcut greșeli și acum el vine și face aceeași greșeală. De ce? Păi e prost, mă, Trump? Nu e prost, uite la el, că totuși a ajuns undeva și el e tot în clica aia acolo. Nu e prost, pur și simplu. Clar că cineva, undeva, în matrice acolo, îl are. Și dacă apasă butonul, bum, butonul. Că mulți zic că e manipulabil cu ce s-a întâmplat atunci pe Epstein sau multe alte cazuri, că nu cred că Epstein e cea mai urâtă chestie pe care a făcut-o Trump în viața asta, în niciun caz. Bun. Exact, de asta nu ar trebui să mai votăm niciodată pe nimeni. Păi, dacă nu votezi, știi cum e? Atât cât te lasă, eu v-am mai zis, libertatea există atât cât te lasă. Atât cât o ai, măcar îți exprimi și tu un vot, că poate unul e mai rău decât celălalt, dacă e să o luăm așa, din punctul ăsta de vedere. Și îți exprimi și tu un vot. Bă, ok, am înțeles, ăștia ajung cum ajung aici. Ok, că ați văzut, întotdeauna alegi între un rău mai mic și un rău și un rău mai mic. V-ați întrebat, băi, de ce alegem noi într-un rău și un rău mai mic? De ce? De ce nu alegem pe unul ca lumea, să vină, să facă, să dreagă? Păi nu te lasă ăștia, da? Înțelegi? Nu te lasă, așa e sistemul creat. N-ajunge acolo, ok? Dacă eu aș candida mâine, nu m-ar lăsa. Dar pot să am eu cea mai bună retorică din lume. Nu m-ar lăsa, pur și simplu. Mi-ar pune bețe în roate, auzi Daniel Niță că nu știu ce a făcut. În 2 secunde, dacă eu aș câștiga ceva vreodată la politică și nu-ți băgați băieții ăștia în spate, ok?
În 2 secunde o să auziți articole, o să auziți chestii nefăcute, atacuri, chestii, bam, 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 bam și o să vă schimbați opinia despre Daniel Niță. Bă, nu mai e Daniel Niță ăla, candidatul ăla e mult mai bun decât Daniel Niță, totul e de percepție, ok? Înțelegi? Și câți bani să bagă în tot aparatul ăsta ca să ajungă la tine o informație într-un fel sau altul. Okay? Și vreau să înțeleagă bine cine nu poate în continuare să rămână cu retorica hai cu ăia, hai cu ăia, hai cu ăia, clar că și tu trebuie să-ți faci o analiză și trebuie să alegi în final o parte dacă vrei să participi, ok? Cât de cât în libertatea pe care o ai, ok? Din punctul ăsta de vedere. Bun. Bun, ce părere ai despre Merz, cancelarul Germaniei? Slab, slab. Păi ce părere să am? Omul, nu, hai să căutăm Merz aici, ia. Merz. Uite, întrebări bune de pe chat. Mai puneți. Uite, hai să vedem ce a zis Merz aici. Merz Perț, unde e? Ia să ne uităm la... A avut un discurs ieri, din câte țin minte, nu l-am văzut. Merz, ia. Merz. Friedrich Merz, ia. Friedrich Merz, ia să ne uităm. Sigur găsim ceva despre el, 100%, un video, ceva, că a vorbit aici. Ieri, din câte țin minte, Germany signals hardline on Ukraine. Ok, asta nu știu dacă ne interesează neapărat. Merz experts mai sirienii. El e cu sirienii, ok, el e cu sirienii. Apropo, ați văzut că se votează niște politici interesante în Uniunea Europeană. Ajungem și la asta imediat. Uite, Merz anunță că 720.000 de sirieni refugiați vor fi repatriați. Cum? Cum așa ceva? Deci Merz ca pam, s-a trezit că vin peste noi sirienii. După ce Merkel a adus câteva miliarde de sirieni. Ok. Bun, știu că zise ceva despre Trump aici. The European Commission Large, ok. Nu știu pe unde e. Unde? Merz. This is not a NATO war. Uite, că a zis aici. Uite aici. Ia uite. Uite-l pe Merz. Er hat mir 2-3 Mal in diesem Gespräch, eine halbe Stunde gedauert, gesagt, I don't need vorbește în germană. Okay. Dann wiederum auch jetzt öffentlich erklärt, dass es nicht gut war, dass wir uns so verhalten. Also ich glaube, er hat das verstanden. Dies ist kein Krieg der NATO. Vezi? Krieg der NATO. This is not a NATO war. Deci nu vrea să bage. Mal abgesehen davon, dazu müsste es ja Verfahren geben. Dafür gibt es innerhalb der NATO festgelegte Abläufe, die alle nicht eingehalten worden sind. Da, domnilor, nimic nu o să mai fie la fel, ok? Nimic nu o să mai fie la fel în lume. Pacea pe care am văzut-o atâta timp, și asta ziceam, băi, noi am avut-o chiar bine. Și am văzut că mulți se plâng și s-au plâns de perioadele astea. Băi, ce rău e. Ok, și am mai avut conversații cu oameni. Și am zis, cum adică, băi, ce rău este? Ai uitat cum era în comunism? Ai uitat cum era înainte de 1990? Ai uitat perioadele respective de foamete? Ai uitat războaiele? Ai uitat... Unde e rău? E rău că poate muncești mai mult, că nu e să zici că te omori. Poate unii se omoară, poate unii nu știu exact. Dar în niciun caz nu e rău. Trăiești în cea mai bună societate din istorie, așa cum este ea. Ai tehnologie, ai ce mânca, ai ce bea, ai internet, ai aia. Băi, ai. Muncești și îți permiți alea, ok? Îți permiți chestiile astea. Și cea mai bună perioadă din istorie, dar a fost bună o perioadă lungă de timp. Adică lungă dacă te gândești de timp, cel puțin după 1990 încolo. Ai mai avut o criză financiară, un hop și un dot-com bubble până 2000, da, dar n-a fost, ți-ai revenit, la fel și în 2008, bam, ți-ai revenit, că a durat ceva, da. Dar n-ai avut perioade cum a fost, nu știu, 1930, n-ai avut perioade cum a fost 1980, de exemplu, în care lucrurile au stagnat o perioadă lungă de timp, adică vreo 15-20 de ani, la nivel de creștere economică și la nivel de societate și la nivel de industrie și la nivel de viață grea, ok, în perioadele respective. Deci, băi, e viață bună în continuare, dar a durat ceva timp și de acum încolo, după cum se poate vedea, de ce a durat atât? Pentru că ai avut un singur hegemon. Ai avut Statele Unite, care a fost hegemonul pe care nimeni n-a vrut să-l zgândăre din 1945 după război, după ce au dat bomba atomică. Acum pare că unii vor să-l mai zgândăre, să vadă, băi, ia, hai să vedem dacă.
Iar acest test cu Iranul e un test important pentru Statele Unite și momentan n-a arătat ce trebuia să arate, știi? Ca și cum, băi, mergem, facem, îi batem pe ea și când ajunge acolo nu poți să-i bați pe ea. Trump a zis, gata, intrăm, operațiune specială, ieșim. Păi pare că nu prea. Nu prea a fost așa, cum a zis și Putin. Că asta a arătat slăbiciune. Intrăm în operațiune specială, am terminat-o în 2 săptămâni și au trecut 4 ani. Înțelegi? Adică are slăbiciune. Nu mai ești hegemonul ăla masiv al lumii și odată ce nu mai ești hegemonul masiv al lumii singurul și te pun unii la încercare să vadă dacă puterea ta e una reală, așa, și tu n-arăți puterea respectivă, atunci lumea se schimbă. În mai multe țări care vor fi lideri în viitor și asta duce la conflicte. Exact cum zicea Ray Dalio, duce la conflicte, da? Că nu mai cele mai multe conflicte, bătăi pe resurse, bătăi pe anumite zone și tot așa. Iar datoria e on top, e peste treaba asta. În trecut n-ai avut datoriile astea atât de largi. Ai mai avut Germania, știm foarte bine că au avut inflație foarte masivă, fix înainte de război, fix înainte să vină Hitler la putere. Așa, ai avut inflație masivă, ce cumpărai, ce puteai să cumpere azi cu marca germană, mâine era de 17 ori mai scump și tot așa. Înainte să vină Hitler să industrializeze ca lumea țară și toate astea, așa, dar n-ai avut o datorie atât de mare și asta e problema și asta se duce la un reset, nu? La un moment dat pentru Statele Unite, n-are cum să o mențină, într-un fel să scape într-un fel de datoria asta, că datoria asta de fapt sunt bani printați din nimic. Și tot, să zicem, în ceea ce ține de economia americană, e din printat de bani momentan. Și aici ne referim la valorile. Valorile în bani, a companiilor, a mâncării, a tot ce vrei tu, inclusiv Bitcoin, inclusiv, toate astea sunt legate de printarea de bani. Ok? Pe care am văzut-o din 1971 pe Gold Standard. După ce Nixon a zis, nu mai legăm un gram de aur de $1. Papa, la revedere, și a explodat inflația. De atunci, în 1971 până în 2026 inclusiv, a mers pentru că Statele Unite a fost singurul lider planetar. Acum nu o să mai meargă dacă Statele Unite nu este singurul lider planetar și nu o să fie. Indiferent ce face acum, nu mai poate să fie singurul lider planetar în perioada viitoare pentru că le ajunge acea datorie la gât, oricât ar vrea, nu poate, okay? să-și mențină nivelul de trai. Apropo, americanul muncește mult mai mult decât europeanul și asta zic, noi în Europa în continuare avem bine, da? O avem destul de bine față ăia din Statele Unite care muncesc 3 joburi odată și multe alte chestii. La nivel de mâncare, la nivel de societate, încă le avem bine în Europa față de Statele Unite. Cine a fost în Statele Unite poate să înțeleagă situația de acolo și cum societatea lor, că și aici e o problemă, se dezbină în momentul de față destul de tare. Okay? Bun. Viața e bună din punct de vedere materialist, dar din punct de vedere spiritual, da, e cea mai urâtă. Așa este. Păi de ce? Tehnologia. Odată cu tehnologia, renunți la spiritualitate. Omul, după cum ziceam, el nu e făcut să fie conectat la mașini, nu e făcut să stea pe informație 15.000 de ore în fiecare zi. Creierul lui nu e făcut pentru asta. S-a adaptat cât de cât, dar are și reacții adverse. La un moment dat, dacă tu tot stai pe chestiile astea, calculatorul și toată tehnologia, îți aduc reacții adverse. Dacă nici în spate nu mai poți să mergi acum. Vă ziceam, o să facem fuziune cu roboți. Aia urmează. Urmează un nou tip de om. Și cum va arăta acest nou tip de om în prima fază? Prin aceste pastile care acum în laboratoarele din Statele Unite, dar și din alte țări se creează, o să faci super oameni în perioada viitoare. Deja se întâmplă, bogații deja au acces la ele fără să vă dați seama. Okay? Au acces la ele, numai la asta. Au acces și la genetică, adică poate să-și programeze genetic copiii. Cred că am mai vorbit despre asta și este ceva real, puteți să căutați și voi pe internet. Deci dacă tu vrei să faci un copil și ai bani, 50.000, 100.000 sau chiar mai mulți, să dai pe un test de ăsta genetic și să-ți facă genetica ta și a persoanei respective cu care vrei să faci copilul, poți să faci ce tip de copil vrei tu, ce IQ să aibă, ce ochi să aibă, dacă să fie sportiv sau nu și toate cele. Iar cel mai bun caz care eu cred că este genetic făcut este, și cred că am mai vorbit despre asta, Trump Junior, cum îl cheamă, imediat, cum îl cheamă, ăla cel mai mic, okay, unde e? Barron Trump, okay. Barron Trump,
Uite-te la el. Uite, vi-l arăt imediat. Imediat, aveți puțină răbdare, că vi-l arăt pe beră. Okay. Și să-mi spuneți voi mie, okay, să-mi spuneți voi mie dacă băiatul ăsta nu este cumva umblat la el genetic, din multe perspective. După felul cum arată, cum e de înalt, cum se poartă, cum merge, cum face. Okay? Asta e teoria mea. Acum nu știu dacă e reală sau nu, dar chestiile astea sunt reale. Diferența dintre bogați și săraci va fi și mai mare în viitor. Acum e doar la nivel de bani. Adică unul face mai mult, așa, în viitor. Da, va fi și la nivel de intelectual, va fi și la nivel de sport, va fi la tot. Ok? Va fi la tot. Și asta va fi prima etapă în fuziunea noastră cu partea de tehnologie. Că tot din tehnologie vin pastilele alea, tot din tehnologie vin și aceste fuziuni moleculare și tot ce ține de chestia asta de genetică, tot din partea de tehnologie vine, da? Și atunci, da, o să-și facă unul un copil exact cum, vede el și cum vrea el, da? Și o să reducă riscul și la boli, o să reducă riscul și la tot și unul o să fie super puternic și super mare. Nu știu, eu cred că deja se întâmplă oricum. Vedem și în fotbal anumite iterații din punctul ăsta de vedere, dar n-am ceva, e doar o teorie, adică n-am ceva să vă dovedesc aici că, bă, așa este. Dar cred că se întâmplă și asta se va întâmpla în următorii 5-10 ani de zile, o să vedeți o discrepanță și mai mare între bogați și săraci și la nivel de cum arată copiilor. Oricum arată acum, oricum este o discrepanță mare cum arată copiii bogaților față de copiii săracilor, pentru că totul ține de mental, ok? Una e să crești într-un mediu cu părinți bogați, una e să crești într-un mediu cu părinți săraci. Poți să zici și tată bogat, tată sărac, al lui Kiyosaki, care zice că vine criza de 15.000 de ani. Okay? Bă, vine criza economică, el are chestia asta, da? Are și ceva chestii, să zicem așa, bune. Copiii bogaților, copiii săraci sunt diferiți, sunt foarte, foarte diferiți. Și nu vorbesc de bogații din România, că mulți bogați din România nu își cresc copiii cum trebuie, că de-aia nici nu avem o clasă de elită în România, pentru că bogații care au fost în România nu au fost bogați pe bune, au fost bogați pe contracte cu statul, ceea ce e o diferență mare față de bogații din UK, față de bogații din Olanda, față de bogații din alte țări mai respectabile, din Germania și din alte clase sociale, că ea n-ajung așa, ajung, să zicem, familiile lor chiar construiesc și înțeleg pe termen lung, adică o să ajunge pe termen lung. Unul dă un tun odată și mă face 5 copii și nu știe să-i crească, că n-a plecat de jos, a dat doar un tun, știi, adică nu a înțeles etapele, cum să ajungi acolo ca să le dai mai departe copiilor tăi și ea să înțeleagă mai departe cum să-ți multiplice averea, banii și tot mai departe ca să-ți facă ca lumea, da? Bogații în România sunt puțini care, să zicem, poate să se refere la o clasă superioară de educație a copiilor, dar mulți dintre copiii bogaților din România îi vedeți. Fie pe droguri, fie pe accidente auto, fie pe alcool, fie nenorociți, fie. Pentru că n-au. Odată ce tasul a ajuns acolo și măsa, într-un fel în care ei nu trebuia să ajungă neapărat, asta e rezultatul mai departe al societății, ok? Bun. Dar în alte țări, și zic la nivel global, există o diferență mare de mentalitate între un copil bogat și unul sărac. Și una dintre acele mentalități e vorba de bani și v-am mai explicat aici. Dacă aveți copii de mici, explicațiile ce înseamnă banii, da? Explicațiile ce înseamnă valoarea, cum se creează ea și ce trebuie să-și aleagă în viitor pentru a fi într-o postură mare, ce educație trebuie să urmeze și ce lucruri trebuie să facă. Dar de mici, ok? La fel cum e și la fotbal. De mici, băi, de mici trebuie să-i educi. Aici în Olanda, de la 2-3 ani, bam, poți să-l duci la școala de fotbal, ok? Să ți-l facă ca lumea acolo, de mic, să ți-l facă de mic. Așa și voi, dacă aveți copii, explicațiile despre bani, explicațiile despre valoare, explicațiile despre construcția în această societate, cum e societatea construită, despre informație, despre tot. Dacă vreți să aveți copii și România, copii puternici și România să se ridice, nu copii manipulabili. Ok? Nu copii manipulabili, că într-o direcție și în alta și într-o direcție și în alta. Nu, ăia chiar care vor să facă o schimbare, să aducă o schimbare în societatea românească. Ok? Bun. Bun. Bun, mai departe. Mai departe. E și Stoian, văd aici pe chat, văd că se distrează. Nu știu din ce perspective, dar mă bucur că se distrează. Stoian nu știu dacă are copii, pare că da. Stoian, ai vorbit de bani cu copiii sau? Poate ar fi cazul. Eu încă n-am, da? Cine știe, la un moment dat poate se întâmplă.
Bun. Iese SUA din NATO și intră China în NATO. China probabil nu o să intre niciodată în NATO, adică e foarte improbabil. Albi Daniele, da, de când aștept Ethereum la 10.000, am albit de tot, așa este. Da, ziceți copiilor să investească în altcoin-uri. Nu asta era ideea. Nu asta era ideea. Ziceți copiilor să investească. Bă, dacă investesc, tot este un punct bun de plecare. Acum trebuie să le și explicați riscurile și să le explicați și banii în general. Nu trebuie să apuce de investit instant. Încă trebuie doar să le explicați banii, ce sunt ei. Începeți de la 1971 sau începeți de la aur sau începeți de la troc sau începeți de unde vreți voi. Ca o poveste, știi, adică discutați despre chestia asta. Plus, deschidere. Noi, venind din comunism, suntem niște persoane închise. Okay? Suntem persoane închise și asta se duce mai departe în ADN. Suntem persoane închise, nu suntem deschiși la minte în general, chiar dacă avem o imaginație bună. Că zicea Hagi la un moment dat, băi, noi suntem latini, noi suntem creativi, noi avem imaginație, noi avem aia. Da, acum imaginația noastră e în Caterinca. Nu ne mai punem imaginația, cum era Aurel Vlaicu, Petrache Puenaru sau... Nu, acum ne punem imaginația în Caterinca. Dacă putem să facem o Caterinca, suntem cei mai tari pe imaginație. Bă, dacă trebuie să construim un proiect, când trebuie să facem ceva real, când băi, nu există imaginația aia pe care ar trebui să o mai avem. S-a pierdut în ADN în mare parte. De ce? Pe știi în zona asta un pic mai comunistă, mai închisă, s-a pierdut, plus tehnologia, plus faptul că nu s-a perpetuat ce trebuia să se perpetueze în societatea românească și multe alte lucruri. Nu știu, ați observat că copiii, în general, al bogaților sunt mai relaxați, mai deschiși, dar și din perspectivă că au bani. Dar și la ei, dacă părinții nu sunt atenți, vin cu probleme, pe urmă sunt prea răzgăiați, știi? De asta trebuie să știi ca părinte bogat, dacă faci bani, trebuie să știi cum să educi, ok? Să investească, dar nu în cripto. De ce să nu investească în cripto? Deci, de ce nu? Asta puteai să zici dacă intrai într-un ciclu de dot-com bubble în 2000, să nu mai investească în acțiuni. Și nu era bine. Băi, să investească, dar să înțeleagă riscurile, să înțeleagă un echilibru, să înțeleagă de ce, înainte să investească, ok? Și atunci poți să investească și în cripto. Ce? Nu investesc în cripto, sunt ok? Nu sunt mulți care investesc în cripto și sunt ok? Ok? Dar nu asta e problema. Problema e să înțeleagă sistemul financiar, ok? Că în orice ar investi, ok, având în vedere situația cu banii în momentul de față, nu este neapărat ceva în care e sustenabil poate pe termen lung, dar atâta timp cât se printează, asta e strategia ta. Tu vrei să fii în asset-uri. Atâta timp cât se printează, când se face reset-ul vom vedea. Dar până atunci tu vrei să fii în asset-uri. Tu vrei să fii asset-uri și vrei să diversifici în 3 zone în mare parte. Că ai acțiuni, cripto și pământ, e bine. Bun. Salutare tuturor. Intrăm într-o gaură neagră și ne trezim. Era mâine. Bun, din alocație îmi cumpăr cartele telefonice. Cred că de aici faza cu NFT-urile. Deci când erai mic, vezi, cumpărai cartele telefonice. Interesant. Bun, eu mă compor ca și cum sunt burlac, dar sunt bărbat însurat și copil acasă. Vezi ce spui că aude și soția. Păi n-am zis nimic. Eu știu că ești un băiat foarte fin, foarte calculat, foarte toate cele. N-am zis nimic altceva. Am zis că dacă vorbești cu copiii despre investiții, bani și toate cele. Bun. Că pe urmă să n-ajungă, știi ce zic? Unde nu trebuie. Ai super multe exemple în România. Bun. La mine în cartier eram printre cea mai bogată familie când am crescut. Unde era? Și acum ce s-a întâmplat? Uite, îmi place să vorbesc cu voi pe chat și îmi place foarte mult partea asta. Mi se pare cea mai reală parte a live-ului, că apoi analize tehnice vom face și mulți trebuie să reveniți mâine să le vedeți. Și v-am zis, analizele tehnice sunt ceva 2019-20, când erau interesante, dar și acum sunt, îți dai seama. Le facem ca de fiecare dată, dar mi se pare mai interesantă partea de mindset. Totul ține de gândire în mare și cum zicea Hagi, păi noi suntem popor ladin, unde e imaginația pe care am avut-o? S-a adus imaginația. Acum vom vedea dacă Hagi poate să rezolve ceva la echipa națională de fotbal, dar n-ar avea ce să rezolve în scurt timp. Îți trebuie foarte mult timp ca să poți să rezolvi ceva. Bun.
Bun, Daniel, XRP BTC, mai crezi că este relevant? XRP-ul și-a făcut mutarea, dacă ai făcut bani cu el, felicitări, ai ținut 7 ani, a făcut all-time high, vezi, până și XRP-ul după 7 ani ți-a făcut all-time high. Deci e bine. Aster la 1, sperăm la un moment dat mai sus de 1, dar și țin un portofoliu de risc ca să-l las să ruleze mai mult, că apoi, dacă rulează în jos 90%, e ok, mi-asum. Ajungem și la Aster. Recomand un film The Creator în legătură cu ea și cum o să fie viitorul, posibil să-l fi văzut. Se vede că nu avem ochelari, mănânc din cuvinte, păi nu mai mânca. Ce părere ai despre știrile din Elveția că nu se lasă după o limită să intri în țară sau să locuiască? Păi da, se închid. Țările importante acum se închid, pentru că ăștia din Dubai fug în momentul de față și unde se duc, știi? Adică fie se duc în Statele Unite, că și acolo ai câteva paradisuri fiscale, poți să faci niște companii în Delaware, de exemplu, fie te duci în Elveția, așa, fie te duci până Malta. Apropo de Malta, ați văzut că maltezilor nu le place ce face Uniunea Europeană pe chestia de taxare cripto. Și cum vrea Uniunea Europeană să taxeze cripto. Și a zis că țările trebuie să aibă și ceva, trebuie să aibă și ele ceva de spus în toată povestea asta, nu să vină Uniunea Europeană să facă ce vor ei. Adică să taxeze cripto atât de mult și reglementare drastică, cum e în momentul de față. Și Malta e cam prima țară care în sfârșit face pushback, împinge această legislație deficitară, dacă mă întreb pe mine, pe cripto, care o să ducă, după cum ziceau maltezii, toate business-urile în Statele Unite și în Asia. Ceea ce este foarte adevărat. Bă, nouă nu ne plac banii, bă. Bă, nouă nu ne plac banii, nouă nu ne trebuie bani, pentru că avem de toate în Europa acum. Avem și NATO care arată foarte bine. Avem și capace care se leagă, nu știu că n-am pe aici, se leagă singure și nu cad pe stradă. Avem tot ce ne trebuie, și petrol ieftin, avem și leadership puternic, avem și bani, că nu avem noi datorie, că n-am băgat niciun ban în Ucraina, așa este, noi n-am băgat, îți dai seama. Deci noi avem de toate, nu ne trebuie business-uri aici care să mai creeze chestii în Europa. Și maltezii au zis, băi, noi am avut taxe zero, ce facem acum, veniți voi aici și ziceți că nu e ok treaba asta și băgați reglementările astea drastice și ne pleacă toate companiile de cripto de aici din zonă. Eu vă ziceam, bă, România, dacă știa să o joace, uite, Grecia, acum, pe sub masa UE, că ăștia sunt experți, bă, grecii sunt experți. Grecii sunt experți la pălângă, să o dea pălângă, să scape tapii spășitori din orice situație, mai ales din criza economică din 2008, când au dat faliment. Și noi le-am plătit falimentul grecilor. Acum ați văzut că Binance, cel mai probabil, își va lua licența în Grecia. Vă întrebați de ce? Păi probabil au promis să ia ceva, nu? Deci e destul de clar. De ce nu și-a în România? Păi de ce nu și-a în România? De ce nu și-a, nu știu, în Austria? Că și uite, austrieci și ei fac pe lângă reglementările europene ceva extra. Okay? De ce nu știu cum? Păi ea nu-i pedepsește nimeni în mare parte. Așa. No, uite că Binance probabil să-și ia în Grecia, unele și-au până Austria, unele și-au până Liechtenstein și pare că merge. Ok? Bă, dar de ce nu putea și România? Asta zic, să facă anumite chestii, să atragă și România, niște business aici. Dar uite că maltezii fac pushback și Cipru face pushback, pentru că și la Cipru e o reglementare destul de bună pentru cripto. De ce ai vrea să sufoci zona de cripto? Adică de ce ai vrea să o sufoci? Crezi că dacă iei banii populației o să fie mai fericiți? Crezi că dacă așa acoperi gaura lăsată din război pe banii cetățenilor? Așa cred băieții ăștia de aici. Da, așa cred ei. Acum vom vedea dacă și reușesc să facă treaba asta. Ați văzut, în România s-a ridicat TVA-ul, s-au ridicat taxele, opa, s-a colectat mai puțin, consumul a scăzut, românul consumă mai puțin, românul nu mai ia aia, românul nu mai face aia, românul nu se mai duce la restaurant, bam! Colaps. Și ăsta e doar începutul. Pe România încă mai vin un an și cum ne-a zis Bolojan, e mai rău decât credeam. Nu ne spune că eram aici pe live de acum un an și ziceam că o să fie rău. Și acum Bolojan zice, e mai rău decât am crezut și o să fie mai rău decât am crezut o perioadă. Bine. Dar acele subvenții ale partidelor, băieții tot își au, știi, salariu. Bun, e-gold la 1. Făcea cineva o glumă că era e-gold, nu știu, la $50 și a mai pierdut un 0. Acum e 5 sau sub regiunea respectivă și am zis, acum poate să adauge un 0, dar în față. Facem haz de necaz, desigur, că altceva. Românul este specialist la asta, cum ziceam mai devreme. Noi avem, momentan, imaginația noastră a rămas la Caterinca și a rămas la chestii de genul ăsta. Bun. România nu face, care numai incompetenți care nu înțeleg mediul de afaceri. Și așa o fi?
Nu știu dacă așa o fi. Bă, nu e niciunul să înțeleagă mediul de afaceri? Zi-mă, Trump, bă, nu e niciunul acolo în România. Zi-l, Mr. President. Mr. President, zi-mi Nicușor Dan. De ce se fură 100 mai bine 10? Asta e mentalitatea. Bybit EU are futures. Are, da, din câte știu. Acum încă mai au ăștia timp până în iulie, din câte știu, să-și ia licența mică. Și vom vedea după ce se întâmplă și ce mai rămâne. Ce e peste 10% taxe, probabil zici că este prea mult. Pe cripto este hoție. Da, eu n-am zis că am o problemă cu taxele în general. De exemplu, uite, în Olanda la început am avut, pentru că am avut alte mentalitate. Dar nu mai am probleme cu taxele în Olanda atât de mult, deoarece, bă, ăștia măcar îți mai dau ceva, știi? Adică mai vezi ceva pe stradă. Cine a fost în Olanda înțelege și asta. Mulți sunt șocați, băi, de cum arată țara asta, așa, și cât de bine arată, dar pe urmă când zici cât sunt taxele... Bun, aici e mentalitatea diferită, mentalitatea mai mult de spirituală, așa, să-ți găsești cu familie, spiritual, natură, chestii, banii mai secundari, așa. Nu zic că nu vor și ei bani, că au și trăiesc destul de bine față de români. Bun. Sima face gluma acum un an. Despre ce? Nu știu exact. Bun, Costi, mersi. Dacă aveți super chat-uri de analiză, lăsați-le de pe acum. Ok, lăsați-le de pe acum. Închidem și bursa, stăm aici, uite, facem un nou review. Între aceste conversații mirobolante de pe acest canal, în continuare romantic, cu toate că romantismul din cripto a murit, s-a dus, l-am îngropat. Mai țineți minte perioada aia când dansam pe live-uri, bă, dar ce dansuri erau? Țineți minte cu Gary Gangster? E un băiat acum care dansează pe la metrou. Înainte de băiatul ăla care dansa pe la metrou era Danielson care dansa pe YouTube. Dacă mai țineți minte pe De ce mă minți al lui Gary Gensler, da? Și multe altele. Le știți din trecut, perioada aia probabil nu se vor mai întâmpla niciodată pentru că aia ține de perioada romantică din cripto, care a murit și acum a rămas cu maturizarea. Și maturizarea în general e dură. Maturizarea este dură. Asta nu înseamnă că criptomonedele nu vor mai crește. Vor crește pentru că na. Trăim într-o utopie, iar în utopie cresc și criptomonedele, îți dai seama, aici. Bun. Da, Daniel, aici din 2011, de la început nu am abandonat, foarte bine, rămânem până la final. Păcăleală, ai mai acumulat în perioada asta sui enafet pengu. Ai mai acumulat în perioada asta? Nu n-am acumulat. Sui sub 0,7 am în continuare suficient pe portofoliu. Etena e în portofoliu de risc. E o dezamăgire că a pierdut acel bottom, dar cred că pe bull va performa bine. Momentan pe bear știm foarte bine de ce are mecanismul ăla de fiuri și nu prea face profitabilitate. Feciu e unul de analizat, pentru că dacă te uiți istoric e în regiunea de bottom istorică Fetch. În momentul de față a mai luat și în trecut 98% dacă te uiți pe grafic. Și Pengu, da, ar putea să fie zona aia tot de risk on pentru un portofoliu de risc, ar putea să fie pe zona de utility meme coins, ceea ce nu cred că vor muri, utility meme coins. Cred că mare parte din ele deja au murit, Solana nu va mai repeta ce a mai făcut în trecut, adică acea manie pe meme coin nu se va mai repeta, cum nici NFT-urile nu se vor mai repeta, ok? Dar Altcoin Season se va repeta, dar în diferite iterații, ok, a Altcoin Season-ului. Bun. Că știi, uite, zice lumea, bam, în 4 ani am stat și poate n-am profitabilitate prea mare și poate n-am deloc, adică sunt pe minus. Nu e o perioadă lungă de timp în zona de investiții. Pentru oricine e din trecut în perioadele în care piețele mergeau în lateral până și 15 ani, nu e o perioadă lungă de timp pentru să zicem că n-ai făcut mare lucruri din investiții. Durează. Întreabă-l pe Buffett la 95 de ani că o să-ți explice. Deci la 95 de ani, uite omul, bă, știi care-i treaba? Dacă nu ești pasionat de investiții, dacă nu-ți place procesul de investiții, n-ai ce căuta în el. N-ai ce căuta în el. Lui Buffett îi place și la 95 de ani. Bă, Buffett așteaptă să cumpere dip-ul la 95 de ani. Înțelegi ce vreau să zic? Deci la 95 de ani omul are pasiunea aia să cumpere dip-ul. Dacă vine un crash, el e acolo care cumpără. Până în ultima. Asta e pasiunea care ai nevoie. Okay? Pentru a merge mai departe și a scoate bani din investiții și a relua, să zicem, partea de investiții în mod corect. Nu înseamnă că ți se în prima dată. Știi cum era aia? Ai 10 ani, după 10 ani ai avut noroc odată. Nu e noroc, ok? Nu e noroc. Ai păpușe voodoo cu Trump? Dă-i cu capul un pic de birou aici. Nu. Pe Donald, nu, că vine acum, trebuie să zică de bine la conferința de la
De la 4. Pe ăsta l-am luat din New York. Din New York, din statul condus de un socialisto ce-o fi el. Mamdami. Bun. Unde crezi că o să fie bottom? Probabilistic 30-35 de că am zis. Dacă Bitcoin scade și se duce mult sub 50.000, probabil bottom o să fie în 20-30.000. Poate chiar mai jos un pic, rămâne de văzut. Nu cred în bottom-ul ăla pe care îl vede toată lumea. Nu înseamnă că nu se poate întâmpla, dar istoria a arătat că nu se întâmplă așa, când toată lumea se uită la o singură dată sau o singură perioadă, când toată lumea se uită la un singur nivel, fie nu-l atinge, fie dacă l-atinge se duce mai jos. Cum e și normal să se întâmple, dacă toată lumea așteaptă să cumpere Bitcoin la 40.000, tu dai tuturor posibilitatea să cumpere Bitcoin la 40.000? Nu! Îi las să cumpere la 40.000 și îl duci la 20. Le faci frică la 20.000 și pe urmă își vând la 20.000 de frică sau îl ții sub 100.000 5-6 ani sau zis de genul ăsta, ok? V-am zis, pare diferit de data asta din punct de vedere al manipulării piețelor, care acum actorii sunt diferiți la manipulare și a faptului că în sfârșit mergem spre o maturizare. Nu e rea maturizarea asta. O să vedeți uitându-vă în trecut peste vreo 3, 4, 5 ani de zile că maturizarea este bună pentru cei care au rămas pe zona de cripto. Bun. Crezi că Link mai are șanse la 60-80? Atâta timp cât ține bottom-ul la 5 și reacumulează perioada asta, da. Dar poate să reacumuleze o perioadă mai lungă de timp. Regiunile astea până în 50. Odată ce sparge 50 putem vorbi chiar și de 100 plus pentru Link. Dar nu mi-aș pune casa pe Link. Mai mult de 5% nu o să am în Link, că e din portofoliu. Asta ca să se înțeleagă, că multă lume zice Link, da, e bun, ajunge la 70. Ok, și pe urmă au închis live-ul. Nu, bă, ok, cred că ajunge acolo, dar nu pun. Eu am mai multă probabilitate în ETH, cum am avut și în Bitcoin în trecut, când am avut 50% în portofoliu în Bitcoin, am acum o probabilitate mai mare în ETH, că va sta mai bine și imediat intrăm pe grafice și analizăm de ce în perioada viitoare. Doar ce cred că fie suntem în 1980 aur versus Nasdaq, fie în 2011-2012. Ok, la fel aur versus Nasdaq. Și acum ai Bitcoin versus altcoin-uri, dar altcoin-urile cu utilitate, ok? Ar trebui măcar să rimeze un pic istoria și ar trebui ETH pe următorul ciclu să aibă o performanță mult mai bună decât Bitcoin și toate altcoin-urile de utilitate să bată Bitcoin ca performanță, ok? Bun. Dar din nou, totul se reduce la risc. Dacă tu ai un risc mai ridicat, poți să pui și 50% în portofoliu în Link. Dar din nou, nu depinde de riscul fiecăruia, ok? Dacă pe urmă zici că ceva, uite, SUI, am pus, dar n-am 100% din portofoliu în SUI sau 50 sau... Nu, am avut 4-5% din portofoliu în SUI când l-am luat la 0,7 și am și vândut o parte din el la 4. O poziție bună. TIA, am luat, n-a performat, a picat 90%. Ok, deci din nou, se balansează într-un fel, ok, situația din portofoliu, chiar că arăta mult mai bine portofoliul anul trecut, dar n-am un stres. În continuare îmi fac investițiile în același mod în ceea ce înseamnă cripto, în același mod în ceea ce înseamnă acțiunile, mai și retrag pe parcurs când e cazul, cum e în momentul de față la acțiuni, am și retras din cripto în trecut, dar destul de puțin, dar pentru mine play-ul final este Ether. Cred că va atinge peste 10.000 și vreau să fiu acolo când va atinge peste 10.000 Ether. Bun, la ce ore conferință am mai răspuns la asta. La ora 4 dimineața. Pe Buffett ăsta îl ține în viață, că are un gând să prindă dipul. Da, mă, da. Deci Buffett la 95, dacă Buffett la 95 de ani, asta trebuie să ai și tu. Bă, trebuie să ai, să-ți placă procesul, trebuie să ai, e dip, îl cumpăr, trebuie să ai, vreau să fiu parte din bull market, vreau să fiu parte din bear market, vreau să fiu parte iar din bull market, iar din bear market și să fiu acolo. Asta trebuie să fie. Ok? Asta trebuie să fie, să zicem, procesul tău. Și bazat pe un echilibru în portofoliu, pe o investiție echilibrată cât de cât, pe lucruri cât de cât solide. Nu să arunci pe un zar și zici, băgăm tot în ăsta și pe urmă facem, ok, mai departe. Trebuie să-ți placă procesul. Dacă îți place procesul, bați 90% dintre investitori, că nu le place procesul. Investitorilor ce le place? Ce-ți voi păcea? Ce le place investitorilor în general? Le place banul, mă! Le place doar banul. Nu le place durerea. Nu le place pierderea, le place doar profitul, atât investitorilor în general. Da, să dea Domnul să fie pierdere, aoleu. Da, să dea Domnul să treacă 2-3 ani, aoleu, să nu se întâmple nimic. Înțelegi? Să-ți placă procesul în care intri, procesul de investiții și trebuie să înțelegi de ce îl faci. Okay. Bun.
Deci, din nou, văd un posibil bottom 55-58. E încă o posibilitate să mai ai. Am zis, intrăm imediat pe grafice. Din zona de 80 și ceva să corectezi în 58-59 și să call it a bottom cu S&P-ul care se duce un pic sub 6000. Și să call it a bottom pe ciclul ăsta și apoi să faci un range, nu neapărat all-time high, să faci un range, să se ducă Bitcoin la 100-110, în timp ce Ethereum face all-time high, ceva de genul ăsta, ok? Dar ar fi normal. Dacă te uiți la graficul ETH și ETH-BTC, ești într-un range de breakout la ambele. Adică te poți aștepta ca ETH să performeze mai bine la un moment dat. Mai ales că vin toți băieții ăștia din urmă care construiesc on top of Ether momentan. Plus că Vitalik acum e la butoane. A zis că îl interesează mai mult layer 1, deci e bine. Iar supply-ul se retrage de pe exchange-uri de Tom Lee. Care poate să țină și 10 ani dacă vrea poziția de ETH. Bun. Bănuiesc că ai văzut știrea cu Google și Quantum Computer. Da, o știre din nou reciclată. E și un adevăr acolo. Va sparge Quantum Computer de la Google Bitcoin-ul? E o posibilitate. Acum ăștia au zis să se pregătească pentru 2029 sau 2030. Mai e până acolo. Clar că Bitcoin trebuie să facă un upgrade Quantum și îl va face la un moment dat, în timp. Clar că vom ajunge și ca acest Quantum să spargă blockchain-ul de Bitcoin, dar ăla, dacă nu este quantum proof. Dar nu blockchain-ul va fi afectat, pentru că aici mulți fac confuzia. Pentru că blockchain-ul se va face un fork în mare parte și se va face un upgrade la quantum. Și papa, la revedere, va merge în continuare Bitcoin și nu se va întâmpla nimic. Problema nu e cu rețeaua Bitcoin. Problema e cu portofelele din trecut care nu fac upgrade-ul. Portofelele pe care le ai trebuie să le faci un upgrade. Că citește toate datele dacă ai o cheie publică, ok? Citește și poate să-ți spargă cheia publică dacă tu nu-i faci upgrade la Quantum. Și atunci ai avea câteva milioane de Bitcoin care ar putea fi în pericol din punctul ăsta de vedere a fi hăcuite. Dar crede-mă că ea de la Google prima lor reacție nu o să fie să spargă Bitcoin-ul. În niciun caz, pentru că dacă se sparge Bitcoin-ul se va sparge sistemul financiar clasic și ultima ta problemă o să fie că se sparge Bitcoin-ul. Ok? Dar nu o să spargă Bitcoin-ul pentru că ăla o să facă oricum un upgrade la Quantum. ETH deja îl face dinainte, deci stați fără grijă. Problema e mare la Bitcoin, la portofelele Bitcoin din trecut, dar și la Ether, la portofelele Ether din trecut. Ok? Deci asta e o poveste veche. Plus că dacă Quantum-ul se inventează în 2030, noi o să-l vedem de-abia în 2040 cel mai probabil. Adică nu vine imediat, nu ți-l dă imediat pe piață, asta să țin sub cheie ca lumea. Acum și AI-ul era inventat până în 2013 și de-abia în 2021-2022 a venit cu ChatGPT-ul. El era de mult pe piață, ok? Era în creare, era deja creat. Numai că a fost ținut pentru zona asta de retail o perioadă, așa va fi și aici. Întâi aia de sus, guvernul și toate astea le vor folosi și nici nu știi ce naiba tehnologii folosesc acum, pentru că ai văzut. Alea, OZN-urile și toate alea, tot tehnologie de aici este, într-un fel. Așa. Și Trump ce a folosit până în Venezuela, tot tehnologii de astea pe care n-ai auzit de ele, ele există, da? Dar sunt top, supra, mega, ultra secret și alea durează până când. Că se fac studii, care va fi impactul populației, cum va veni populația spre zona asta. Vezi? Vezi, ai pandemie și pe urmă vine AI-ul. Nu, ți se pare random, dar nu cred că e sincer. Adică ai pandemie și la 2 ani distanță se dă AI-ul sau chiar la 1 an distanță vezi că intră AI-ul pe piață și intră ChatGPT-ul. Nu e random, ok? Quantum și AI aduc sfârșitul Homo sapiens, dar nu aduc sfârșitul omului, pentru că omul va face fuziune cu robotul. Asta va fi. Fie asta, fie toți vom fi flower power și vom sta așa, bam, și vom fi spirituali. Ne vom da la spiritualitatea omului, nu, și înțelegerea omului în general și a creierului uman, ok? De aici, apropo de creierul uman, băi, ați văzut știrea asta? Deci după ce v-am zis ce s-a întâmplat cu manipularea informațională și ce tehnici folosesc ăștia pe noi, ok, pe care poate nu le-ați văzut, hai să ne uităm aici ce a făcut Meta. Deci ce face Meta așa pe ascuns? Ia să ne uităm, pe ascuns e pe față, dar unii nu o văd. Ia să vedem aici și imediat dăm la cripto aici mai jos un pic. Că de Trump ne-am săturat. Ne-am săturat de Trump, ok? Înțelegem strategia lui Trump nu ne mai... Uite.
Deci, la 90, ăsta trebuie să fie, pentru voi, trebuie să fie un exemplu. Bă, dacă Buffett la 95 de ani vrea să investească și așteaptă dip-ul, eu de ce n-aș vrea? Asta, eu de ce? Și eu sunt mai prost sau ce? Eu am 34, Buffett are 95. Adică e vreo 60 de ani distanță între mine și Buffett. Deci mai am 60 de ani. Cu AI-ul poate trăiesc mai mult decât Buffett. Poate trăiesc cu 120 de ani, 150 de ani și prin și ultimul Bitcoin minat. Bun, unde era? Băi, câte știri aici. Deja, uite, a vorbit și Jerome Powell. Nu știu dacă îi mai pasă cuiva ce a zis Jerome Powell. Ce a zis Powell. Bun, uite asta. Bun, deci, țineți-vă bine aici. Meta lansează Tribe, versiunea 2, model de AI care prezice reacțiile creierului uman. S-a închis la non-stop. Meta anunță Tribe, versiunea 2. Trim Model Brain Encoder. Înseamnă dacă ăștia au Meta și dau public asta, înseamnă ce mai au ăștia pe ascuns. Un model de inteligență artificială capabil să prezică modul în care creierul uman răspunde la imagini și sunete. Țineți cont că ăștia au fost amendați de la Meta din diferite zone, diferite țări, pentru că ei zic că au manipulat creierul tinerilor. Ăștia din generația Z, dar și din generația Alpha. Ok? Și unul, cred, niște părinți, le-au dat în judecată Meta și au și câștigat pe tema asta. Ok? Deci e ceva real acolo. Și e destul de clar, se vede de la o poștă. Aici. Plus că acum ați văzut, multe țări europene vor să interzică Meta. Vor să interzică social media, nu Meta, social media pentru minori. Unii ar chiar sub 16 ani, unii sub 18, ceea ce eu sunt total de acord. Total de acord. Aici. Dar asta nu înseamnă că dacă va interzice, astăzi nu sunt de acord cu interzicerea. Sunt de acord cu părinții să fie mai atenți. Poate ce interzici copilului să o faci oricum în altă parte. Va găsi el o modalitate. Ce? Dacă internetul e banat în China, nu folosesc cheia VPN? Înțelegi? Deci, părinții, trebuie educație la părinți, mă, să-i țină să nu mai folosească rețelele astea de tare până când nu faci, nu știu, 16 ani măcar. Ai 14, 16. Prezice activitatea creierului. Deci ce face? Prezice activitatea creierului pentru aproape orice stimul vizual sau audio, funcționează fără retraining pentru persoane noi, zero shot, creează un fel de digital twin la activități neuronale, demență. A antrenat pe 500 de ore de fMRI, date pe 700 de persoane, performanță de 2-3 ori mai bună decât modelele anterioare. Ce e impresionant? Poate prezice reacție creierului pentru oamenii pe care nu i-a văzut niciodată. Adică, dacă îl analizează pe Daniel Niță, zice știe în mare parte, dar mai ales că are aici pe YouTube 900 de videouri și cu încă vreo 200-300 ascunse, așa, care nu mai sunt aici pe YouTube, mai are vreo 1000 și ceva pe Patreon dacă vrea să intre și poate să-l analizeze pe Daniel Niță și poate să știe. Bă, ce zice Daniel? Ce ar putea zice Daniel Niță acum? Asta, la ce reacționea? La ce și-a luat rage bait Daniel Niță? Hai să vedem, să-l punem un bot pe chat, să vedem dacă și-a rage bait. Dacă sparge paharul, dacă aruncă cu ceva în monitor, dacă face drege, ok? Și cum reacționează? Funcționează pentru limbi și task-uri noi, aplicabil pentru conținut precum filme sau audiobook-uri. De ce contează? Poate accelera cercetarea în neuroștiințe, ajută la dezvoltarea unor AI mai apropiate de modul în care gândesc oamenii. Deci da, ați auzit bine, potențial major în diagnostic și tratament pentru boli neurologice. Asta e bună, vezi? Vine și cu părți bune și cu părți proaste AI-ul. Depinde cum îl folosești. Pentru medical e bine, pentru că acolo o să vezi că multe boli pot să dispară, inclusiv cancerul, inclusiv probleme de neurologie, ușor. Dar vine și cu riscuri majore, deoarece poate să te manipuleze, deoarece poate să spună gânduri pe care nu le ai, deoarece poate să te inducă în eroare în diferite zone și să te îndrepte în diferite zone. Deci depinde cum și cum. Bun, cel mai bun bunic, uite-te la ce frață bând are. Eu bunic, nu cred că te referi la Buffett, cel mai probabil. Bun. Aștia trebuie să nu se dezvolte. Da, după cum vezi aici, e prea târziu. Aici Meta și uite cam așa arată. AI model on the human brain, predicting neural responses, stimulus, music, uite, aici, language și alte lucruri. Vizual, frumos. Adică poate să-ți vadă activitatea din regiunile creierului și cum reacționezi în diferite zone. Și îți dai seama că pe tehnologii de genul ăsta, la care guvernul au și acces și la mult mai multe, vedeți Palantir, da, care noi am intrat în Palantir de vreme, dacă țineți de 2022-2023,
la Palantir, ăla o să fie și mai sus în viitor, da? Pe termen scurt probabil se va tranzacționa sub 100. Dar țineți cont că e de acumulat. Eu așa cred, nu e sfat financiar, dar eu așa cred că Palantir sub 100, vă puteți gândi la un DCA sub zona de 100, dacă l-ați ratat atunci când a fost la 20-15 în regiunea respectivă. Palantir fix cu chestia asta se ocupă, dar pe partea guvernamentală. Și mapează tot ce e posibil și imposibil de gândit de natura umană. De asta și mapat bazele din Iran, de asta și mapat tot ce se întâmplă la nivel de guvernamental pe partea de armată acolo. Și cine e în spatele lui, nu? Da, Peter Thiel. Peter Thiel aici. Peter Thiel. Deci Meta, da. Pe partea bună medicală, pe altă parte ne distruge la nivel de manipulare. Și uite, Bitcoin cu Quantum, am discutat despre asta mai devreme. Buffett aici, dacă mai vreți să-l vedeți odată. Bun, ce mai vedem? Uite, asta, da. Deci fii atent aici, știre. Și pe urmă trecem vă fac un overview la piețele financiare. Bruxelles, băi, ce fac vecinii mă pe aici? Bruxelles cere reducerea călătoriilor pentru a preveni criza energetică potrivit Politico. Aici, deci, ăștia din Bruxelles, bruxelezii, da, deci din Belgia, ăștia de la Parlamentul European, ne cer nouă să nu mai călătorim atât de mult. Vezi că am avut-o prea bine până acum. Zis, băi, mai încetiniți un pic călătoriile aici. Limitarea călătoriilor neesențiale, reducerea consumului de combustibil, măsuri preventive pentru a evita penuri de energie. Ok. Tensiuni geopolitice afectează aprovizionarea, bla bla bla. Am făcut și eu aprovizionarea la benzină. Cât crezi că este în Olanda benzina? Așa, după voi și pe imediat vă arăt. Că am postat aici. Benzina comparativ cu România. Că mulți zic, băi, ce rău e rău în România. Dacă compari și cu Olanda, tot e rău, pentru că olandezii au mai mulți bani. Asta e situația aici. Bun. Cum va arăta lumea prin 2040? Nu cred că poți să-ți imaginezi. Cumva, poate în 1990-2000 ți-ai fi imaginat cum va arăta lumea în 2020, dar cum va arăta lumea în 2045 e foarte greu de imaginat. Neața, am băgat benzină mai devreme în Olanda, nu e chiar așa rău, cam 12 lei pe litru față de România, unde din câte știu e 9,9,5. Apropo de România, o să vă citesc imediat și o știre, că au făcut plafonarea. Aici, ceea ce nu e bună, pentru cine nu știe, asta nu e bună pentru termen lung. Ok? Deoarece tot cetățeanul o să plătească chestia asta. Și plus că îți dă și un snacks aici, un combo iaurt cu cafea. Dancuvel. Aici se poate vedea că am băgat 34 de litri pentru 79 de euro. Aici, bogăție. În bogăție masivă este 2,32,95 euro aici. Deci 2,32 euro în Olanda. Plâng olandezii? Păi plâng, da? Tot bagă benzină că n-au ce să facă, la fel ca România. La fel ca românii. În București am auzit că e 9 lei și ceva, n-a atins 10. N-a atins 10. 1,9. Nu e 2,32. 2,32, aproape 2,33 în Germania, cred că acum e și mai mult, nu știu, cred că a mai crescut zilele astea, în Germania e mai ieftin și în Belgia e un pic mai ieftin, dar n-aș conduce până în Belgia, sincer, nu-mi place Belgia atât de mult, mai ales autostrăzile din Belgia. În Anglia 1,45 de lire litru, tot pe acolo, a zice. România știu cum va arăta. Cum va arăta? Cum va arăta, domnilor, România? Băi, butonul de like aici. Îl găsiți? Îl găsiți sau nu mai găsiți? Nu, a dispărut butonul de like. Bun. A dispărut butonul de like. Ne face șuste, feste. Cum vrei să-i zici? Să traduce și chat-ul. Na. Bear market adevărat. Bun, ziceam tot pe cripto aici, dacă ne întoarcem un pic. Un pic, nu mult. Nu prea mult. Imediat. Așa. Bun. Deci am zis de portocala noastră favorită aici. Uite, România declară stare de criză în sectorul combustibilor România și apoi mergem la overview. Stat membru NATO a declarat stare de criză în sectorul combustibilor pe fondul tensiunilor energetice. Ce înseamnă? Măsuri speciale pentru gestionarea aprovizionării cu combustibil, posibil control asupra distribuției și prețurilor, intervenție directă în autorităților în piață.
Criza energetică globală afectează lanțurile de aprovizionare. Prețurile la combustibili sunt extrem de volatile, presiunea crescută pe economie și transport. Deci putem să vedem aici, da? Deci asta face România. Au făcut și alte țări aici. Noi suntem al treilea din câte țin o minte, poate vreți să mă contrageți pe cea, câte țin o minte din Europa, România e al treilea exportator. Deci avem petrol noi. Da? În fiecare an țineți cont că producția de petrol românească scade. De ce? Păi zăcămintele alea nu sunt la infinit, plus că nu avem suficiente materiale pentru a face un petrol mai rafinat și să-l putem rafina ca lumea din Marea Neagră momentan, ceea ce asta e o lipsă majoră. Și uite, aici ar putea lucra Statele Unite cu România. Mai ales să seama, când aud ăștia din Statele Unite că avem petrol, vin cu toată flota dacă e nevoie. Deci da, petrolul din Marea Neagră ar putea fi punctul bun pentru România și de asta probabil nici ăștia europenii n-au vrut să piardă pionul românesc, pentru că e un pion important, dacă vă vine să credeți, pentru că avem ieșire la Marea Neagră. Noi și bulgarii, pion important, dar noi mai important decât bulgari. Bun, în Germania benzina 2,10 și motorina 2,3. Da, mai bine în Germania. Bun. Bun, sunt profesor, am pus banii de vacanță la copil pe calificare. Bun, sunt profesor, am pus banii de vacanță de la copil pe calificare la Italia, 30 de milioane. Am pus-o rău de tot. Îmi trebuie un cripto care face 300x, mai am vreo 25 de lei. Bă, sper că asta e de 1 aprilie, adică... Sper că asta e de 1 aprilie. Noi avem probleme cu gambling-ul în România. Asta e destul de clar. Deci, cred că îmi dau lacrimile, nu știu de ce. Dar da. A fost bună. A fost bună. Mai avem nevoie de genul ăsta. Uite, vezi? La caterincă și la chestii de genul ăsta avem cea mai bună imaginație posibilă. Bun. Ziceai că ne zici ceva despre EU. Băi, da, uite, vezi? M-am dus pe asta pe România, dar și de EU. Hai să ne uităm un pic aici. Pe urmă mergem și la piețele noastre. Suntem live doar de 2 ore. Ne-am încălit, am zis că suntem 2 ore pe calea de 1 aprilie. Nu stăm 2 ore. Bun, mergem aici. Ethereum revine pe verde. Imediat ajungem și aici. Și pe verde după ce ați trecut și am trecut până cea mai proastă aproape perioadă ever de când din 2018. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aici ai avut 7 luni. Aici ai avut 7 luni. 7 luni și eram prezent aici, îți dai seama, totul părea pierdut. Și apoi a fost un deal de 19% deodată și apoi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 la rând. A avut aici, pe urmă ai mai avut 1, 2, 3, 4, 5 în 2019 după. Bun, asta e TH, da, revenim. Vrem să ne uităm la aceeași știre importantă, dar v-am arătat și pe Merț, da afară sirienii. Gata cu sirienii, urmează și România să dea afară sirlanchizii și apoi nu mai muncește nimeni în țară, că îți dai seama. Făceam și gluma asta cu CryptoS. La Glovo e doar CryptoS și cu 15.000 de sirlanchezi. Atât lucrează la Glovo. Bun. Bun, și probabil și eu, dacă trec până în România, o să facem un episod special cu Ace de la Glovo, să vezi ce mișto o să fie. Dar îmi trebuie niște gear, îmi trebuie o cameră, o bicicletă, ceva. Bun. Bam. Deci, așa, continuăm. Eram aici ca să nu ne îndepărtăm. Bruxelles zice de bine, Buffett l-am trecut pe listă, ok, bla. Aici, de Trump nu ne mai interesează. Iranul dă lecții de tranzacționare, dacă vă vine să credeți așa ceva și vorbim și despre asta. Deci Iranul, nu știm care din Iran. Niște iranieni, niște lideri iranieni, că nu știm care, dau niște lecții tranzacționale, dar discutăm și despre asta imediat. Vreau să văd știrea respectivă. Aici la câte știri sunt acum cu Trump, numai pe ele îl vezi pe timeline. Îți scapă. Uite așa arată. Deci, Houthis amenință că intră în război. Băi, fix ca în filmele cu proști. Uite, n-ajungem la știri, ajungem și la Uniunea Europeană. Bă, da, fix ca în filmele cu proști. Și mi-amintește de faza aia din Iron Man. Țineți minte că era acel, nu știu, mare maher, că făcea el, dregea și amenința, așa, l-amenința pe Iron Man că distruge planeta, că nu știu ce. Și pe urmă, la un moment dat era de fapt un actor ăla, știi? Țineți minte. Cum îl chema, mă? Mandarinu sau ceva. Venea Mandarinu și Mandarinu era acolo. Distrugem, facem, dregem. Și pe urmă, de fapt, era unul.
Era unul din UK care era cu o barbă și filma din nu știu ce regiune, dar el nu avea niciun fel de treabă. Zici că fix de acolo când te uiți, uite așa arată Houthis. Ăștia sunt. Deci ăștia sunt, bă. Deci ăștia cu cuțite și cu arme îl amenință pe Trump. Îl amenință pe Trump că intră în război și dau și niște rachețele. Bă, e într-un fel, nu știu, ne merităm soarta, dar într-un fel, adică dacă pui botul, intră Houthis, intră Houthis, amenință. Deci am ajuns în 2026 să ne amenințe Houthis că intră în război, băi. Și noi să dăm tweet-uri că intră Houthis în război și oleo, intră Houthis în război. Și Houthis arată așa. Cum era ca pe vremuri. Aoleo, vin și ne atacă turcii și era Mircea cel bătrân cu ostașii, așa la fel, erau turcii, veneau acolo, îi aveau turcii, îți dai seama, erau îmbrăcați bine, aveau armură, aveau chestii, trestii, vine Mircea cel bătrân și cu Ștefan cel Mare, știu că erau în perioadă diferită, 1470 și 1600 așa, dar vine, de exemplu, Ștefan cel Mare, are lupta aia la Pod în 1475 și vine și ăsta, Baiazid sau cine naiba era atunci, că nu mai țin minte cu cine s-a bătut Ștefan cel Mare, puteți să mă corectați pe chat. Așa, live-ul ăsta e live, n-am promptat, n-am astea, așa, bun. Și, dați seama, Ștefan cel Mare cu ostași și cu furci, de ce erau cu furci, așa, și vine oastea turcească, ei erau îmbrăcați ca lumea, aveau armură, aveau dale și na, așa erau și ăștia. Băi, vin și ne atacă românii. Păi ce să ne atace românii, mă? Așa, îi atacăm noi pe ei. Așa, ce făcea Ștefan cel Mare? Desigur, Ștefan cel Mare și cu Mircea cel bătrân, ei aveau 100 și ăștia de pe la ei, după acolo, de pe în stat, să ducea Ștefan cel Mare pe cal, trebuie să ne apărăm, țara românească, nu știu ce. Dar de fapt îl plătea niște mercenari ca să vină să lupte, ok, alături de el, că fără mercenari ei erau morți, îți dai seama că veneau ea cu furcile și ea veneau cu nu știu ce chestii. La fel și aici. Vin ăștia cu cuțite și cu Kalashnikov și să luptă cu Trump care pare AI și cu toate tehnologiile astea. Bă, e incredibil. Bun. Ștefan cel Mare 1475, vezi, cu cât înaintezi în vârstă îți uiți. Așa, bătălia, ok, de la Vaslui, așa, 1475 de la Vaslui cu Ștefan al III-lea din Moldova and the Ottoman Governor Romania. Ok, bun. Deci da, am zis greșit, dar m-am corectat. Aici m-a corectat internetul. Bun. Și 10 ianuarie 1475 la podul înalt. Pe aia o țin minte bine. Deci aia era ok. Dar de la podul înalt, așa, podul înalt, aia cu cine a fost? Sultan. Cine a fost, mă, sultanul? De la bătălia de la podul înalt. Ok, așa, asta the great, mă, defeated significant legend, Adim, Suleiman, mă, Suleiman, ok, Suleiman, da, Suleiman Pașa, așa este, Suleiman, da, bun. Păi eram tare la istorie și la geografie, trece timpul, le mai uit, nu dai seama când o să ating la 70 de ani. Sima le știe și la 65, dar el n-a fost bombardat de inteligență artificială și de bombardamentul informațional atât de puternic. Bun, mai departe. A fost și de deman să-și cumpere ustensilele de război. Houthis, da. Bun. Aveau din alea fake-uri turcii, leveuri Gucci, de alea. V-am zis noi la Caterin că suntem cei mai tari. Bun. Par mai pregătiți ca NATO. Băi, uite, asta mi-a plăcut. Așa este. Da. Deci, la podul înalt, în 1447, cu Pașa, mă, cu Suleiman. A fost și serial. Cu Suleiman. Da. Cu Suleiman. Cu Mircea cel bătrân, tu ești Mircea de împărate. Ai venit să mi te închin de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Exact. Bun. Scrisoarea a treia. Cine vrea să-l vadă să-și facă 2 cafele. Bun. Pică mâine ETH. Cel mai probabil da. Dar nu te imediat. Daniel în bul. Câte like-uri aveai? Aveam 1500, 2000.
E ca și cum câți bani aveai în bol? 1 milion, 2, 3, câți bani mai îmber? 1 milion, 2, 3 de lei. Asta zic. Bun. Băi, nu fac asta pentru like-uri, știți foarte bine, îmi place. Îmi place ceea ce fac, îmi place procesul, nu-mi pasă că se uită 1, 10, 15 mii, 100 de mii, nu-mi pasă de asta. Bun, la 4 dimineața arătăm discurs, da, la 4 dimineața vorbește Mr. President și o să zică de NATO și v-am ce o să zică, se retrage în 2-3 săptămâni, dar între timp probabil va pune niște trupe la sol, piețele se vor panica, pe urmă iar vor pompa și tot așa. Bun, dar în prima fază e posibil dacă zice că se retrage să pompeze. Suleiman Pașa, înainte să fie sultan, a jucat la Galatasaray. Cimbombom. Cimbombom. Bun, hai totuși, okay, să ajungem și la partea aia de neinteres. Deci, i-ați văzut pe Houthis aici, da? Deci Houthis ne amenință. În 2026 ne amenință Houthis. Ci că vor interveni dacă Marea Roșie este folosită pentru atacuri asupra Iranului. Vor interveni. Ia să vedem, mă, dacă astea Houthis Pictures, ia. Nu scrieți Houthis Baddies, știi că e pe TikTok. Sunt de-alea cu Houthis Baddies, dar na, nu scrieți de astea. Houthis Pictures, ia să vedem aici, ia. Da, mă, ei sunt, uite. Deci uite, mă. Uite, mă, aici. Uite GJ. Uite GJ, mă, ia uite. Bam, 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 bam. Dacă punem ceva români pe ăștia așa, din România... Așa se seamănă, pe aici le dăm 2 Kalashnikovuri, amenințăm și noi Iranul. Băi, vedeți că intră România în joc cu flota. 3 așa cu cuțitașe. Gata, mă, s-au speriat iranienii. Am papa, la revedere. Bun. Deci ăștia sunt Houthis. Deci intră Houthis. V-ați speriat că intră Houthis în război? Bun. Și vor să blocheze și aici posibilă blocarea unor rute comerciale, escaladare regională mai largă, ia uzi. Conflictul riscă să se extindă dincolo de Iran, iar Marea Roșie va deveni următorul punct fierbinte pentru energie și comerțul global. Europenii ce zic? Aoleu, ne-am speriat, vin Houthis peste noi. Bun, mai departe. Deci Houthis amenință că intră în război, am văzut-o și pe asta. Bun, mergem mai jos aici. Mergem mai jos. Unde eram? Trump prelungește termenele, nu le mai prelungește, zice aici. Surprins de reacția piețelor. Aici, deci Trump era surprins că a scăzut prea puțin piața și portul a corectat foarte dur. Aici a scăzut prea puțin piața și v-am zis, intră în teoria respectivă că el a vrut să corecteze piețele. Băi, cine pierde live-urile astea nu știu de ce le pierde. Sincer, pentru că sunt fenomenale. E în continuare generația de aur pe zona de investiții în România, cel puțin așa o numesc eu. Pe urmă ce mai veni, eu știu, Dumnezeu cu mila. Bun, Germania limitează creșterea de preț la combustibil pe fondul crizei din Iran. Ia auzi. Asta. Deci, am ajuns la știre. Ne-am oprit la Houthis, da? Am ajuns la știre. Parlamentul European votează reguli mai stricte pentru întoarcerea migranților. Aoleu! Întoarcerea lor unde? La ei în țară, Parlamentul European a aprobat o nouă legislație privind întoarcerea migranților care înăsprește semnificativ regulile existente. Ce știm? Reguli mai stricte pentru întoarcerea migranților fără drept de ședere. Există un nou consens politic la nivel european. Măsuri vizează accelerarea proceselor. Mesajul politic, un europarlamentar a declarat că epoca deportărilor a început, deci Trump 2.0 în Europa. Să nu aclară că schimbare în politică migrației în UE. Undan știu că s-a votat, dar nu știu dacă a trecut neapărat. Din ce am citit eu mai avansat așa. Aici putem să vedem. Uite-i pe ăștia. Aoleu, ce am făcut? Am adus migranții și acum trebuie să-i trimitem înapoi? Unde să-i mai trimitem înapoi? Păi dacă îi trimitem înapoi, acum se destramă toată Europa. Bă, voi nu înțelegeți. Că îi trimitem înapoi. Că îi ținem aici. Tot se destramă treaba până în Europa. Fie că vin ăia și sunt mai mulți ca noi, cum e acum până în UK, vezi mai mulți cu rabine pe cap, așa, și cu căciuli de-alea, așa, decât grași. Nu mai sunt grași în UK. Acum nu mai sunt grași că nu vor să mai fie grași, pur și simplu că îi înlocuiesc ăia. Așa. Bun. Dar revenind, fie că ea pleacă sau nu, tot va rămâne un vid mare. V-am mai explicat. Păi ce facem acum? Cetățeanul englez se duce el acum să lucreze la aceste ciupuri de subzistență? Să facă el curat? Să șteargă el praful? Să se ducă el să livreze? Să lucreze până nu știu ce chestii? Nu! Îți dai seama că nu se va întoarce ăla acolo. În România la fel. Bă, dacă în România românul s-ar întoarce să facă joburile astea de jos. Întrebați-i pe criptoiți, bă, cât de greu e totuși să livrezi la Grovo.
ok? Că faci el asta dintr-un challenge, ok, da, e greu. El nu stă 15 ore pe zi, da, băi, e greu, ok? Nu, oricum ai da-o, că pleacă ăștia, că nu pleacă, problema e deja făcută. Problema e făcută. Nu mai poți să o întorci acum, că îi trimiți înapoi, că îi faci că îi dregi. Acum că poți să faci niște reguli, da. Mai stricte, da, și trebuiau făcute de la început, dacă nu vrei să ajungi aici, ok? În situația asta, în care populația, nivelul de trai e, uite ce bine ne aduce mâncarea, nu știu cine de la o poștă, apropo, mereu las tips pentru cei care aduc mâncare, pentru că, băi, e greu totuși să faci chestia asta. Pe bicicletă, pe ploaie, pe ninsoare, pe vânt, pe toate astea. E complicat, ok, să faci anumite joburi de-astea. De fizice în general, ok? Bun. Cine mai face, mă, din Europa joburi fizice? Asta zic. Nu prea mai e, ok? Dar asta e știrea. O știre interesantă și l-ați văzut și pe, era să zic Merkel, pe Merz, tot cu M. Cum zicea Hagi. 3 de M! După Merkel și Merz urmează... Era să zic. Ok, bun. Bun, dacă urcă 8, trimit și eu 2 bombe în Iran. Asta zic, toată lumea acolo. Deci... Asta ar mai trebui acum și România să zică că au găsit pe niște băieți cu niște cuțitași. Așa. Bun. Și să intrăm și noi în război. Scad șansele de recesiune doar la 26%. Ia să vedem aici ce se mai întâmplă. Bun. Uite că clear we're talking to the right people in Iran. Vă vorbesc așa cu un accent ăsta englezesc. Trump amenință to stop, a opri armele pentru Ucraina dacă... Deci fii atent aici, băi, deci Trump, eu v-am zis, s-a pus pe europeni. Grav. Trump amenință că va opri armele pentru Ucraina dacă nu vin aproape de el europenii în strâmtoarea Hormuz. Și ce înseamnă asta? Că pregătește un atac. Pregătește atacul la Hormuz. Trump pregătește atacul la Hormuz. Cum sună asta? Ok. Bun. Și apoi se va retrage. Bun, ce mai vedem aici? Altceva nu prea mai e de văzut la nivel de știri. Musk has filed confidentially for an IPO. Ok, deci vine și IPO de la SpaceX. Cum se joacă? Știți cum se joacă ICO de la SpaceX? Ar trebui să știți deja. Similar cum l-am jucat și pe cel de la Coinbase. În Coinbase s-a listat, a pompat, a corectat și apoi s-a intrat. Așa se va întâmpla și cu SpaceX. Mulți analiști aproximează că se va lista undeva pe la 1,6 trilioane. Țineți cont. O să fie probabil cel mai mare IPO din istorie. Vrei să intri în el? Absolut nu în prima parte, chiar dacă el e posibil să pompeze pe la 2 trilioane în prima fază. Că așa se întâmplă de obicei. Dar acest IPO e foarte posibil să dea și un top pe piețe. IPO probabil va veni undeva până iulie, august, va rămâne de văzut când se decide Elon să fie. Dar prin vară undeva va da un avânt în prima fază pentru piețe. Da, ulterior cel mai probabil va corecta. Plus că va intra direct, țineți cont că va intra direct din câte țin eu minte în S&P și Nasdaq pentru prima dată în istorie. Păi cum? Nu trebuia să stea 2, 3, 5 luni de zile în observație? IPO-ul lui Elon intră direct în index? Cum se întâmplă așa ceva? Păi din nou e o problemă că pe urmă se crește artificial indexul respectiv. Nu mai știi cum era. Se listează o criptomonedă, crește capitalizarea cripto. Păi ajungem să facem același tip de manipulare acum și pe acțiuni sau ne-am dilit de tot sau ce s-a întâmplat aici? Deci așa se va juca. Și așa le voi juca, cum am zis și de petrol. Se listează, vreau să văd cât pompează, e posibil să shortez după pumpul respectiv și apoi, după ce corectează măcar 50%, probabil voi intra, dar nu mai devreme, pe termen lung în ceea ce înseamnă acel IPO. Da, cam asta e play-ul și asta a fost play-ul întotdeauna la aceste IPO-uri. Vezi și Circle, cam acolo a corectat și el, cu toate că ați văzut că a avut pampola artificial, o să dea înapoi, o să vedeți. Bun. Mai importantă partea asta din live, analize pe grafice mare parte sunt la fel ca luna trecută. Păi da, Bitcoin e la același nivel, adică ce se poate vedea mai mult de ce s-a văzut în live-urile trecute. Am o analiză pe care vreau să vă prezint dacă rămâneți aici. Bun.
Am băgat 4 ani pe food delivery în UK, toți bănuții i-am băgat în cripto și investiții. Mi-am luat și casa mea în UK, foarte frumos, nu este așa de rău să fii self-employed. Nu e, dar nu e pentru oricine, cum nici investițiile nu sunt pentru oricine, nici munca aia nu e pentru oricine, că trebuie să te duci să livrezi, nu? Pe ploaie, pe vânt, pe astea. Nu e chiar pentru oricine, dar da. Suleiman Magnificul, da, uite, cineva e în... a rămas la Suleiman. Bun, hai cu așa este, în Olanda e 10, în România e 11, cred că s-a închis și bursa, am ratat-o. Am ratat închiderea bursei, băi, și nu mi-ați spus că se închide bursa. Nu mi-ați zis că se închide bursa americană. Bun, hai să vedem aici Bloomberg, da, nu avem ce să mai vedem. Ce să ne zic ăștia pe Bloomberg, că vorbește Trump de nu știu ce. Vorbesc aici două tipe pe Bloomberg. Nu, cred că s-a terminat. Bloomberg Live, ia. Bloomberg Live, am ratat gongul. Deci am ratat gongul final aici. Da, n-avem. Stocks rise despite mixed messaging on Iran war, ne zic ăștia de aici. Da, ceva. Nu prea. Da, mix fil. Hai să mergem pe danielniță.ro. Apropo, în Patreon, mâine vor fi updatate toate portofoliile. Cripto, acțiuni, tot. Vom avea update. La acțiuni voi adăuga și poziția de cash în portofoliu, deoarece am vândut aproximativ 38-40% din portofoliu de acțiuni deja, plus acțiuni pe care vreau să le urmăresc în perioada viitoare. O să schimb un pic mult mai bine structurat. Mi-am făcut un Excel foarte mișto. Poate o să vi-l dau și vouă la un moment dat, dar mi l-am structurat destul de bine. Deci o să fac și pe cripto ulterior, după ce l-am făcut pe cel de acțiuni, o să-l migrez și pe cel de cripto. Pe acest șablon, ok, nou. Bun, dar intrați pe danielniță.ro, o să crească, lucrez la infrastructură, e importantă infrastructura la nivel de investiții aici, intrați pe danielniță.ro și imediat și noi mergem pe danielniță.ro, desigur, aveți în Patreon 50% discount, codul TACO. Codul TACO, da, 50%, nu știu, probabil câteva zile, 2-3 zile. Aveți aici, da, în descriere. Plus deal-uri, țineți cont că putem da un iPhone cu cei de la Bybit, dacă putem strânge, da, ceva s-a întâmplat aici, vezi? Ceva se întâmplă, traduce instant, îmi face traducerea instantă Chrome-ul, cred că s-a făcut un update la el sau ceva, dar îmi face instant aici traducerea. Bun. Uite, acum apare că o detectează. Nu. Detectează, fii atent, pe chat rămâne același și aici arată bine. Nu știu de din nou, foarte ciudat. Ceva ciudat aici. Ceva ciudat. Dar aveți aici Bybit-ul, aveți și 25 de USDC dacă vă faceți cont prin linkul ăsta, dacă depuneți 100, plus intrați în extragerea de pentru un iPhone 17, dar ne trebuie 40 de persoane. Momentan cred că avem 15. Acum am uitat ultima oară. Deci interesul e vraiește. Dar apăsați pe linkul ăsta, vă va duce în Patreon aici și aici veți vedea tot ce aveți de făcut, plus să completați formularul ăsta după ce depuneți cei 100 USDC. Bun, ne întoarcem, mergem aici și ne uităm la piață. Avem total market cap, o să dăm un zoom in ca să vedeți și voi mai bine, mai ales dacă sunteți pe telefon. Cred că e ok așa. Da, uite, așa se vede foarte frumos, foarte bine, foarte elegant. Bun. Pe danielniță.ro, ideea e să ai tot ce ai nevoie pentru a performa în regiunea de investiții. Asta este, să zicem, pe termen lung, ceea ce va fi danielniță.ro și ceea ce va fi acest dashboard pe care îl vedeți aici. Se lucrează la el în continuare, se va lucra în continuare. Okay? La el și vom adăuga. Dacă vreți ceva extra sau nou sau vine o idee, puteți să o lăsați în Discord. Discordul îl găsiți și pe el jos și puteți lăsa idei, ok? Sau ce vă nemulțumește, ce nu vă place, se schimbă, ok? În timp real. Dar, momentan am împărțit dashboard-ul în două, ceea ce e mult mai bine de văzut. Capitalizarea 0,55 astăzi, volumele pe 24 de ore minus 6,6. Volumele slabe, urcare. Asta favorizează o corecție mâine, da. Pentru că ai urcarea, dar n-ai sustenabilitate aici pe volume momentan. Da, depinde și ce zice Trump la 4 dimineața și nu o să mă trezesc să văd ce zice Trump la 4 dimineața, o să dorm, o să fiu undeva pe în vise. Altcoin market cap 0,59 aici un pic pe urcare, dominanța BTC-ului 0,27 pe corecție, dominanța ETH-ului stă bine. Din nou avem aici o idee interesantă. Bitcoin
un pic mai slab, ETH un pic mai bine și ETH mai bine decât restul altcoin-urilor, se poate vedea. Ethereum 2132, Solana doar $83, 1.13, nici măcar n-am putut să facă push-ul peste $100. Hyperliquid slabă, hai cu ea mai jos, momentan n-am făcut nicio mutare aici pe Hyperliquid, dar urmează să adaug în portofoliu de bază. Și cam atât, dar după cum se poate vedea, Ethereum mai bine decât Bitcoin aici, în continuare, pe această urcare. Dacă Bitcoin va urca pe 80.000, Ethereum probabil se va duce la 2.800-3.000 în general, pentru că, vezi, performează mai bine pe urcările Bitcoin de data asta, ok? Ceea ce e bine, dar discutăm despre asta că mergem pe grafice aici. Pe 30 de zile, top creșteri în primele 200 de poziții, avem Ontology, că a venit cu un pump aici de nicăieri, că n-are volume. Asta nu au volume. Bitensoru, AI-ul își revine un pic aici, s-a văzut un pic o direcție, așa. O să implementăm aici și pe zone, adică cum performează AI-ul, cum performează DeFi, cum performează toate astea, urmează. Le-am deja, dar vreau să le structurez un pic mai bine. Am mult mai multe chestii care vor fi adăugate. Suntem în frică aici pe cripto, după cum se poate vedea, de vreo 6 luni de zile, nu? 5-6 luni de zile, deci n-am ieșit în regiunea asta. Ce ți arată asta? Da, este o perioadă bună de a acumula criptomonede importante, pe care le vrei tu. Asta nu înseamnă că nu ne vom tranzacționa mai jos. Da, din nou, dacă vrei Bitcoin și n-ai, nu e de așteptat la 30.000, ok? Deoarece e deja minus 50% din top, aproape. Aici, la 68.000 sau la 60.000, ok? E minus 50% din top. De obicei, DCA-ul pe Bitcoin, dacă vrei să-l faci, îl faci la minus 50% în jos, ok? Aici, la fel și la ETH, ai minus 60% la ETH. Aici, deja, din top în bottom. Acum nu știu, probabil e minus 50, ceva pe acolo, mai mult de minus 50%. E bine, adică ești într-un range bun, nu intri la all-time high, intri bine, ok? BNB-ul la fel, cam minus 50% din all-time high, dar asta a făcut un all-time high mai mare decât Ethereum. Poți să zici că poate e un pic pricey aici la 612. Poți să te gândești la un 500 sub pe zona respectivă, plus ține cont că acum mai are și concurență, Hyperliquid aici, ok? În regiunea asta, XRP, nu știu, nu mă interesează, dar dacă îți place și vrei să aștepți pe el sub $1, Solana, din nou a performat mai bine decât Ethereum pe urcări. Acum trebuie să corecteze și mai mult de sub 50, ar putea fi interesant, dar dacă îți place Solana, poți să faci un buy și la 80, dacă îți place. Din astea mari. Link-ul sub 10, din nou în acum. Când ești în frică o lungă perioadă de timp, ești într-o perioadă de acumulare macro. Toată lumea pleacă, nu mai este interes, investitorii nu mai vor să investească, alea sunt perioadele în care tu vrei să fii atent ca într-un an, 2, 3 să culegi niște roade pe aceste intrări. Fie că se duce ETH la 6.000, fie că se duce la 8.000, fie că se duce la 10.000, fie că Hyperliquid face 200, 300, 500, ai fost acolo de vreme, fie că Asterul îți face $10, fie că BNB-ul se duce la 2.000, 3.000, fie că Solana se duce la 500, vrei să fii în range-urile astea dacă îți place să investești în zona de cripto. Aici vrei. În durere nimeni nu vrea să fie, la câștig toată lumea. Okay, bun. Asta pe cripto. Hai să mergem și pe acțiuni. Acțiuni aveți și aici, bam, face switch unul pe altul. Îl puteți pune și pe telefon acest dashboard. Intrați pe danieliniță.ro, dați share de pe telefon paginii, adăugați pe ecranul principal și bam, vi l-a pus pe ecranul principal. O să rezolvăm și faza cu login-ul, că se deloghează la o zi, două. Pentru unii poate nu e chiar atât de user-friendly chestia respectivă, da, e și de securitate. Ok, vă puteți loga și cu Google, e foarte ușor, da? Bun. S&P 500-le putem să vedem că a închis pe 0,71, Dow Jones-ul 0,48, Nasdaq cu 1,18 și indicele BET 0,73. Ești într-o regiune în care vrei să te gândești la acumulare pe acțiuni. Depinde dacă deții sau nu. În cazul meu mai am vreo 60% din portofoliu activ, deci nu mă interesează volatilitatea VIX-ul la 30, mă interesează 35 plus la VIX, okay, de la volatilitate, și mă interesează frică extremă sau frică. Ești acolo, da? Deci dacă n-ai acțiuni, poți să începi, dar pe anumiți actori. De exemplu, cum ar fi Microsoft, care ți-a corectat și o să ne uităm imediat pe el, care e important, v-am zis și mai devreme. Okay? Microsoft e depus pe un radar. Acolo la Big Caps, dacă vrei să te referi la Big Caps. TLT-ul corectează, yieldurile urcă un pic aici, așteaptă niște lucruri nu prea bune, pare, de la Trump, aceste yielduri, având în vedere că TLT-ul corectează.
Aurul, da, ziceam și în update, cel făcut pentru cei de pe Patreon, acolo mi-arăt și ce vreau să tranzacționez și cum și unde, că cel mai probabil ăsta se va duce undeva la 4650-4750, dar cred că va corecta din range-ul ăsta de aici. A avut și o corecție mare, nemai văzut o săptămânal de prin 1987. Petrolul, v-am zis, același play la început de săptămână a mers din nou, nu l-am mai shortat, aveam un short la 115 în zona aia, vreau să-l shortez, nu s-a întâmplat, e ok în ceea ce înseamnă petrolul, în regulă, mi-am luat și profit pe poziția respectivă, se mănâncă măcar luna asta la nivel de tranzacționare, dar același lucru, la început de săptămână, long equities, long crypto, short petrol, la final de săptămână din nou poți să ai un invers. Adică long petrol, short crypto, short equities, ok? Și asta ar fi undeva în intervalul joi-vineri, ok? Joi-vineri ar putea fi relevant. Dar din nou aveți grijă cum tranzacționați, ați văzut că mulți făceau mișto de mine că am tranzacționat cu un X leverage, de-aia n-a mai fost lichidat din 2018, pentru că nu folosesc leverage prea mare și când îl folosesc cu creier dacă îl folosesc, ok? Leverage-ul. Leverage-ul e moartea pasiunii pentru investitorii de criptomonede, după cum ați observat. Ați văzut că acum și Binance a băgat futures pe petrol, din câte am văzut, și pe gaz, deci o să puteți tranzacționa cam peste tot aceste instrumente. Bun. S&P 500 futures, o să ne uităm aici să vedem ce se întâmplă la futures, dacă stărează, dar cel mai probabil nu. Se poate vedea că piața e închisă în momentul când ăsta e gri, se deschide când e pe portocaliu, asta ca să știți, să-l facem mai user-friendly. Top 10 pe S&P, o să ne uităm și pe sectoare un pic individual. Tehnologia urcă azi, financial services flat, communication services un pic pe urcare. La cine ne uităm aici? Real estate-ul 1% pe real estate, urcare pe zona de locuințe, da, aici, imobiliare și cam atât. Următorul va fi unemployment rate, rata șomajului care vine la 4,4 pe luna asta, vedem ce se întâmplă pe luna trecută. O să ne uităm pe luna trecută, e așteptat la 4,5. Vreau să zic că ne-am uitat, întotdeauna ne uităm cu o lună în urmă. Pe februarie a venit la 4,4, acum o să vedem pe martie. Martie care a așteptat la 4,5, ok. Următorul FOMC, ultimul al lui Jerome Powell, pe 29 le aveți pe toate aici, toate instrumentele interesante de care aveți nevoie, puteți crea portofoliu, aveți și overview separat, gen, dacă mergeți pe cripto, îl aveți pe ăsta așa și puteți vedea criptomonedele aici. SEI-ul bătut de soartă foarte grav, 5 cenți. După ce am făcut mega market update ieri, ziceam că probabil face un bounce, dar n-am mare încredere în el. Fetch-ul de urmărit, da, s-a ținut bine aici pe ultimele 2-3 luni față de altele care au corectat destul de bine. Prețul meu mediu în jur de 50 de cenți pentru fetch. Nu e o problemă, cred că va reveni peste regiunea respectivă, dar nici nu mai acumulez cam suficient din portofoliu. Poate dacă se duce sub 20 din nou, poate. Dar momentan nu e neapărat hyperliquid, e să zicem cea pe care o vreau neapărat, dar nici nu-l șterg din portofoliu pe fetch. ETH verde, dar ne-am uitat mai devreme la are link, aici putem să-l vedem, o să acumulez în continuare link pe urcare. Și cam atât aici. Render-ul nici pe ăsta l-am în portofoliu de risc, nu o să-l vând, ok? Nu o să-l vând, doar ce cred că își va reveni. 7 zile, un pic roșu pe 7 zile, în afară de CHZ, vine campionatul mondial și ăștia stau bine pe tokenizare aici, la campionatul mondial probabil. Ondo aș mai vrea să mai adaug la un moment dat, îmi stă bine. O să creez și în Patreon, o să creez și un document pentru cum privesc altcoin-urile în perioada viitoare și care e strategia și la ce mă uit atent. Aici Asterul 0.67, stablecoin, deci nimic, treziți-mă când urcă peste 80. Dar după cum vezi aici, uite, Solana minus 8%, ETH 1.3. Iar ETH minus 1.3, Bitcoin minus 3.7 pe 7 zile. Azi avem și 30 de zile. 30 de zile, Bitcoin 68.000 minus 0.9, iar ETH 5%. E un semnal aici despre care vom mai discuta. Fetch-ul stă destul de bine pe 30 de zile, Render stă destul de bine pe 30 de zile, QNT-ul stă bine, CHZ-ul stă bine, Ondo stă pe verde. Deci să le vedem, asta pe verde, Hyperliquid stă pe verde, aici destul de bine. Avele minus 19, destul de slab DeFi-ul, după cum se poate observa, DHFi minus 17 și SEI-ul minus 22. Tao, extrem de bine, 66%. Bun, merge și în top 200 un pic.
Crezi că va mai face Gold, mai atinge măcar $50? După cum arată momentan, sunt șanse mai mici să facă asta. Un 20-30 ar putea. Media mea momentan la 20, n-am mai cumpărat. Dar pe acolo o am momentan la e-gold. N-am prea mult e-gold, v-am zis, n-am avut niciodată prea mult e-gold. O mică parte din portofoliu. Vreo 1%, dacă pui toată intrarea pe care am avut-o, probabil undeva la 1,7-1,8% total pe e-gold. Dar dacă recuperezi 50% din poziția pe e-gold, eu sunt fericit. Dacă se duce la 10, sunt fericit, sincer, la ce performanțe a avut. Bun. Bun, mai departe. TIA, o vedem aici, ține 29 de cenți. Pe 7 zile, hai să pe 7 zile. Ontology, Lido, nici ăsta nu-i rău pe zona de utility. Îmi place pe ETH, staking. Așa, ITA, STG, astea sunt noi, Stargate, Finance și Stake Stone. Nu știu, n-am auzit de ele. Centrifuge l-am mai văzut, da, prin zonele astea pe aici. Top 200 e mort. E mort. Injective-ul l-am și pe ăsta, îl țin în portofoliu în continuare, cred că își va reveni la un moment dat. Hai, vedem pe acțiuni individuale și ce mai cetram pe aici, pare că bubuie un pic internetul, ia. Bun, ia să vedem aici. Trump to declare Iran war winding down. Deci, va declara că războiul din Iran se va domoli. Ok, Trump to declare Iran war winding down. Ok. Bun. 71% șanse ca Elon să devină primul trilionar. V-am zis, există deja. 2 secunde. Că din nou trebuie să mă deroghez. Da, v-am zis de Elon. Am zis de Elon că nu e el trilionar. Ok. Bun. Nu o să fie primul. Mai sunt trilionari, o groază. O groază. Dar nu știm noi. Nu știm noi. Și nici ei nu vor asta să știm noi. Bun. Bun. Mergem la acțiuni să vedem ce se întâmplă aici, pe zona de acțiuni imediat. Bun. Pe acțiuni se poate vedea destul de bine verde astăzi. Dacă menține mâine e posibil să fie din nou corecție, cum e în general pe piețe aici. Aur, cum am s-a ținut bine, Nvidia și semiconductorii destul de bine aici, după ce a avut corecție săptămâna trecută. Micronul, ați văzut că Micronul, după ce a raportat foarte bine financiar, a avut niște corecții drastice, în continuare e prea sus. Treziți-mă când cade sub 300, pe acolo ar fi interesant aici. Amazonul, da, Amazon și cu Microsoft sunt pe o lista mai extinsă aici. De ce? V-am explicat. Amazon Long Term Play e pe toate zonele, pe AI, pe livrări, pe streaming, e peste tot. Au băgat foarte mulți bani, deoarece CAPEX-ul întotdeauna este mare la ei și asta a fost problema investitorilor. E mare, adică au cheltuit foarte mult, dar cheltuielile alea se vor aduce profitabilitate în viitor. Știți foarte bine că au investit în toate astea mari de AI, inclusiv Anthropic. Ok? Tesla cred că odată ce se va lista IPO-ul de la SpaceX și Tesla și toate companiile lui Elon vor performa bine. Ceea ce înseamnă că poți să te aștepți la un Tesla peste 500 undeva în vară. Aici o să și vând ceva dacă se duce acolo. Intrarea mea e la 150 în medie pe Tesla. Lilly Eli Healthcare-ul, iar energia, cum e normal să se întâmple, dacă bursa își revine, energia e short, nu? Aici, ExxonMobil și cu Chevron, dar eu vorbeam de energie de la începutul anului, că ar fi un play destul de interesant. S-a dus, n-am luat nicio poziție pe zona de energie, iar acum e prea sus aici. Netflix un pic pe verde, pe roșu, Meta un pic pe verde și Google destul de bine aici pe verde, Apple-ul îl vedem și pe el destul de bine. La plus 0,73, băncile destul de neutre aici, iar cărțile de credit corective. Oracle în continuare bearish, iar Palantirul la fel, chiar dacă poate să aibă un bounce, cred că îl vedem spre 115 aici la un moment dat pe Palantir.
Tot short bias pe Oracle și pe Palantir am și pe SoFi. Poate să vedem și pe SoFi un pic mai târziu, deoarece am vândut o parte în zona superioară de all-time high și acum aș vrea să mai reacumulez în zona de 11, dacă s-ar putea aici. Deci așa arată. Pe 7 zile se poate vedea pe 7 zile. Acum vine un pic pe verde aici, după cum se poate observa. Amazonul pe verde, Microsoft-ul începe pe 369, chiar dacă a picat destul de mult. Pe 30 de zile, totuși, arată cam așa. Diferență mare între cripto, cum arată pe 30 de zile și cum arată acțiunile pe 30 de zile. Deoarece de la începutul acestui război, acțiunea a corectat mult mai tare, la fel și aurul, iar cripto nu. Ce se ține bine pe 30 de zile? Palantirul în continuare se ține bine, Palo Alto se ține bine, CrowdStrike se ține cât de cât bine, pe Cyber Security aici, Microsoft-ul slab, dar țineți-l pe radar, mai ales sub 300, intrare macro bună pentru cei care vor să-și adauge la portofoliile long term, nu ca sfat financiar, știți foarte bine. Energia a avut performanțele pe care le-a avut, dar pe 30 de zile cam așa arată situația. Nu e bună neapărat pentru bursă. Aici o să ajungem și la analiză tehnică, dacă dă domnul. Bun. Hai să ne uităm și pe BVB. Aveți și BVB-ul aici. Puteți să vedeți HDO-ul destul de bine aici la 150 de RON și puteți să vedeți aici. Plus că la acțiune am mai adăugat ceva. În continuare nu știu dacă este 100% corect. Le mai las un pic. La acțiuni dacă faceți așa puteți vedeți PE ratio, forward PE ratio, pay ratio, PS, PB, EV, EBITDA, care sunt foarte importante pentru analiza unei companii. O să vină și modalitatea cum analizezi o companie, așa și cum te uiți la ea, dar aici vreau să văd dacă datele sunt corecte, de exemplu la PEG ratio, probabil nu, sunt dereglate aici, dar o să vă anunț când sunt toate datele corecte. Fac toate astea pentru că la un moment dat o să avem un tool foarte mișto din toate datele astea pe care le vedeți voi aici. Bun, deci cam asta e vorba. Pe calendarul economic pe care îl găsiți și pe el tot aici, într-un singur loc, vedeți că a vorbit Jerome Powell, n-a zis mare lucru, a zis că e deschis la tăieri de dobânzi în viitor și la balance sheet care ar putea să urce, dar n-a zis mare lucru. Pentru că job openings au venit cât de cât ok, 692, 688, ISM Manufacturing PMI a venit și el destul de bine. Aici, speech-ul lui Trump la ora 4 dimineața, îl găsiți și pe el aici. Deci dacă vreți să aruncați un ochi cu ce urmează, acest calendar economic e ce vă trebuie. Avem, se poate observa pe data de 3 aprilie, avem non-farm payroll, s-a așteptat la 50.000 aici în prognoză și toată pe românește, știi, pe limba noastră românească. Unemployment rate-ul la 4,5 în așteptare. Nu cred că vom avea mari surprize. Cred că va lovi, nu cred că va fi negativ. Știți cum e? Una pe minus, una pe plus, una pe minus, urmează pe plus aici, cel mai probabil la non-farm payrolls pe martie. Bun, și cam atât în zona asta de aici. Vă puteți crea și portofoliu, desigur, aici aveți și profilul de risc. Toate astea din nou și la portofoliu o să fie unul super inteligent la un moment dat. Și o să vă dea idei, nu sfaturi financiare, dar idei despre cum vă puteți drămui portofoliu și multe alte lucruri în timp real, dar urmează și astea cu timpul. La update îl găsiți în fiecare luni, fac eforturi să le scriu, deci poate ar fi bine să le citiți astea, deoarece sunt destul de bune, îți dă un overview pe toată piața și poți să vezi ce se mai întâmplă aici. De exemplu, fertilizatorii și care sunt companiile interesante pe fertilizatori, dar și cum e piața și ce ar putea urma și zonele interesante de suport, rezistență, tranzacționare, tot. Găsiți în fiecare luni aici, da? Pulsul pieței. Dacă vreți să vă abonați la Patreon, acolo îl găsiți pe la Premium, desigur, și cu zone tranzacționale și mai explicit, într-un mod profesionist. Ambele sunt într-un mod foarte profesionist. Aveți și știrile aici, are și ele tot în timp destul de real, le găsiți aici, ok, tot în secțiunea de știri, ele vin și în range-urile astea de aici, de sus. Bun, și imediat o să intrăm și pe grafice. Imediat. Aveți și consultanță cu Daniel Niță și aveți și aici, dacă vă uitați, chestionar extins pentru profilul de aici pe cripto, urmează și pe acții. Bun, o să fim bombă pe următoarea zonă de bull aici, în față de cazurile precedente când aveam aproape nimic. Bun.
Și butonul de like dacă v-a plăcut live-ul până acum, îl găsiți aici, știi, ca la lăutari. Bam, dacă v-a plăcut, 10 lei pentru nu știu ce. Dacă aveți analize pe care vreți să vi le fac, acum super chat-uri, deoarece nu o să mai stăm mult pentru că 2 ore... Cum băi, 2 ore 50 de minute, 2 ore și 50 de minute. Vă vine să credeți așa ceva? 2 ore și 50 de minute? Bun, hai să intrăm pe niște grafice. Am niște analize aici. E un live complet. Nu-l găsiți pe internet așa ceva. Bun. Hai să uităm la Bitcoin, da? Aici. Bitcoin. Hai să vedem în prima fază cum a închis luna. A închis luna pe verde. Mai avem o candelă de genul ăsta aici pe Bitcoin vreodată în bottom? Dacă ne uităm aici, nu prea. Ai mai avut o candelă de genul ăsta. Să zici că e bottom, că e aici. Dacă te uiți aici, nu. Nu este. Dacă te uiți aici, nu este. Poate asta poți să zici, da? Ai avut week în jos, ăsta a fost week în sus. Un ciocănel aici, dar n-a închis extraordinar. Asta e destul de clar aici. Dacă te uiți la ultimul bottom de aici, n-a fost în sfera asta. A avut tot un week în zona de jos. Se poate vedea. Și zonele astea de aici la fel, pe ori mai avut o urcare. După ce ai pus câteva candele. Asta, nu, tot la fel week în jos, nu prea i-a avut, să zicem, subsol pe candele de genul ăla. Singura pe care poți să faci caz ar fi poate asta, dar nici asta, ăsta e un doji. Ăsta nu e neapărat un doji aici. Okay. Trebuie să fie pe aici închiderea ca să fie un doji. Deci o închidere ciudată, adică de lună care nu-ți confirmă un bottom aici. Bottom-ul ți-l confirmă cu un monthly peste 78.000. Ar putea să-ți confirme măcar un bottom mai macro aici. Ok, deoarece trebuie să-ți înglobeze candela asta. Asta e importantă pentru tauri în momentul de față și pe aici are și seller prețul mediu. Bun, se poate lua lichiditate de aici? Asta e întrebarea. Se poate, dar numai într-un scenariu în care bursa corectează înapoi la 6.200-6.000, Bitcoin ține nivelul ăsta și apoi bursa pică sub 6.000 să duce pe la 5.000. Atunci da, ai putea vedea și Bitcoin că ia lichiditate de pe aici, de prin zona asta. Cred că Bitcoin se face sub 50.000? Nu cred că Bitcoin se face sub 50.000. Maxim pe corecția asta înainte de un bounce mai mare pe vară va fi probabil fie week-ul ăsta de aici, ok, 60.000, fie închiderea zonei asta de week, fie week-urile astea de aici până în 56.000 și ulterior bounce, ok? Ulterior bounce destul de mare din range-ul ăsta. Nu cred că range-ul ăsta va pica instant cum vor urșii să te duci direct la 41.000 aici și de aici să te termină povestea pe bear market și de-abia apoi să te duci la all-time high. E prea simplu, ceva nu se leagă. Acum, în continuare mențin analiza data trecută. Și v-am stat atât timp cât Bitcoin ține 65.000, probabilitatea în continuare rămâne, dar ești într-o incertitudine mare și analizele ați văzut că nu prea mai dau rezultate având în vedere în ce certitudine ești aici. Da, mai bine le punem pe Trump aici și tranzacționăm după el. Okay. Dar în continuare asta trebuia deja să fie pe la 78.000 dacă nu aveam incertitudinea asta macro în momentul ăsta. Dar dacă Trump o termină, okay, dacă Trump o termină în vreo 2 săptămâni, ăsta ar mai putea sta aici în range-ul ăsta și ulterior pe aprilie final să facă mutarea în 78-80.000 nivelurile astea de aici pentru BTC. Și ăsta e cazul meu de bază în continuare în ceea ce înseamnă Bitcoin. Acum, mâine știm foarte bine că probabil va corecta. Până unde vom vedea? Țineți ochii pe nivelul de 67.4, țineți ochii pe nivelul de 65.8. Asta e nivelul în care buyerii intervin, după cum se poate vedea. Și asta ar putea să fie, să zicem, ce ai putea vedea în perioada viitoare de la Bitcoin. Acum, de ce am strategia că vom vedea asta? V-am zis, Sailor face rost de bani. Aici, STRC 100. Atâta timp cât e 100, poate, cum a făcut și aici, să facă rost de bani. Asta e una. Dar mai sunt și altele. Cum ar fi la analiză tehnică. Cum ar fi RSI-ul, care ți-a dat prima dată rejectare de aici, ți-a făcut un minim în urcare și acum destul de lejer ar putea veni în 40. Favorabil taurilor. Ai acest trend descendent aici pe care pare că o să-l spargi. O să vorbim și când am putea să ne așteptăm la o mutare în sfârșit de la Bitcoin. Dar din nou, ai trend descendent care de cele mai multe ori ai o spargere a lui mai devreme sau mai târziu. Cum ai avut și aici, de exemplu, în 2022 și ai avut o mutare în 2023. Te apropii destul de larg de mutarea respectivă. Stocasticul care din nou e aici, da, poate să stea, e un oscilator, la fel și RSI, poate să stea o perioadă în range-ul ăsta, cum a stat și aici, ok. Cum a stat și aici,
Dar din nou, te apropii de un nivel în care nu o să stea la infinit în range-ul ăsta până la un bounce mai mare. Din nou favorabil taurilor, ok. Aici. Bun, iar MACD-ul n-a mai făcut cross, a făcut cross aici în august, dar a mai făcut un cross pozitiv din aprilie 2025, un an de zile. Un an de zile și cross-ul va fi important, cum au fost și astea de aici, și astea de aici, și astea de aici, dar și astea de sus, ok? Din nou favorabil taurilor. Dar nu astea sunt cele mai importante. Cel mai important lucru favorabil taurilor și urșii trebuie să-și pună semnul de întrebare. De ce Bitcoin a mai făcut un nou minim aici de când a început războiul? Acțiunile au corectat. A corectat și aurul, au corectat toate. Bitcoin a mai făcut un nou minim aici. Asta mi se pare cel, să zicem, mai bun argument aici pentru ca Bitcoin, când se va termina conflictul, să spună un dildo în regiunile astea superioare de aici, ok? Dar de asta înclin bull și nu bear aici pe termen scurt. Acum, scurt median. Acum, pe termen median, știți foarte bine, de când a picat sub zona de 78.000, nu prea poți să fii taur la macro până când nu reia nivelul ăsta, dar eu aș zice că acum trebuie să reia 91-92. Nivelul, adică trebuie să închidă toată zona asta de inegalitate, ca să poți să te gândești că ăsta va face mutarea de aici, ăsta e fake out, și apoi va face mutarea asta, va face un nou all-time high peste nivelul ăsta de aici, din 140-150, va face asta după și va începe un trend lateral de vreo 5-7 ani aici, din range-ul ăsta, ok? Încă rămâne o bază posibilă aici pentru Bitcoin, dar nu neapărat în felul ăsta. Adică nu neapărat să te duci direct de aici la all-time high, ci mai rapid, poate la 107-110 și vedem după. Okay. Baza e că odată ce urci peste 80 de aici, se vor închide multe poziții de short, multe lichidări și poți să ai un rally mai sus decât piața se așteaptă, adică în zonele astea de aici de 92.000. Și apoi vom vedea dacă Bitcoin aici, odată ce vine mai și bursa poate corectează din nou, că vine nou șef la Fed, dacă bursa corectează sub 6.000 și Bitcoin face asta, ok? Atunci putem vorbi de un bottom. Întâi trebuie să vedem măcar un raliu mai sustenabil de la Bitcoin aici, ok? Și apoi vom vedea, dar ăsta e cazul de bottom pe care eu îl am în minte. O urcare aici, fie în vară, fie mai devreme, în regiunile astea. Bursa din nou corecție mai mare, iar cripto doar să retesteze low-urile, nu neapărat 57, poate 61, poate 62, să pune un dublu subsol macro aici în regiunea asta, poate un pic sub 60, habar n-am, și de-abia apoi să facă o urcare un pic mai largă, ok? Spre range-urile astea de aici. Cam asta ar fi ideea. E foarte posibil ca Bitcoin să se transforme într-un ETH. Ce înseamnă asta? Am mai vorbit despre această strategie și despre această teorie. Adică, ETH n-a mai făcut un all-time high sustenabil din 2021. Poți să faci următorul caz. Și un caz foarte bun pe care nu l-am văzut nicăieri. ETH se maturizează înaintea Bitcoin ca asset aici. De ce? Pentru că n-ai mai făcut un all-time high atât de mare aici, n-ai mai avut hype-ul acela, ci ai stat în ceea ce trebuia să stai, adică într-un range de genul ăsta din 2021 până în prezent în 2026. Range-ul fiind 4580 all-time high și range low la 1200. Ce ar însemna asta pentru BTC? Ar însemna următorul lucru, ca să vă fac o analiză mai clară. Ar însemna asta. Ar însemna că ăsta e high-ul, ar însemna că ăsta e posibil low de aici, poate să fie 56.000, ok? Și să oscilezi în următorii ani în range-ul ăsta. Ar fi un șoc? Nu! E o probabilitate destul de bună aici, adică să faci mutări de genul ăsta, apoi înapoi aici, apoi aici, apoi aici, asta, ok? Așa arată un asset matur, doamnelor, domnișoară și domnilor, ceea ce Bitcoin n-a făcut până acum. A avut toate reacțiile astea de aici, ok? De asta nu-s convins de ciclu de 4 ani aici, pe această urcare. Pentru că a avut deja, bam, a avut multe, iar dacă te uiți la aur, va veni o perioadă de genul ăsta. Întrebarea e, va fi acum sau întâi va face all-time high la 150.000 și de-abia apoi va începe ciopul din regiunea asta. Ambele pot fi reale, adică această urcare de aici poate să fie de fapt un pic mai sus, fake out și apoi din nou să te tranzacționezi în zonele de jos. Dar un range de genul ăsta nu e imposibil. Uite-l la ETH. Uite-l la ETH. Ce vi se pare așa imposibil să stea 4-5 ani în lateral? Nu e niciun fel de problemă. L-a făcut ETH aici. Ok.
Asta probabil vom vedea și de la Bitcoin și toți cei. De ce e probabil asta? De ce e probabil asta, chat? De ce e probabil asta? De ce e probabil o chestie de genul ăsta de aici? De ce? Păi ar înnoci și taurii și urșii. Exact. Exact. Urșii ar aștepta 40.000 n-ar veni, taurii ar aștepta 100-200.000 n-ar veni sau 150.000 n-ar veni. Ar fi asta. Nu vi se pare că asta ar trebui să se întâmple? Ok, aici, adică range de genul ăsta pentru BTC, iar într-un range de genul ăsta, desigur ai putea vedea altceva că performează, cum ar fi ETH, care deja și-a făcut range-ul aici. Dacă Bitcoin se îndreaptă spre all-time high, e posibil ca ETH să facă asta de aici, ok? Ceea ce n-a făcut în ciclul precedent, să facă un breakout real, după ce se maturizează. Range-ul ăsta de aici se numește maturizare. Bitcoin că n-a avut o maturizare de genul ăsta de aici. Și face mult sens ca Ether să maturizeze înainte, pentru că Ether e zona tehnologică din blockchain și asta se maturizează mai rapid aici. Iar urcările vor fi desigur violente peste zona de 5.000 odată ce va face breakout. Dar na, te gândeai că ETH va face asta aici? Și vom sta în asta aici? Nu! Așa probabil se va întâmpla și cu Bitcoin și eu spre asta merg în momentul de față. Merg spre o epuizare și a taurilor și a urșilor într-un range de genul ăsta, similar ca ETH. Și atunci da, ETH ar putea avea o performanță mai bună. Acum, ETH. Hai să ne uităm un pic la ETH. Aici. Bun, dacă ne uităm la poziția asta, range price. Deci aici ai avut așa o corecție mare de 94%, chiar un pic mai mult de 94%, da, 94,2% în 2018. Ai avut o a doua corecție aici, se poate observa de 68%, top to bottom, și ai avut încă o corecție aici de 64%, un pic mai mică. De fapt, e 68%. E cam aceeași. Da. Cam aceeași corecție. Okay. Cam aceeași corecție, dacă mă uit eu bine. Cam aceeași corecție. Dublă, se poate observa, da? Bun. Ați văzut în ciclu. Deci ai avut 3 corecții mari pe care le puteai cumpăra, dar desigur aici nu era ușor. Le-am cumpărat cu greu, desigur că nu era ușor să le cumperi. A făcut break-up peste regiune, s-a dus. Acum, hai să mergem în ciclul ăsta, să vedem ce s-a întâmplat aici pe ETH. Ai avut așa, ai avut minus 81% odată, deci mai puțin decât minus 94%. Și ai avut așa, ai avut top to bottom, deci topul ăsta, to bottom ăsta, că n-ai avut o reacție, asta nu poți să o pui. Ai avut 64%, similar cu ce ai avut aici, dar mai puțin, se poate observa. Și acum, a treia corecție, ai avut 64%. Băi, repet într-un fel ce a făcut aici la nivel de corecții. 3 corecții majore aici, 3 corecții majore aici, momentan, ok? Pentru ETH. Deci nu e nimic, e doar range-ul care e diferit, ok? Și e diferit, ok? De data asta pentru ETH se poate observa aici, în ceea ce înseamnă Ether. Acum, cum nu a fost nici ușor să le cumpere aici, nu e nici ușor să le cumpere aici, ok? În range-urile astea, pentru ETH. Dar ETH cumva vine mai rapid spre o terminare a range-ului decât o continuare a lui. Față de Bitcoin care poate să înceapă un range de data asta cum a început ETH. Și spre asta înclin, ok? În momentul de față. Iar Ether să facă în sfârșit breakout-ul aici. Odată ce Bitcoin se îndreaptă spre all-time high, Ethereum să se ducă peste all-time high în regiunea asta și apoi să înceapă un trend de genul ăsta, ok? În range-urile astea de aici, okay? Pentru ETH. Și spre asta înclin, o divergență în sfârșit între ETH și BTC pozitivă de data asta. Dacă te uiți la ETH BTC aici, ai o linie de trend grosolană aici pentru ETH BTC pe care probabil o va testa, dacă nu anul ăsta, anul viitor, 005. Sparge regiunea asta, putem vedea din nou all-time high. Cred că va face all-time high ETH versus Bitcoin, da. De asta în 40% ETH și în portofoliu. Voi vă puteți alege să dețineți ce vreți voi. Okay. Aici. Dacă ne uităm la non-logaritmic, arată și mai bine situația aici. Pentru că, hai să ștergem, că le refacem noi pe urmă. Ai o linie de trend din 2017. 2017, câți ani sunt? Faceți voi socoteala, câți ani sunt aici de trend descendent? Mulți ani. Dacă punem 10 ani ar fi 2027, deci 9 ani de zile de trend descendent aici.
dacă se poate observa destul de bine. Iar zona asta vine și la un breakout, se poate vedea, da? Destul de frumos aici. Acum, care e regiunea de breakout reală pentru ETH BTC? Păi un 0.4 aici la weekly, închidere din nou. Eu aș zice un 0.42 pe weekly dacă ți-l închide. Ok, aici. Ai putea vedea expansiune rapidă pentru ETH BTC după o perioadă lungă. Bă, da, e normal să vină după o așa perioadă lungă de timp dacă îți sparge regiunea asta de aici. Când ai avea un potențial breakout din range-ul ăsta, triunghiurile astea, undeva în octombrie 2026, unde toată lumea așteaptă bottom-ul. Toată lumea așteaptă bottom în octombrie 2027, dar e mai rapid să vină o urcare pentru ETH decât un bottom. Poate vine bottom pe Bitcoin, rămâne de văzut aici. Okay? Dar e real. E real. Dacă Bitcoin de aici se duce, de exemplu, la zona asta, dacă Bitcoin se duce, de exemplu, aici la 94.000, ok, care ar fi o urcare undeva la 36%, ceea ce pentru Bitcoin este nimic, deja nici nu mai sperăm că vin urcările alea. Atât de bearish am ajuns noi ca oameni în această piață. Okay. 36% ar fi undeva 2900, deci dacă ar egala-o. Dar la Ether, de obicei, ar putea să fie chiar dublă. Ok? Dublă ar fi un 74%. Deci ai putea vedea ETH peste un 3300 aici sau spre 3300 pe o mutare de genul respectiv. Dacă se menține traiectoria. Iar ETH BTC îți arată bine. Îți arată ca în cazurile precedente de corecție. Bam, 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 bam. Ok, un pic mai larg aici, dar îți arată bine. Acum, dominanța și ea ți intră în aceeași analiză. Chiar dacă se ține aici, vezi? Dacă se ține și te exasperează, la un moment dat va da. Își va da ortul popii. Înapoi în 54 și apoi în 47. Când nu o să mai fie nimeni în piață. Cel mai probabil. Dar ne întoarcem de pe un boschet. Stați fără grijă. De pe acolo de unde suntem. Bun, deci v-am zis toate argumentele de ce cred că Bitcoin va urca în perioada viitoare. Le mențin de vreo 2-3 săptămâni, dacă țineți bine minte. Ok, nu fac flip-flop cum fac unii pe internet, așa, numai ca să am eu dreptate. Bun, iar mențin și analiza pe Ether versus Bitcoin și că Ether pregătește coace. Ceva coace. Hai să ne uităm și la ETH, dacă tot am ajuns la aia, 3 ore și 8 minute aici. Bun. Hai să vedem ce coace. Bun, ce ar putea să coacă aici? Mergem pe ETH, VTC, nu Bitfinex. Hai să mergem pe Coinbase. Pe Coinbase ștergem tot graficul și ne uităm așa. Bun. Avem pe Coinbase 2600 rezistență, se poate vedea de ce aici. E nu normal un retest la regiunea asta. În prima fază era regiunea de 2336, 2382, 2400. Deja a testat range-ul ăsta de aici. Aici îți vine și zona de 100 EMA momentan. 200 moving average coboară la 3000. Când coboară sub 3000 e posibil retestul. Țineți cont când asta va ajunge undeva spre 2600, e posibil să vezi în sfârșit reacția, ok? Asta ar însemna final de aprilie, uite cum se suprapune aici destul de bine, final de aprilie cu un retest la 200 moving average care istoric, uite, e rejectat, da? La fel și la Bitcoin, că n-am făcut analiza asta, același lucru, când acest 200 moving average va pica spre 85.000, probabil vom avea un retest în sfârșit spre zona respectivă. Asta ar fi tot așa spre 20 aprilie, ok? Regiunea asta de aici. 200 moving average de obicei e retestat chiar și în zonele de bear, ok? După cum se poate vedea aici, ceea ce noi n-am făcut. De când a plecat octombrie de luni de zile, noi n-am testat 200 moving average, ok? Iar retestul se lasă așteptat, dar cred că va veni, ok? Și la ETH și la BTC. Bun. Cum a închis monthly-ul ETH aici, vă ziceam și mai devreme, 1, 2, 3, 4, 5, ETH 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și Bitcoin tot 6? 1, 2, 3, 4, 5 aici, 5 a avut Bitcoin un pic mai bine, pe asta în septembrie a închis-o mai bine decât Ether. A avut 6. Aici până și monthly zice că 55 EMA, 2400, 2600 unde vine 9 EMA și 2747. E în cărți aici pentru aprilie-mai în ceea ce înseamnă ETH.
Iar pe weekly, da, prima închidere pe weekly peste 2180 va fi triggerul. N-ai putut aici. Ar vedem săptămâna asta, dacă închide peste 2180, destul de bine pentru mutarea în sfârșit în zonele superioare. El ar fi un trigger, cum a fost de exemplu aici, candele bune, cum a fost de exemplu închiderea peste 2000 aici, ok? Aici s-a dus mult prea rapid, mult prea. Vom vedea că ai aceeași reacție și aici, cum am avut candela asta. Nu neapărat, nu cred că poate să fie maxim până în 2600. Dar și aici la fel, ai RSI-ul care e favorabil taurilor din range-urile astea, sparge SMA 14, ai spațiu de manevră, stocasticul e aici, bătut de soartă grav. E cumva overdue, așa se numește, overdue, așteptat prea larg, prea de mult timp un raliu mai sustenabil aici. Ai avut cross în octombrie, nimic de atunci decât corecție. Dacă ne uităm în cazul 2018, aici ai avut februarie, ok, februarie 2018, ai făcut cross în noiembrie 2018. Deci aici ai avut un an aici, destul de agresiv, dar nu atât de agresiv ca aici. Se poate vedea pe unde e histograma. Și aici ai avut octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie. Ai deja 7 luni. Okay? Ai deja 7 luni și ești destul de pe acolo, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Aici cât ai avut? Ai avut decembrie 2021, ai făcut cross undeva până aprilie. Decembrie, ianuarie, februarie, martie, aici 4 luni, dar ulterior te-ai dus până în iulie. Ok, deci din decembrie 2021 până în iulie 2022, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie. 7 luni ai avut aici, ok? Care se suprapune cu zona asta. Ai avut 7 luni aici, 7 luni aici și aici, aici nici măcar n-ai încercat un cross, atât de rău a fost. Ok. Deci din nou, e greu să fii bearish de aici, vă ziceam, dacă era să fiți bearish, era bine peste 100.000 și acolo era bine să fim bearish toți, ok, peste 100.000. Acolo era zona pentru Bitcoin și la ETH când era peste 3504. Aici deja mutarea s-a fumat, ok, și un bounce e probabil pe vine. Bun, dominanța am vorbit de ea. USDT.DC ne arată că, uite, 3 ore și 12 minute ne apucă miezul nopții, dar nici nu contează dacă ne apucă miezul nopții aici. Din nou favorabil pentru tauri cât de cât pe termen scurt, pentru că din nou ai rejectat 8.2 aici. Weekly-ul la fel, rejectează regiunea asta și pare că face o distribuție aici mai repede decât o acumulare. Vrei să vezi o închidere sub 7.4 pentru în sfârșit a vedea regiunea respectivă. Arată bearish din regiunea asta de aici din nou USDT.D. Bun, cam atâta zice. Others.D, altcoin-urile, în continuare moarte și vor mai reveni și el la un moment dat. Probabil da, pe timpul verii. Pe timpul verii probabil da. Pe Cupa Mondială vom vedea și ceva mișcări pe acolo. Others.D, slăbuț aici, dar își ține cât de cât trendul. Își ține trendul cât de cât. Bun, ce mai era aici? Vreau să văd dacă au fost ceva super chat-uri ca să nu mă înjure lumea. Imediat. Ăștia de la Bloomberg nu mai zic nimic relevant. Așteaptă discursul lui Trump de la 4 dimineața, pe care v-am zis cel mai probabil ce o să spună, că se retrage în 2-3 săptămâni, că NATO este rău, că va retrage suportul din NATO, că va retrage armele, că toate alea și posibil să mai pregătească un ultim atac până când se retrage, după cum ziceam și din primele minute în care Trump a atacat Iranul și tot lumea zicea că nu poate să iasă. Ba, poate, o să vedeți. Bun. Crezi că link mai are șanse la 60-80? Hai să facem link. Link USD. Link. Bun, linkul momentan ești într-o regiune macro aici de acumulare. Dacă ne uităm și la graficul ăsta care se poate observa aici, arată așa. Ai avut o reacție în range-ul ăsta și aici din nou ești în acumulare până în 5. 5 până în regiunea de 10 e range-ul în care poate ai vrea să fii dacă consider că ăsta se va întoarce prin regiunea asta. Păi și eu cred că da, cred că va mai avea o reacție aici. Dar după cum arată graficul ăsta poate să mai dureze aici ceva până când va avea reacția chiar până aici. Adică până range-urile astea să mai facă un spike de genul ăsta. Poți să te uiți la ceva ca XRP ca să ai o idee cât ar putea dura. Aici, vezi?
Pe ăsta îl dădeai mort, iar XRP din nou e un caz interesant. Iar XRP-ul, Link ar fi putut face asta și ar putea să fie un 2021 să urmeze asta până când vedem din nou o reacție de genul ăsta aici. Ok. Deci ăsta nu mai făcut all-time high din 2017, a făcut abia în 2025. Ok. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 8 ani. 8 ani de zile a luat ca să facă all-time high lui XRP aici din 2017, dar apoi a făcut 2. E posibil Link să fie o extindere a lui XRP la nivel de cum o să performeze și dacă ne întoarcem pe el aici, 7 ani din 2021 ar fi 2028 și uite 2028 se suprapune, ok? Cred că da, dar ideea e că nu știi neapărat când se va întâmpla, dar cele mai mari șanse sunt de mâine până în 2028 mai, ok? Cam asta ar fi ideea în ceea ce înseamnă Link. Dacă e să-l suprapui cu XRP și cred că e o suprapunere bună. La fel și XRP a avut niște încercări eșuate aici pe parcurs, dar nu înseamnă că a murit și ulterior a avut reacția asta care a dus la all-time high. Dacă ar face all-time high și ăsta ar fi undeva pe 70-80 regiunile astea de aici. Deci dacă vrei Link trebuie să te înhamezi cu răbdare aici, nu e mort, e bun pe utility, dar utility poate să dea rezultat un pic mai târziu, adică în vreo 2 ani, ok? De acum încolo. Când în 2 ani, dacă ăsta nu se întoarce peste 30 aici 2 ani, crede-mă că nu mai o să-l vrea nimeni și de-abia apoi după, la fel ca XRP-ul. Nu mai voia nimeni aici, țineți minte, da? Deci pe astea le puteți compara cu XRP. Nu voia nimeni XRP aici la 30 de cenți, foarte puțin. Sau aici, în zonele astea, pentru că era moartă piața, știi ce zic? Era moartă, nu știai dacă își mai revine. Dar aici era zona în care vrei să te gândești. Iar dacă faci aceeași analiză cu Link, din nou ești în aceea zonă în care aici, dacă îți place, ai răbdare, ești un Buffett, investitor, știi cât poți să-ți asumi ca risc, aici o faci, ok? În range-ul ăsta, de aici până în regiunea de 5, asta e range-ul tău. Și apoi culegi roadele care ar putea să fie mari. Dacă îți faci un preț mediu la 10 și se întoarce la 50, ai un 422%. Dacă se duce aici la 60, ai 500%. Dacă se duce la 70, ai un 600%, ok? De aici. Și așa. Adică ăsta ar fi gain-ul tău. Ok? Pe niște acumulări stabile, reale, clare. Deci da. Și asta o să vreau să fac. O să vreau să acumulez în continuare la Link regiunea asta, chiar dacă mai durează un pic. Eu am o probabilitate bună că ăsta va face ceva similar cu XRP. Poate chiar mai bine ca XRP. Pentru că ăsta chiar mai e utilizat la Oracles față de XRP. Iar ETH, dacă te uiți aici, a făcut deja all-time high, probabil mai bine ca Ripple. A făcut deja un all-time high aici. E o bestie diferită aici, ETH. Bun. Bun, Solana e slabă, dar încă mai mențin în Solana. Am intrat jos, am și vândut din ea, dar slabă. Deosebire de restul, slabă aici, dar și a avut. Uite, nici nu putem să ne uităm pe Binance, care week-ul ăsta te doar ochii. A și avut performanță, adică s-a dus aici la 293, a făcut all-time high, înțelegi? În range-ul ăsta, destul de bine. Iar aici, asta e zona de acumulare. Și asta va mai face? Probabil că da. Probabilitate destul de bună, dar range-ul tău de acumulare, dacă e să faci ca Link, ar fi aici. Aici ești în no man's land, ok? Pe no man's land pentru tine. Ai o mică zonă de suport aici, dar cam atât. Odată ce ți-a picat regiunea asta de 115, ești bear. Target 54 până în 31 pentru acumulare pe asta. Okay? Ca ulterior vom vedea, eu zic că mai atinge, dar ține cont că dacă atinge aici, din nou targetez 2029-2030 pentru o revenire în range-ul ăsta superior pentru Solana, okay? Dacă îl reacumulezi range-ul ăsta de aici. Dar ce poți dureze la Solana? La Solana slabă, iar Sol ETH, dacă te uiți la ea, uite la Solana ETH, na. Am mai vorbit, foarte bearish. Dacă aș avea mai multă Solana decât ETH în portofoliu, no. Uite-te aici. Okay. Sparge range-ul ăsta, ne vedem la 0016, unde probabil e de acumulat.
Deci nu, mai mult ETH în portofoliu, ETH coace ceva, aici nu știu ce naiba, coace, dar coace ceva, după cum se poate vedea. Și v-am mai zis la un moment dat, durerea mare, Bitcoin a performat și nimic altceva aproape. Acum durerea mare ar fi ETH să performeze singur și nimic altceva, inclusiv Bitcoin. N-ar fi o durere așa de frumoasă pentru unii și atât de dură pentru alții? Ar fi, da. Ar fi. Ar fi absolut. Bun, am ieșit la 280 de lire bucata. Foarte bine, felicitări, și nu am mai investit. Am luat la 50. Foarte bine. Acum, din nou sub 50, din punctul meu de vedere. Dacă ai răbdare, va veni. Când vreodată în bear market am avut raliu pe Bitcoin de 50% de la 60k la 90k. Este 50% creșterea. Păi hai să ne uităm aici. Când vreodată? Ia. Hai să vedem, să nu vedem, să vedem, să nu vedem, sau să nu mai vedem. Bun. Să vedem, să nu vedem, să vedem, să nu vedem. Asta nu era bear market sau ce era? Aici a pus 313%, asta ca să știi. Bear market s-a terminat aici, da, bea. Ăsta. Aici a avut ieșire din bear market. Hai să vedem aici cât a urcat. Aici a urcat 100%. Deci bear market, da, 2018. Când am mai văzut urcare de... Aici. Hai să vedem aici. 50% în bear market. Hai să vedem aici. 45%. Ok. Da, I rest my case. Hai să vedem aici dacă am mai avut... aici a avut 42% și aici a avut 40%. Momentan Bitcoin, ce bounce a avut aici? A avut un bounce de 20%. Păi bă, adică suntem și noi niște băieți, trebuie să facem și noi un bounce, înțelegi ce vreau să zic? Adică, na. 91.000, 50%. Ce ți se pare așa? Ce ți se pare așa? Ce visuri umede ai cu ETH? Nu. E pur și simplu așa se tranzacționează TEH-ul. Nu-s vise umede, ci am mai văzut asta și ne-am uitat la ele 15.000 de ani. Arătează ca o acțiune de TEH momentan după o bulă. Iar o să avem creșteri din vară în vară, din iarnă în iarnă și uite așa trece fără creșteri pe altcoinuri. Da, câteodată piețele financiare sunt mai dure un pic. Da, trebuie să-ți placă și procesul ăsta dacă vrei să ajungi la un moment dat. De ce e așa de slab Gold și nu intră banii în el să urce la ce? Păi nu intră nimic, după cum observi. Nu e doar Gold. Nu intră nimic, adică momentan. E doar Gold aici, care arată așa. Care arată așa. Știi? Adică, bă, nu știu unde se poate duce de aici. Având în vedere că a picat sub range-ul ăsta. Acum, dacă se va întoarce aici, voi vinde o mare parte din Gold, chiar și pe minus. E ok. E ok, domnule, să vin și pe minus. Că poziția nu e așa mare. Da, măcar dacă îmi recapăt 50% din investiție, sunt fericit pe Gold aici. Da, 6 dolari ar putea, poate chiar și 12 la un moment dat. Da, întâi trebuie să confirmăm și noi un bottom. Momentan nu ai o confirmare. Un bottom se confirmă cu candele mare de volum. Și cu un dildo pe monthly care s-ar închide la 6 de aici. Ți-ar confirma un bottom. Dar momentan nu. Momentan nu. Helium. Nu știu, am mai auzit de Helium de multă vreme. Închem live-ul imediat. Mai erau multe de vorbit, dar 3 ore și 24 de minute. Nici Dan Diaconescu nu vă mai face. Bun. Nici Rizea nu vă mai face. Bun. NT. Da, o dată ce a picat sub range-ul ăsta și l-a rejectat, cel mai probabil va urma un nou minim aici pentru el. Pentru HNT și cam atât. Vrei acum măcar să ai niște grafice care îți țin bottom-ul, de exemplu. Diferența între SUI, da, care arată așa, uite-te atent la acest grafic și ce vrei să cauți. Ți arată așa SUI, da? A avut niște corecții în trecut, destul de mari. Aici a avut minus 89%, aici a avut minus 78%, aici a avut minus 66%, dar în total a avut minus 89%, ok? Dar totuși trendul este up. E up momentan, atâta timp cât ține 37 de cenți sau, hai, 55, regiunea asta,
De aici e up trendul la macro. SUI, de exemplu, SEI, de exemplu, nu e. Nu e, pur și simplu nu e. E alt grafic. Ăsta e. Okay. Ăsta e. Deci ce ai vrea să ții? SUI sau SEI? SUI. Okay. SUI. Nu SEI. SEI arată așa și are o tendință spre zonele astea de minus 98%. SUI ai vrea să ții. Sau ai vrea să ții Hyperliquid. Așa. Care așa arată graficul. Nu e tot. Trebuie să-l găsim pe ăsta. Arată așa. Are minimul urcare. Ok. Sau FET. Care așa cum e el. Arată așa. Are o structură în urcare aici. Atâta timp cât ține range-ul ăsta. Și am mai făcut asta în trecut. Asta vrei să cauți. Ok. A luat minus 98% aici, la durul la bască. A luat minus 98% aici, la durul la bască. Și acum, sensibil, e minus 96%. Deci, nu e un wow pentru el. Dar arată că poate. Okay? Arată că poate. O Solana, dar Solana are probleme pentru că aici ar fi interesantă Solana. Da, minimul în urcare în range-urile astea de 32, 30, 25. Da. BNB... Și altele, care țin cât de cât. Da, fake-out urât, care te-ar putea duce înapoi aici, în range-ul ăsta, pentru BNB. Dar și altele. Da, asta e diferența. ARB n-arată ce trebuie, dar măcar ăsta are tendința că e primul lui ciclu, știi ce zic? Și asta a fost toată traiectoria prețului. Cum a fost și la altcoin-uri în început. Okay. Dar și ăsta poate să-ți performeze înapoi în range-urile astea de aici. Pentru că ăsta e new cât de cât. Și n-a avut ceva de genul ăsta. A avut doar asta. Okay. Am avut multe la început. Acum, Etena, dezamăgitor? Da, dezamăgitor se poate vedea. Pentru că s-a picat regiunea asta de aici. De aici portofoliu de risc. Dar asta probabil se va întoarce măcar în range-urile astea. De aici, da? N-a ținut bottom. Pengu? E bine sau nu? Bă, e bine. Minim în urcare, minim în urcare. Nu e aici, ok? Nu e aici. Îți ține cât de cât. Structura. Îți ține cât de cât o structură. Nu vinde toată lumea aici, ok? Asta vrei să cauți și asta vrei să-ți rebalancezi portofoliu. ETH 2150, binișor. Tao, FET, da. Tao, da, n-are timpul aici, Tao versus Fetch. Da, îți ține, dar n-are... Fetch măcar ai văzut, îți ține un ritm oarecare, știi la ce să te aștepți de la. Hai să mergem și pe Equities la final de program și v-am lăsat. Aici butonul de like, îi salut și pe cei din reluare. Aici, la DXY, da, dă înapoi din range-ul ăsta. Poate un 102 dacă ce tram ceva, dar în general se va transiționa mai jos cu timpul. Adică spre 89. 1-2 ani acolo, pe undeva. Criptomonede de urmărit Hyperliquid, îl aștept în continuare. Hyperliquid, 36 aici, pe Hyperliquid. Bun. Da, bearish, 32. Hai sub 32, poate au acolo cu ceva USDT și nu mai schimb din BNB. Și am făcut și o rimă, 31-32 aici. Da, interesant. Și apoi, desigur, dacă se duce mai jos, voi lua sub 21 până în 9. Asta ar fi zona, de fapt, reală pentru el de DCA, dar nu știm dacă se mai întoarce acolo. Bun, ce mai vedem aici? Asteru, am deja, dacă pică înapoi în 45 mai iau, dacă urcă peste 80 îl văd cum se duce, 1.08, 1.27, momentan nu. Pump și ăsta binișor, după cum vezi, asta ar fi o regiune relevantă, 1 cent, 0.01 de fapt, aici, pentru ăsta. Și cam atât. Hai să mergem și la Equities. H-Bar, Zilica și VET. H-Bar nu e chiar așa de rău față de Zilica și celelalte. Hedera mai ține aici un trend, după cum se poate observa. Vezi? Are și volume, are și ETF, apropo. Aici Hedera nu e rea. Care e regiunea macro pentru Hedera? Aici. Ai top-ul în range-ul ăsta, ai bottom-ul aici. Okay. Deci 004 ar fi pentru el, relevant de acumulare, până în 003 dacă îți place. Da? Bearish în continuare. Ești sub regiunea de bull. Ești în zona mai neutră, dar sub bull. Bull-ul e la 13 cenți.
Deci da, poți să faci ca și aici, dar nu e rău nici ăsta, ok? Are ceva aici. Hai să mai pot da Amazon, la ce preț crezi că ajunge și ce? Da. Amazon, am zis că ne uităm la două pe bursă, la Amazon, ok? Amazon care face un bounce bun aici, cei drept, dar nu ne entuziasmă mâncă. 178-168, la media mobilă de 200 m-ar interesa ăsta și sub. Ok, Amazon. Cred că Amazon nu va da drumul la motoare, nu cred că ăsta va intra în bear, ci în mare parte cred că maxim va face asta înainte de asta, ok? Și multora li se pare că ETH la 3 trilioane capitalizare este mult în 2 ani, 3 ani. Dar după ce o să vedeți niște capitalizări de 5, 7, 9, 10 trilioane la niște companii, nu o să mai pară așa de mult ETH la 2-3 trilioane, ok? Iar Amazonul, bine, poate să mai reacumuleze aici o perioadă și sperăm să o facă. Ulterior cred că va împinge bine spre 500 Bezos, ok? De aici. Dar aici aș vrea să intru, cum am intrat și la Tesla pe la 150, aș vrea și aici să prind măcar 168. Iar Microsoft, da, mă uit și la Microsoft și învățam și mai devreme, Microsoft de 13 ani. 13 ani n-am mai picat sub media mobilă de 200. Da, se poate observa, uite aici, media mobilă de 200. Ultima oară când a închis sub, nu când a atins-o, când a închis sub, da, a fost aici, în 2012. 2012, am zis 2013, da, uite, 2012 a fost. Aproape 2013, dacă te uiți că asta a fost ultima oară undeva pe aici. Da, 2013, ianuarie 2013, ok? Deci 13 ani. Deci 13 ani. Băi, imaginați-vă cum ar fi ETH 13 ani peste media mobilă de 200. Ar muri, mă, ăștia, ar muri. Bă, ar muri. Se poate întâmpla absolut. Dacă ETH face ce trebuie să facă calculatorul planetar, da. Dar ține cont că, uite, aici am mai avut, ăsta n-a picat din 89 până în 2000, deci vreo 11 ani, nu? N-a mai picat sub 200 moving average weekly, dar când a picat, se poate observa că a și stagnat din 2000, țineți-vă bine, până în 2013 ani. 13 ani de lateral, urmat de 13 ani peste media mobilă de 200. Nu e așa că e haios? A? Aici, cine voia, mă? Aici îl dădeam morți cu toții, îl îngropam. Băi, noi îngropam Amazonul aici, Microsoft-ul. Noi îl îngropam aici, mă. Bă, noi îl îngropam. Doamne ferește să fi cumpărat Microsoft la $40. Aici, în anii 2000, l-am fi îngropat. Îți dai seama, să făcut asta aici. Asta e la ETH. Cumpărai topul la ETH aici. Băi, îl îngropam, da dreptul. Îl făceam în toate felurile, că noi suntem români. Da? Deci aș făcea asta. Din 2000 până în 2007. 7 ani. 7 ani de asta. Vezi, mă? Asta zic. Ăștia, ciclu de 4 ani și astea, da. Au avut și astea, momentul lor. Dar pe urmă, maturizarea, cam așa arată maturizarea. 7 ani de lateral, un dip aici, poate îl face și ETH, eu știu, sub 1000, da seama. Ar fi fenomenal, dar nu cred. Ok? Și apoi, a mai făcut asta, deci după ce a făcut dipul ăsta, a zis că nu e suficient și a mai făcut din 2009 până în 2013. A zis că nu e suficient, 7 ani, a mai pus 4 aici. Zis, băi, mai punem 4 ani. Mai nenorocim. Și apoi a făcut asta. Și apoi s-a dus, păi și când s-a dus și a făcut breakout peste 58, păi nu s-a mai întors. Și uite aici, da? Așa aici ai, face breakout, las că se întoarce. Că tu erai obișnuit cu asta. Las că se întoarce aici, face breakout la 56. Se întoarce, corectează, știu eu. Ce corectează? A corectat în 56, în 49. Urmă s-a dus în 58, a corectat în 56, s-a dus în 65, a corectat în 63, s-a dus în 84, s-a dus în 114, a corectat în 91, urmă s-a dus în 119, a corectat în 136, apoi s-a dus în 227, a corectat în 201, apoi s-a dus în 348, a corectat în 221, așa. Okay. Deci când asset matur și în sfârșit face ce face și are profitabilitatea necesară și totul de partea ei și vine pe o chestie de utilitate, asta înseamnă utilitate. Nu mai înseamnă bear. Okay? Nu mai înseamnă bear bull, bear bull, bear bull. Înseamnă
Asta și înseamnă up only. Ok? Asta înseamnă. Și da, compar cu ETH pentru că are. Acum nu poți să compari unul la unul cu Microsoft pentru că n-ai revenue, n-ai la ce să te uiți neapărat în felul ăla. Dar poți să te uiți la același lucru, da? Aici. De asta de-abia a printat, băi, 200 moving average și îl îngropăm noi aici. Și te îngropari de serviciu. Îngropăm ETH. A picat sub 200, a stat aici sub 200 o perioadă, ok, în regiunea aia în care și Microsoft a performat similar, în range. În range, ok? În range. Apoi, desigur, când va sparge mulți, pullback, da? Și apoi, dă-i Doamne. Dă-i Doamne. Și aici, asta ar putea fi gen 3 ani, adică de asta. Nu doar un an, 3 luni, ci 3 ani. 3 ani până când ăsta va atinge de la 4500, de fapt, de la 5000 peste 5000 până la, nu știu, 23.000, de exemplu. Okay? 5 ani, ok, aici, până când va atinge în zona asta, fără un pullback real, decât mic. Cred că e destul de clar, ok? Cred că e destul de clar. Dar la Microsoft aici, băi, când va veni următorul altcoin season și ETH chiar va face breakout, va fi unul pe utilitate reală. Ăla va fi total diferit de ce am văzut până acum aici. Dacă ne uităm la Microsoft, da, e o regiune, e în continuare o regiune interesantă, mai ales 313. Aici, 313 e prima zonă care mă interesează. Aici, dar trebuie să închidă măcar sub 347 ca să zici, ok, știi ceva, s-a terminat. Ai niște red flag-uri, uite-le. Uite-le aici, da, în grafic. Ai niște selleri mai mari decât în cazurile precedente, aici, ok? Iar buyerii nu prea intervin cum au intervenit aici, în regiunile astea. Ai niște red flag-uri pentru a rejecta din 400, oricare în 400 aici, 407 și apoi mai jos, ok? La 313. 313 pe radar și apoi 291 până în 249. Depinde, da, dacă vrei pe termen lung poți să ieși și acum, Claudiu, știi? Adică dacă vrei pe termen lung, să zicem și la ETH, care e diferența între 2000 și 1000? 50%, dar dacă vrei pe termen lung, nu e diferența de mare. Aici ar fi 16% până în 313. Okay. Dacă vrei pe termen lung, faci un DCA de aici până în 220, cam aia e zona. Pentru el. Dar, nu știu, vom vedea că e fake out sau nu ăsta. Vom analiza. RSI-ul ți-ar putea spune că ar fi, măcar pe termen scurt, pentru că ești aici, în zona asta joasă, rău de tot. Un bounce va veni, acum vom vedea cât de sus. Cât de sus poate să sară. Păi, deci am făcut la analize azi. Kospi, uite că urcă, se deschide strâmtoarea Hormuz, le place la asiatici. Bun, Google bine, probabil înapoi la 313. NIO, păi, hai cu el. Hai, tată, împinge. NIO arată bine, da, a spart nivelul ăsta de trend descendent după o lungă perioadă. Arată bine, uite. A spart range-ul ăsta, ți l-a retestat, ar trebui să aibă o reacție aici. Aici, în mod normal, pe analiză tehnic, 14.5. 14.5, 23, ok. Arată bine, da. Hai cu ăsta să fie și ăsta pe profit și profit pe toate acțiunile. Și apoi sperăm în următorul ciclu să fie profit pe toate criptomonedele, că cu acțiunile am făcut treaba. Nasdaq 24.000 pentru Nasdaq. Ok, un bounce bun de la zona de suport 22.9 care era trasat aici. Ok, dar la rezistență. Mare atențione că e la rezistență aici. Nu cred că se va duce direct peste rezistența asta. Iar aici 55 mai bani că va da un bounce destul de frumos, da? Nu cred că de aici va rejecta din nou 24, un pic peste 24. La fel și S&P-ul, hai să vedem la S&P-ul. S&P-ul a testat 6300, dar era un pic mai jos, era 6267 pentru el. Am zis că o să țină, acum din nou, rezistență 6655. E foarte posibil să întoarcă aici dacă Trump face nefăcute. Urmă vom vedea, sau chiar un nou minim la 6200. Cu cât îl testează mai repede, cu atât avem clear in the zone. Aici pentru a testa din nou regiunile superioare pentru S&P. S&P-ul. Bun.
BTC-ul mai bine. BTC-ul mai bine, de asta. Respect. Bă, respect faptul că n-am mai făcut un nou minim. Cum trebuia să respect că n-am mai făcut un nou high pe știri bune, acum respect că n-am mai făcut un nou minim pe știri proaste. Coinbase, nimic relevant. Mă lasă vocea, domnilor. 3 ore 40 de minute, cred că e suficient. MSTR-ul. Slab în continuare, MicroStrategy, dar nu MicroStrategy ne interesează. Ăsta, da, de shortat în continuare pe bounce-uri mai mari. Mai ales, nu știu, 150, 169. Nu cred că și-a făcut încă Damblaua sub 100 aici. Cred că mai are de dat. STRC-ul e acum important. E bearish în continuare ăsta, ok. Ăsta, vezi, dacă dețineai pe ăsta din 2008, nu mai făcea all-time high până acum, de curând. Nu știu dacă l-a făcut nici aici, în 2026. Asta arată bine, dar aveți grijă la trade-urile de breakout. Arată bine, după cum se poate vedea, după nu știu câți ani de zile, în sfârșit da. Dar poate să aibă mai un pullback deep înainte de breakout-ul ăsta, o reacumulare din 2008. Circle slab, da, slab. Nu m-am încumetat aici, acest seller e unul destul de mare, această închidere e una foarte proastă aici. Ulterior cred că se va întoarce minim spre 78, dar e foarte posibil la 64. Sub 64 vorbim, poate intri mai devreme, dar nu sunt convins de bottom final aici pentru Circle încă. Dar țin sub o observație, commodities, grâu ar putea să fie un play, da, dacă se întoarce înapoi la 504. Brent-ul, v-am zis, shorteles, mai ales dacă intră în zonele astea. Trump nu-și permite, Trump nu-și permite petrolul peste regiunile astea. Se va întoarce la 80, ok? În câteva luni o să-l vedeți la 80, cel mai probabil, aici. Și va stagna probabil pe la 80, petrolul. Gazul natural, la fel, dacă se deschide strâmtoarea, îl vedeți la 2. Aici pare că asta arată bearish, după cum poți să observi. Dar poate să mai aibă un spike dacă Trump face un taco și apoi se răzgândește, poate să mai aibă încă o reacție aici, Brent-ul, poate, ultima. Da, de aici din nou, astea v-am zis. Play-urile astea vi le-am zis. Peste 110. Ați avut aici pe Brent. Okay? Ați avut 1, 2, 3. 3. Era aproape și asta. Era aproape, nu s-a dus. Bun. Super micro. Da, ziceam că poate închide gap-ul ăsta la 28, dar după cum vezi slăbuț. În continuare ar putea închide gap-ul la 28, dar ulterior se va tranzacționa spre 11, cred. Pentru că această corecție nu cred că se va termina aici. Orice bounce probabil ulterior se va vinde spre 11 și apoi vom vedea. Ia să vedem pe unde vin EMA-urile pe monthly. Da, 200 moving average pe monthly target. Când va ajunge pe la 11-12 probabil va duce acolo. În continuare bearish, dar probabil va mai avea niște bounce-uri de reacție de aici. Nu în range-urile astea să închidă niște gap-uri în prima fază. ETH este forță, cam tot este pe chain-ul lor. Da. Și Solana mai are, dar Solana are probleme de tokenomics acum. De blocări și multe alte nebuneli. De asta zic ETH play-ul. Bun. Și nimeni, ai văzut că nu mai e nimeni pe piață, deci, na. Bun, cam atât astăzi, cam atât. A zice suficient. Metale, aur și la rezistență, țineți cont de asta. Aici, în zonele astea, undeva spre 4800 la rezistență, la fel și argintul mai slab, da, și ăsta la rezistență. Iar treasury bonds-urile, US10-le, le vedem un pic, a corectat bine, dar acum pare că are un mic bounce. Vede ce face Trump mâine, da, nu știu, nu cred că... Când se apropie ați văzut că a făcut chicken out, a făcut taco când s-a dus US10-le spre 4,5. N-are voie peste zona asta pentru că recesiune majoră. Dar țineți ochii pe TLT, mai ales în 81 dacă se duce. TLT-ul ar fi interesant. Cam atât, le-am analizat pe toate. Numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul săptămâna viitoare. Dați-mi follow pe X Real Daniel Niță, pe TikTok, ați văzut, prinde bine și acolo. Am văzut că mulți acum sunt obișnuiți și cu shorturile, o să mai postez și din live-ul ăsta, așa, și poate mai și fac unele simple, direct la subiect, mai ales pe zonele astea de bear.
Pe Instagram, tot Real Daniel Niță mă găsiți, postez și acolo și desigur dacă sunteți pe YouTube puteți da subscribe dacă sunteți privitor nou aici, 3 ore 45 de minute pe acest live de 1 aprilie, începem săptămâna în forță, aveți linkurile în descriere, deal de la Bybit, aveți 25 de 100 de ce depuneți 100, puteți depune și în cripto, vă intrați și în tragere la sus pentru un iPhone 17, desigur aveți și NordVPN, reducere destul de mare tot în secțiunea de descriere și multe altele. Aici Patreon 50% reducere aveți cu codul TACO. Cu codul TACO, acțiuni pe eToro, găsiți aici tot în descriere, dashboard danielniță.ro îl găsiți acolo, foarte frumos, portofelul rece, aveți Trezor, Ledger, social media le găsiți aici, Instagram-ul, TikTok-ul, Telegram-ul, Discord-ul, intrați pe Discord, da, și tot aveți acolo, un like dacă v-a plăcut acest live și ne auzim în următorul. Stay safe, much love.